performance, and what I was happy to see compared to yesterday, what makes me happy with this match in particular, is that they were at the late game ready to push out of their compound to make sure they were securing that win. It was not just, oh, Circle was pushing teams our way, which is what I saw a lot yesterday. No, it's them being actually proactive from like phase 1 Circle, right, Hodgix? They knew it was going to go northwest to the late game, knowing we need to leave this position if we want to get the game, if we want to get all those eliminations. Like now, I really feel like they are comfortable in this lobby and they're just going to keep fragging out. So yeah, I'm sold now on the way they played this match. Dude, absolutely. I mean, that rotation was gorgeous. I mean, they recognized like, hey, of course we got to get to this island sooner than later. They had like 2 or 3 teams ahead of them. I think Marie Sejan was one of them in front of them, and they just drove right past them, got on that bridge, and was able to make it. And once they secured that compound, yeah, they did get zone blessed towards there, but to even get to that compound, right, it's so crazy. So, I mean, bigs ups for them, and for them to finish out the way they did. I mean, these guys are they're looking too good here, Jason. I kind of want to maybe turn our attention towards our team focus, because we're going to do it a couple times. We'll do the start of the show for you guys to kind of get an idea of who we're looking at throughout the day. Then we'll do it one more time here. Bine ați revenit. Iar nu stă asta. Mă, dacă îl dau eu mai în spate microfonul ăsta, să fie mai intens. Nu s-ar mai vedea colțul ăsta și n-ar mai veni microfonul până aici, și ar mai veni mai așa, ca să stai și el mai ca lumea. Altădată. Salut Mihăiță, salut Doriane, salut Noroferule. Ce faceți, bă, băjeți? Bă, îmi cer și eu scuze că am ratat iar primul meci. Vreți să fiu sincer cu voi? O să fiu sincer cu voi. Am dormit. Eu am văzut o chestie care nu știu cum s-a întâmplat, vă zic sincer. Haide mă, începe și meciul ăsta. Bam, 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 skip, frumos. Dă în calitate 1440p. Bun, aici ai noștri, stai aici, zona iar. Băi, zici că e meciul trecut, de fapt nu meciul trecut, a fost mai jos zona. Ba nu, tot așa a fost, Sanhul trecut mă refer. Pam, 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 pam. Stai așa că îi dăm skip, că ăla să lutează lumea, să mai bate lumea. Vreau să vă dau skip, să vă arăt o chestie, ceea ce eu n-am înțeles-o. Uitați-vă, spre exemplu, în momentul ăsta. Sunt câți player sunt aici? Că stau foarte bine în zonă. O echipă pe aici, două echipe aici, două care să bată aici, două care să bată aici. Ăștia care ar trebui să intre. Da? Deci ar trebui din 14 echipe câte mai sunt aici. 1, 2, 3, hai 3, 4 să fie direct eliminate. Uitați-vă zonă pe Twist. Twist-ul, full squad. Ne uităm aici jos. Twist, full squad cu 2 kill-uri deja. Zic bine, da, zic bine. O chestie pe care eu n-am înțeles-o și încă o dată vă salut și bine ați revenit, boys. Să vedem și meciurile de astăzi dacă ștergem PUBG-ul sau nu. Aici au venit Vampires în spatele celor de la MSJ. Au și în dreapta squad. Uite, deja 13 echipe. O să terminat Spirit-ul, Bro și DMR-ul. Ok. Haide mă, încă o leacă. În continuare, uitați aici, bestială zona. În continuare, zona extraordinară pentru ei. Da? Ce mai vrei mai mult de la zona asta? Major Pride-ul, mamă, de centrul zonei mâncava și gura voastră. Încă o echipă eliminată, cred că RSG-ul. Ok. Hai să bate DORIIN-ul cu Alpha 7. Ok. Ăla n-are nicio șansă să mai iasă viu de acolo. Din nou zona, mă rog, zona e aproape de ei, doar cu BTR-ul să zici că le pun probleme, atât. Pam, pam, pam. O leacă de skip. Oh, frumos picul ăsta. Bă, dar stați ne adunăm numai cum mă vedeți de fraier, mă, că am zis că, bă, mă trezesc mai devreme. Salvez din fazele după live-ul de ieri și alaltă ieri, că am niște faze frumoase de salvat.
Ocupă dracu. No, salut, Lost, salut. Uite, din nou, top 8. Da, top 8. Twist-ul full squad. Ne uităm aici, top 8, Twist full squad. Nu mai da mai erou, stați așa. Oh, ce fac mă furii, mă? Uite mă, aici se bate Twist-ul cu BTR-ul. In this lobby and on the north side, BTR finally having to descend from the high ground and it's going well to start. Zaxi puts a second limb up on the board, doesn't have time to. N-a apucat să tragă, fiți atent, n-a apucat să tragă rob de aici. Zaxi puts a second limb up on the Vestul a board, bătut de doesn't sus. have time to recontrol. Aici. Asta nu înțelegeam eu, frate. Salut, Vale, salut. Nu înțelegeam. Băi, cum din full squad, într-o zonă, nu pot să zic bună, într-o zonă decentă, băi, leșinați instant, mă, frate, mă. Și după aia mi se pare că Major Pride-ul luaseră win. Să mai bătea aici de RedX-ul. Da, Major Pride-ul win. Am vrut să dau așa pe repede înainte, că știam că începe și meciul următor. That is true. I think that's going to be the general opinion, other than if you're a die-hard Major Pride. Nici mie, bă, Lostule, bă, nu, ceva nu se leagă, frate, ceva nu... To be fair, they do, kind of. Oh, look at this, another southwest circle. Oh, goodness me. Arată zona asta, mă, Are we going to quarry again? Let's see. Can Nomi stay alive? Hai, Dorine. Let's go, bro. Hai, frate. Bă, ne mândri, mă. Că joci cu player top. Dar nu știu ce e cu ei, nu știu ce s-a... Uite la ultima fază de match. Nu vedeți lor Major Pride-ul. Bă, pe asta e important, frate, asta e important. Dacă prinzi un noroc de ăsta, frate, dacă prinzi un noroc de ăsta, s-a terminat. Mai ales într-un PMGC. Te califici în finală, ban. Yeah, they're just dropping over the way. Okay, a little bit further away than I thought. Hang on a minute, inactive. Might be quite far away, but you got a 4x. A little bit easier. Not going to be able to hit any of those shots though, and can allow him to descend. Mai stai un pic afară să-ți dea vreun pic. Grass touched. Nu știu ce crede că făcea. Look to grab some guns, grab some weapons. Maybe go in for a fight. De așa că nu știu la ce se referă cu ultima fază. Tu zici la ultima fază din meci trecut pe Sanhok sau la care te referi? Băi, și nu uitați, mai apăsați și voi butonul ăsta de like. Băi, asta e să pun și un story. Hai repede un story aici. Could be done, especially in. I would say it's even more. Esports for good back posture, considering you are looking down at your phone a lot of times. So you guys are. Dacă eu uit, trebuie să mă uit în partea asta altă aici. We know it's a great game. I feel like I feel like, you know, the claw should be in the hands, not in the spine, right? Yeah. You don't want to be clawing the spine. You don't want to be shrimping up. No one wants to shrimp. Don't be shrimping, guys. Not good. That's what all the kids are doing on block these days. They're all shrimping. Și acum să pune repede story-ul. Shrimping. Oh. Hate those guys. I used to shrimp. But now you lost to curly fry. Oh. Don't do it no more. Good times. Maybe a little bit. Your shrimp days. Yeah. To catch myself. Yeah. It's all in the chair. I'm back to the Good past. chair. Great investment. Yeah, I do have. Mi-a rămas și story-ul de ieri. I think it's too small for me. Or are you too big for it? Yeah, I think. Ce față de șina ta? Aia este. N-am luat link-ul de la live. I think the fault it does lie with my genetics, personally. Yeah, you specifically. De persoane de remeșanțe. Băi, nici eu, de asta zic, că am mai zis și ieri și eu eram tot unul din aia. Drank way too much milk. Care nu prea le-ar fi dat șanse la Major Pride, dar să le nu se iau ei după... Alpha 7, they were not drinking their milk last match. They got cut out. Ceva le merge lor, ceva le merge lor. Îi ajută că, uite, au fost turnee. Au fost turnee, nu știu cum să zic. În care pur și simplu zonele și drop spot-ul și astea îi ajutau foarte mult, mă rog, ajutau anumite echipe, știi? Poate așa e și acum, poate așa e și acum, îi ajută foarte mult. Hai că o să ne uităm.
Hai, să pus tot termin cu story ăsta aici. Unde dădeam link, ne-am URL-ul, PMGC, live, ziua 2. Salut hops out and gets away. Elementrix trying to go back on in. The DP doesn't actually take shots. They're more concerned with staying alive as 3. They don't want to overexpose. They don't know where the rest of MSJ are, although they are far up in the north. The hasn't come through for them just yet. It's a dangerous game to go for the spray downs when you don't know where that backup could come from. You could immediately get taken down, and then all of a sudden it's just Becker left for Major Pride because they are only 3 players after that early pick from BTR. Așa, gata, s-a postat. Mai las un pic să posteze 100%. Eu mă gândeam că au avut și o zi bună, dar văd că au început bine și azi. Da, mă, frate, mă rog, și astăzi au avut o zi bună, că au intrat acolo zoră, au luat centru casele alea și s-a terminat, ești nebun? Au luat centru casele alea acolo, nu i-a deranjat nimeni, n-am apucat să văd finalul, sincer. Poate ne uităm după ăsta. Băi, știi ce a rămas surprins tare, mă? Că până să pornesc live-ul mi-a apărut... E așa că să bat ăștia spiritul cu... Păi, Dorin, no, Lord, finish. Dorin, finish. Seemingly going all the way over to Primel. Nu înțeleg mâncavă și brava asta. But everybody wants to group up around the northwest side of Quarry. They want to get ahead of that, and that is forcing teams together in a way that feels a little bit unnatural for a stage 1 circle. Nu înțeleg, fratele meu. I know they're saying sticking to the plan at the moment, but the plan's not working. And the reason it's not working is because we have a real heavy central lobby at the moment. I think we've seen central lobbies in the past. Does he grab it? He should do in the future. It's not too many more shots he'll need onto Robs here. That should be a clean finish onto Twisted Mind. But yeah, we have seen central lobbies in the past, but nothing central lobby at the moment. I think we've seen central lobbies in the past. Does he grab it? He should do in the future. It's not too many more shots he'll need onto Robs here. Ce să mai facă, mă, frate? Taking the central position. Să dăm și noi speed la... possible from that angle, sadly. You're replacing something more along the lines of what Luke's and White is doing, which is coming in much later. Or even DXA, I think I'd like DXA's approach on these... Ce se întâmplă, mă? Bă, ce se întâmplă, fratele meu? Că eu... Să mor dacă înțeleg, mă. Unde intră? De ce să bat? Să alea acum? De ce nu câștigă dacă să bat? Major Pride trying to claw some points back on this game after losing one of their players early. They managed to get all 3 of the N-ai voie, mă. MSJ. West continues to just pack in so. Stai că se bate acum Major Pride. Uite, se bate la egal. Major Pride-ul cu Vampires-ul. Vampires-ul care au jucat atâtea turnee de-astea LAN internaționale și mă refer puternice, nu? Deci Vampires-ul a rămas și în 2 oameni. Bă, dar sunt ambițioși, vin aproape, a venit Becca ăsta lângă el aici. I think that they're concerned about da, are nebunul ăsta 8 nade-uri să moară. Instead of trying to push down to 2 Vampires down. Salut, Rares. Ziceți voi, mă, să repersoata de el. Bă, poate nu, mă, măcar vreau să văd un win de la. Deja gata, mi-au gândul în ritmul ăsta, ne luăm gândul la top 3, dar măcar top 11, frate. Măcar top 11 trebuie să prindă. Fie un top 11 frumos, ca să prindă măcar să intre în Let's Chance. În Let's Chance nu o să... Și acolo o să fie greu, că toate echipele sunt bune aici, frate, toate echipele sunt bune. Adică, uite, hai să zicem că noi zicem de ei că sunt extraordinar de buni și sunt pe ultimul loc, dar și DMR-ul e echipă foarte bună, au și jucători extraordinar de buni. De Hora nu prea știu eu să zicem așa, de și toți jucătorii individuali, dar Zeus, Bro, toate sunt campioane pe regiunile pe unde au jucat ei. Bravo, mă! Pam, pam. And that will be 3 points picked up. A nice little turn
for Harame, bro, but they couldn't find the shots. It looked like it was Cu open 10 urcă season în on top. the Băi, website, clar, but they dar managed ar face undeva la 35 de puncte care îi duce aproape, dar e greu să faci win-ul ăla, frate. E greu să faci win-ul ăsta. Uite și ce să omoară nenorociți. Păi stați așa 2 secunde. Revin într-un minut. Nu suport tricoul ăsta, pe mine, frate. Nu știu unde dracu l-am găsit. Awesome that they were able to get that res off in time, and he stood his ground even with the low HP he had. And even more spectacular is the fact that they get out of this fight with 4 players, which is a true test of resilience for a team like Muerte down towards his south side, considering that they were coming in from the far east, John. They've made a long rotate around to this location. As have a lot of other teams. I mean, Vampire bore the brunt of it. I mean, it's kind of the same idea as what happened to Team Spirit back in Sandhawk, right? It's just a lot of teams moving into your immediate rotational paths, and you just lose so much because of it. Fortunately, it's not a river crossing. It's not as exposed as Vampire, which means that they're able to hide away with 2. But it's that same sort of punishment. As they try and leave Primorsk, they just get scooped out, and there's 2 of their players now left standing, and they're surrounded by Major Pride, by De Muerte, and RSG across the road. It's a strange circle in terms of the landmass that's still here. You have a lot of open space off towards that eastern side, but you have the fielded area that kind of cuts through. You can see it here with the circle heading up towards that north. You've got the fielded area that cuts through on that western side. You've got the plateau on towards the north, and you've got the swamps down towards the south. So a lot of really odd areas to play, a lot of flat ground. So vă fac un rezumat cu ce s-a întâmplat. M-am dus să schimb tricou, frate. Bă, ultimele, din 90% să zicem așa, din ultimele tricouri pe care le-am luat, bă, le-am luat numai de alea mari, frate, numai de alea largi. Și am vreo, mai am câteva tricouri așa mai vechi. Bă, de alea, dar nu știu, nu neapărat mai mulate, mai normale, mai slim. Bă, nu le mai suport, frate, nu le mai suport. Stau așa un pic și să strâng aici, nu că am eu umeri, că-s gras un pic. Așa, când să strâng pe aici, It looks good, but it just goes a little bit long. Doesn't take the damage from it. Steps out, and the shotgun lands. That's Major Pride down and out. Our top 2 teams. Uite, și Major Pride a eliminat. Alpha 7 în 2 oameni, Vampire sunt 2 oameni. Oh, și vezi push acum de la MSJ la Alpha 7. Minus 1 și trebuie să mai fie încă unul. What is a very diminished team here on Alpha 7 with just 1 player left remaining. Carrillo, though, no slouch, not a player to be trifled with. Erin, the third party from Zeus. Alpha 7 now. O, stai că primesc damage în spate. For Carrillo on the inside, J-Suk. E șansa lui, mă. E șansa lui Carrillo, parcă a rămas. Era șansa lui, dar de ce s-a blocat așa? Aia, n-are treabă, mă, Rareș, mă, că toți joacă pe aceleași telefoane, frate, te înveți, au jucat și în PMSL Final, s-au jucat cu ele, adică nu e prima dată când pun telefoanele astea în mână. Nu, asta nu e scuză cu telefonul. Bă, să șterg și eu telefonul, frate, pe nebunile. Păi da, au jucat la PMSL cu el și s-au descurcat bine acolo. Nu mai e vorba de telefon, e vorba de tot, de rotații, de ce decizii iau, cum să bat, cum alea. Bă, partea bună e că, uite, știu, primele 3 echipe eliminate și uite, mă, erau primele 3 echipe eliminate și făceau și un cu 10 kill-uri. Ar fi făcut undeva la vreo 35 de puncte și ar fi ajuns lejer până topul ăsta pe aici. Că și ăștia mai fac câteva puncte, știi? Și după aia încă un meci din 35 mai făceai încă un win cu 10 și făceai 55 și că era 2 meciuri îți reveneai. De asta zic că încă nu e imposibil. Încă mai sunt șanse o grămadă, dar șansele astea o să ne crească și nu așa, nu știu cum să zic, interesul, habar n-am. La primul win, când o să apară primul win și un meci de la mai un top 3, 4 cu niște kill-uri, cu de-alea. That is a big shift away from this east side, though. And DXavier may have to relinquish that control. The south side looking still ever more. Nu contează, mă, Rare, și-au jucat, asta nu-i scuză. Și dacă jucau direct aici. That's likely the only thing that they'll be able to pick up going forward. Federalis, once again,
Bă, BTR-ul sunt surprins de ei, au joacă binișor. Nu mai e BTR-ul ăla de era înainte, cu Zuxi, Luxi, cum îi zicea lui ăla, mă, Ryzen și Microboy. Dar, bă, i-a ridicat și organizația, dar și playerii au ridicat organizația, bă, frate, bă. La început, acum ani buni. Doamne, ce-mi plăcea să mă mai uit. Poate sunteți pe aici 1-2 oameni mai vechi. Eu, costumul meu preferat, să zicem așa, era Vampire set-ul, da? Dar de ce era costumul meu preferat Vampire set-ul? Pentru că îi vedeam, a fost un Star Challenge. Bă, de mult, 2019, ceva de genul. A fost un, sau 2018-19, a fost un Star Challenge. Și am văzut costumul ăsta undeva pe la ăștia din BTR sau ceva de genul, așa mi-aduc aminte acum. Băi, și de atunci am zis, mă, trebuie neapărat să fac rost de costumul ăla. A apărut prima dată și nu l-am luat. Nu l-am luat prima dată. Și l-am luat abia a doua oară când a apărut și costumul ăsta cu Vampire-ul și cu casca Inferno. Costumul ăla de l-a băgat acum iarăși. Ăla de sare după drop-ul ăla, nu știu numele sincer. We'll see what happens going into the future, but I imagine there will be more crashes to come. Yo, te salut, George. Ce faci, bro? Bine sănătos? And over by Quarry, teams are looking to dig themselves out of their positions here. Oh, ce poziție are nebunul ăla, mă, de Vitino. Glut, but Demuerte have found themselves sort of paralyzed into this position. Un nade ăla. Ăsta i-a dat info, mă, ăsta i-a dat info unde să dea nade-ul. Seems like now they're looking for this fight. Though makes it a little bit easier for them as Nilzada gets taken down almost immediately. And maybe Demuerte have another opportunity to make something work here. 3 of their players alive, and Eugene is resible here for Tresley. The nade's going to come through for Loops, but not quite este așa, stând... Pretty much for Loops at the moment, it's time-based. It's time-based for them because... Mai e unul care aruncă nade-ul după aici, mai în dreapta. Mă bucur, frate, mă bucur pentru tine. Cum e viața fără PUBG, bro? Că știu că nu te mai joci. Cum e fără PUBG, competitiv, fără... Alea, ți-ai găsit și tu o prietenă, ceva, sau... Ăsta era planul, ce îmi ziceau băieții. Dacă sunt... Bă, da, dar probabil știu că, uite, și la ultimul turneu, la fel, juca numai unul și ălaltul intra numai din când în când. Cam așa. We may have over-egged the pudding there. Cum mai ăsta genefos? Nu mai știu pe unde joacă ăla, Ryzen. Ăla mai plăcea, doamne, cel mai urmăream pe Ryzen ăla. Palac joacă la PMGC. Palac ăla joacă cu I8 ăla acolo. Era cripto. Acolo era. Not too polite, but BTR will take the points if they can get them. Satar goes down. Nu mai bine fără. De ce, mă, frate, mă? De ce zici tu treaba asta? Adică vrei să spui că, uite, băieții ăștia care se bat aici nu sunt fericiți ei, nu le e mai bine? Jong finds Nenevete, that is along the way, and will find the flush as well, which is big. In the meantime, it's Lux versus Demuerte. It's a 4v2, it's a top fight. In he goes, not going to quite find the connection there. BTR having a real tough time. I think DXavier may have just swept that fight over on the northeast side. Indeed, down go BTR. It's a really nice approach for DXavier. That blue zone not being a factor. Tresley on the off angle as we hop back over to this fight between Demuerte and Loops on the south side. Steps in, gets one, the shutdown is there, and Loops are just being taken down one by one. The death march of Demuerte. Able to do a lot of damage and it will be the end of it. Bă, am vrut să zic ceva, dar nu știu de ce n-am. Bă, pornesc chestii, le întrerup, bă, nu știu ce. Când am dat, până să dau drumul la live-ul ăsta și să apăs pe live, mi-a apărut un clip acolo. De vreo 5 minute de la Effect din Team Spirit. Bă, clipul avea 400 de mii de vizualizări, frate. Un frag movie, un ceva, clutch, 1v7, nu știu ce nu mi-a pus eu. Bă, 400k vizualizări. Păi, băiatule, lasă o naibii de treabă. 10.000 de like-uri, adică bravo lui.
Sare mașina aia în aer. Inco still struggling against a solo who is very exposed from this western edge. I'm surprised that Hyunbin and DRX have not taken shots out this way. Foarte bine, foarte bine. O să vă urmăresc cu interes. Come DXavier, they're sailing straight for Hyunbin's position. DRX, their duo, may be under pressure now, and immediately they're just going to get rolled on in. Până să bat băieții ăștia repede. Torn to bits there. DXavier making quite a bold push actually. DRX going out, they will take control of that spot. Very central position as well. And this is an interesting spot to finish things up with that high ground that kind of Mamă, dar am pus-o să da dracu. Că nu pot să mai ridic de jos. I think DXavier have a great chance in this game, and it's one thing that DXavier has always been very good at is controlling large amount of spaces, open spaces at that. Their compound play is good, but I would say their open land play is even better. Zeus still taking shots though, it's traded back and forth. Maniac moved forwards, he is isolated from the rest of Zeus. Jaesuk solo. Beți apă, frate. Beți apă. See if he can get the job done here as he's up to the wall of the shack. Unde-i papata să-mi zic? Că minim 2 litri de apă pe zi, frate. Stepping out fast enough, but out he goes and just about able to get the second shot. Mai 8 echipe. Vedeți ce lejer așa. Mai e DX-ul care, bă, băiatul, deci DX-ul e pe locul 3. A urcat pe 3, deci a urcat peste Alpha 7. Și au și 6 kill-uri și sunt și full squad. Won't get the insta-gip on that. That's sad. I mean, Jaesuk definitely has impressed me as one of the best fraggers on side for Mirin Sejong. Is this a... Yeah, this is a full reset for DXavier, luckily. And the circle does go down their way. Really strong little dip here, and they have actually pushed up ahead of Alpha 7. Zona e decentă și pentru ei. Dar depinde unde revin. Look at that, they are very, very close and primed to overtake them. Aaron again, good shots. I mean, Zeus is not a bad team. I think they're finding their footing inside this lobby. They came from PMSL EMEA as a relative unknown, right? And did put to shame quite a few veteran squads in terms of the skill and the performance that they were able to provide in those finals. Sau ceva? Poate la a whole different beast to tackle coming over towards an international care sunt 2 player, dar nu știu unde sunt. Isn't any feeder teams to go off the back of, and it's not always going to be just positioning based. Că a văzut cu mini sau ceva, că se uită ăsta Lightning ăla. I think the lucky thing, and I always say this, and if you've listened to mine and John's commentary for a long time, you'll Băi, părere boys de costumul ăsta nou de l-au băgat, cu berilul nou, cu emote, cu toate, cu fundal, cu toate cele. Păreri? Yeah, absolutely. It's been great to see his ascendancy. Last season, he's a rookie running through and actually give it a really good go here in Group Yellow. I think it's very, very impressive, even though right now they're forced tables up. Still it takes is one big game up and back in that conversation pretty quickly. See if they can find a little juice out of this game here. Materiale pe lună. Dacă le lua pe alea săptămânale, că sunt câte 2. The big thing about the moment is it's 4 match days, right? It's not only 3 though. A little spread here. Some mistakes in those first couple bring it back around, but ai o părere super bună, mă bucur. Bă, e frumos, n-ai ce să zici. Da, uite, știi care e faza? Trebuie să... La fiecare costum de ăsta, nu? Trebuie să zici, bă, ce-ți place? Uite, spre exemplu, la penultimul, ăla roșu, cu casca aia de lup, ce naiba. Nu-mi trebuie, sincer să fiu, nu-mi trebuie costumul. Nici casca nu cred că îmi trebuie neapărat. În schimb, uite, ce-ar fi frumos de acolo să iei. AOG-ul, băi, frumos rău de tot. AOG-ul ăla e frumos rău de tot. Și hit efectul e demențial de la AOG-ul ăla. Ghiozdanul e fain rău și ăla. E frumos rău tare și Ghiozdanul ăla. Altceva ce ar mai fi așa? Că nu știu. But now so many more angles have been opened up around the map. It's not as easy for Zeus to take these shots without those sightlines being seen. Vampires have been going on with 2 for quite a while, John, and they've been doing honestly quite good work with it. They've
taken down more and more players, and now God, the final play here for RSG. Bă, dar parcă nu te uiți la fel, bă, parcă nu te uiți la fel, mă, când nu ai pe Dorin, mă, but this is still a good position to play off the back of. Știu, au prins ăștia din Hora, Zeus, DMR, Ico, RSG, cu toți care erau de la jumătate în jos, au prins finalul. Și au și kill-uri, uite, DMR-ul are 8 kill-uri, 2 la Ico, 4 la RSG. Very difficult fight for Zeus to be able to control with Aura on that flank, able to get these res off as well. Sure, they're ahead, but they've lost that outpost, and it's going to make things so hard for the backline of Zeus, and DXavier can just continue to put nades down. It depends how much they have left. I think that they weren't able to get through too many fights in terms of the death crates. Vampire's main goal right now is to take down God, because it's getting tough dealing with these angles on the side as well as dacă îl scoate ăștia din Vampire și păcat, within the midst. Deja top 6. So they're going to go for a 2v1 push, fully stimming up Deja top 6. Și n-a dat nici damage. Dar l-a prins. Păi joacă, frate, se joacă SBC pe ca ăsta 2 ani. L-am jucat și eu ieri, frate, l-am jucat și eu ieri în câteva meciuri de alea de la Ultimate. Bă, sunt prea bune, frate, nu ai ce să faci cu M4 în close, cu ce ai avea M4 MP. Dacă ăla trage bine pe shotgun, n-ai ce să-i faci, frate. Opportunities for him to make a step up here. Dă două, ce două bucăți, mă, una-i de ajuns, a dat un S12 sau un DBS, sau chiar și un shotgun de la cu 5, de la cu 5. Good shots from Inco though, inactive finding Lamborghini. A really important pickup as well. Paragin is down, DXavier, they're on 2 players now, and they are splitting their focus. Eren stepping wide, but back into a nade. Down, it's up to Rita now for DXavier, but there is an opportunity. 2 players for DXavier. Eren is down, and the blue zone is pushing, but I think behind that tree, he may have some cover. Inco is such a major factor in this position, as Levi's picks up another player, and it's Zeus going to start to crumble here. DXavier trying to stand the test, but Inco may have just been able to find the opening they were looking for. Spray down across the way, Aura are suffering as well, and Inco have command here. Mie îmi pare, într-un fel îmi pare rău că au băgat chestia aia, că poți să iei foarte ușor costume și vechi și faine, dar na, într-un fel trebuie să le și bage să le mai iau oamenii. Rămâneau numai câțiva player cu ele. Așa că ai de-ales, că ai costume frumoase acolo. You're really wondering when they're going to make a full commit over towards the position. I think they're still really worried about these off angles. Levi knows the play behind. It has just been slow here. I mean, they have had good control, but when is that push going to come through? They keep exposed themselves to this angle. And now it's just Vitali. The nade's got to go over, but there's no players left behind that tree. They've already been picked up by No Fear. As Aura turned things around, they were a little bit up against it, but they've managed to restabilize, and now the nades come through. DXavier cut down to 2. Can Rita stay safe from these Aura angles here? Nedetti. Păi vezi, așa și noi am băgat pentru anumite acolo foarte mult. Mă rog, nu neapărat eu, că eu am băgat pentru câteva așa. Bă, ce mă ofti că eu eram ăla care ziceam, bă, vreau să am cât un schimb pe armă, frate, cât un schimb pe armă. Că multe costume și de-astea eu n-am exagerat de multe. Detti with the drop. That is real unfortunate. He knows he's forced in this fight. Aura's going to be coming over the top side and will pick up that. Ziceam, bă, hai să am cât un schimb pe armă, așa. Și mi-am făcut barrel-ul la level 7, mi-am făcut AOG-ul la level 5 sau 5, da? Că acum le-a băgat pe astea alte care sunt mult mai frumoase decât alor. Talot, ce o, salut, frate. Uite, frate, mergem la sală, ce o? Ce faci, mă? Ce te mai joci? Guaranteed another 6 points at least. As Nedetti and Paragin try to stand tall against the assault from Aura. Playing as 3. Mamă, cum a fost Nade. Bă, dar de ce se întrerupe așa, mă? Damage, but doesn't get the knock. However, the health bars are a lot lower. Another one. N-a flash-ul ăla, frate, n-a flash-ul ăla. But again, doesn't quite find it. Mamă, ce le face Hora, bă! Now in a 1v3, tries to stay up behind the Uite-te la Hora, mă, că avași gura voastră. Uite la Hora care era pe locul 15, ești prost. Bravo, bă! They're fending off fight after fight, and they make their way through.
Xavier still put up a fair many Ce nu te points bași in pe that legend game. ăla? Really, Când apare it ăla? kind of felt like towards the end game that no one wanted to fight that team at all. Everyone was just willing to sort of pinch the points from the sidelines. Xavier technically come out far ahead from anyone else just because they made that aggressive play. I think that they played that game very well. Some very neat maneuvers and a good fortress essentially set up by them over towards that ditch where they really had nowhere to play off the back of it. A lot of moving parts that game towards that end game, but it really just was catching players off guard. Eu știu mumile alea albe, galbene, willing to make that push. I think if Inco after those couple knocks over albastră, roșie, cealaltă roșie. Knowing that there is cover in that ditch, maybe it's a different Azi e? Haide mă, hai mă, ce o să mă, frate. Xavier couldn't quite hold their nerve. Zeus not allowed to get the value from the position that perhaps they deserved, and it will be a victory coming through from Aura as we head back over to the desk. I almost forgot we had a team from Nepal playing in this group, to be honest, with how kind of passive Horror have been throughout these 2 days so far. But hey, the passiveness pays off here as they get themselves a chicken dinner and a desperately needed, considering they were in 14th place. They were considered to be out of the group. If we ended things off. Uite, vezi, bam, bam, și ăla avea pe 90, frate. I think just for the mentality state of the team as well, it kind of gets some nerves shaken out of monsters. Băi, e clar, sunt, de asta zic, ei ca playeri, sunt extraordinari, frate. Dar ceva nu le lipsește, ceva e acolo care, mamă, uit cu 3 kill-uri, ești prost. Just to move up, Bun, bun, și chiar că ieftin, nu așa. Like 5 feet. That was pretty crazy, you know. But hey, it worked, and it's a game like this that could definitely kind of boost your confidence for sure. For our non-North American or American viewers, 5 feet is more like 2 meters. Oh, that's right. Yeah, somewhere around there. I was like, what? How far? I was like, how long? I don't know. But yeah, turn off. It's baby. It's miles. But their rotation, of course, they drop in Yasnaya Polyana. They got all of the loot over there. That explains why they had like so many damn smokes to begin with, is because they looted all of Yasnaya on their own. They don't have to fight with A1 like they did back in CSA, but they're enjoying that right now. Free looting time. And very slow rotates. And a lot of the teams, because of how the circle kept shifting to the western side towards the late game, were fighting each other. And it just allowed them to play very passive on the edge and wait for that opportunity to send it at the end for that win. So it's not like a big elimination game, it's just passive game. Sometimes you've got circle that comes your way and you can use that to your advantage. Leverage that circle to get the win. Care cască zici tu, mă? Aia cu aripioarele alea așa? Over to another team. După aia o am și eu, și Infernul și pe aia. It could have been an Inco win. Yeah, it could have been. I'm surprised they didn't make that push later on in the game, right? They had the knocks, they had the opportunity, but they just held back. Băi, sper și eu, eu nu... Eu încă sper și pentru Twist că mai au timp. Gyros n-ai ratat nimic, fra. Ai ratat niște meciuri care se promitea, dar... Nu s-a mai promis. Credeam că o să fie ceva frumos cu niște zone de alea bune și n-a fost. I just don't think they've really got that yet. I think just like băi, să știi, bă. Once they got the initial knocks onto Xavier, I thought, oh, that's hai pe la buză. time to send it in that position. Yeah, just go. As you said, indecision, right, Hot Jukes, and then they didn't go for it. But I hope they can look back on this game in particular, be like, it should have been more aggressive, and that's going to be the the big kind of click they needed to transfer before there. So yeah, Inco definitely some good moves, but just a little bit of a fumble at the end when they could have maybe got the game. I mean, what about Xavier though, right? They didn't have necessarily the easiest path to get into where they eventually finished off was, because they had to fight Bigatron, then they crashed onto DRX, completely overwhelming them and send themselves up nicely for some points. And considering the top three teams were already out by that point, it was a great catch-up game for them to kind of, take away from that lead, potentially push themselves in the top three. From the group stage here. E bine că, uite, dacă nu ai fi avut-o și ți-ar fi plăcut mult, puteai să iei, știi? Al dracu de ocupat ești, mă, Zeus. Enable position, right? But they were still able ba nu, mă, de ce apăreau? N-am citit eu bine, mă. Inco 7, mă, e altceva de X-ul. 10, Inco 6, de mereu 8. 16 points for them. But of course, you gotta give other flowers. 4. We'll take that all day long. Yeah, no, really good match here from Horror. I'm so surprised, actually, Jason, we saw Xavier get to that central position against DRX without losing a single player. Yeah. I think you brought it up at one point in that game. Like, that is just absolutely wild. And even before that, it's not just they went to that rotation and were passive. They want to fight versus BTR that
I can talk a little bit about that BTR fight. It was a little bit odd. The BTR went into the dip on the road against Xavier that were right behind them, and you had Zeus to the west of them. They were kind of creating a really bad situation for themselves, but Xavier see the bad spot, take the fight, win it, don't lose a single player, have even more cars to pull off that rotation, and just send it, and got a little bit lucky on the circle that ended up going their way, and we're definitely happy that Inco were not willing to fully push them, but yeah, a risky push that ended up being super worthwhile for them, so good for Xavier on this match. We've got to talk about loops, though. Towards Corey, they had a fight up against Muerte, and then I believe another team eventually came in to finish everything off. Ce vacanță, mă. 0 eliminations from that position. După astea 24 să mai joace Twist. Robin, ideea e în felul următor. Dacă se califică în top, uite, vezi cum e aici, top 3, pleacă direct în finala PMGC. De la locul 4 la locul 11, pleacă în Last Chance. Pleacă 8 echipe din fiecare grupă, 8 din galben, 8 din roșu, 8 din verde. Din și alea 24 ori să joace Last Chance. Unde joacă galben cu verde, galben cu roșu, după aia verde. Ai înțeles tu, toate culorile astea. Joacă între ele. Să duc în survival stage. De fapt în survival stage și după aia Last Chance. Și în Last Chance, din alea 24, nu, de fapt, din Survival, din 24 rămân 16 și din alea 16-6 pleacă iarăși mai departe în finală. Adică mai e o șansă, foarte mare și aia, dar momentan să plecăm dracu după locul 16 de acolo, să ne ducem și mai sus. Că deja uite și tu, locul 11 s-a dus la un win distanță. For them to send it into Alpha 7 and win the fight, I guess I think kind of shows that they don't over-respect anyone. And they're willing to take fights that maybe some other teams wouldn't, or they're willing to take like the proper fights. And I really want to give them credit for that because they did win out on that one. Obviously not having the greatest finish at the end of things, but it's a good sign for this team in general and that is how they're going to bring it into these matches. I really want to use that fight, Jason, as like the definition of a crash. Like they just full sent into the building, and they even had cars on the roof in the swamp area. It was absolutely massive. But no, I feel like they're willing to take some really important fights. They were maybe a little bit unsure on day one, but day one is always a little bit all over the place. Day two is the true day one, as we said yesterday, Jason. So they're very comfortable now. It's still I want to see a win from this team. That's where they struggled a bit back in PMPS. It will happen eventually, I believe, but they need to get over that hurdle of actually getting that chicken dinner. I mean, at least with the way they're playing at the moment, they're set to qualify. I should say it a different way. They're set to make it into this. Yes. Which is the more reps they get, the better they're going to become. Because as we talked about before, only Hoxie really, in terms of their starting roster, has played at this kind of level before at PMGC last year. So for this team to already be playing this well with such little experience, I think is a really good sign for them. And I'm curious to see where they'll get to at the end of this whole shebang. But as we transition to talking about maybe Vampire a little bit, because we did talk about them coming into Erangels as being one of their better maps, you have to kind of give them a little bit credit for them lasting so long, and I kind of want you to go into that match because it was Schwartz and Tony K as the last two surviving. Players early. Like it happens to every Hai, DORIIN! Sometimes it happens, you lose a player. Dă-te, bă, e partea bună că sunt bine dispuși, frate. Ei sunt bine dispuși și uite și tu noi ce supărat suntem. Hai, mă, să fii și bine dispuși, mă, dă-le dracu, niște meciuri, mă. Niște meciuri odată în viață, mă, ce dracu. Joacă ceva Major Pride, dar mai rupt un win. La început. Primul meci a fost win, ăsta, al doilea a murit un pic mai devreme. Bă, cum dracu, mă, să dau cu mâncare 40 de lei și pe sub 10 lei 50. Dar n-am luat sub. They got so far when really any other team I think would have kept to try to go for these strong positions and would have died doing so. Vampire know they have to be respectful. They got it's 3 placements they maybe would not have gotten if they were getting too aggressive. So I love the mindset change of Vampire during this game, and just shown again that they respect the lobby, they know what they can do, and they know when they can't do some big plays, so they're just going to play a bit more silent. And just give credit again, like 3 points. We said so many times, I feel like this last year, that 1 point can make the difference. They are 1 point right now from getting through into the grand finals directly, where Team Spirit currently sit on 61 and Vampire on 60. So every single point is going to matter, and that's why I was kind of surprised to not see more snakes. But speaking of snakes, Mamă, chiar vreau să zic de loop sau de phenomenal job surviving as long as he did, and almost even pulled off the 1v3 against Inco.
Yeah, you wanted to see snakes, Jason, so he was like... Da, deci trebuie să fie top 11, de asta zic, bă, hai că top 3 e greu, dacă se pornea bine de la început. Din primele meciuri era șansă, era frumos, totul bine, dar s-a pornit mai prost și acum să sperăm la top 11. That's true. Is Jukes back? I heard him say, yeah. Oh, he's back on. Bă, mai e un minut, că după aia trebuie să vedem ce... So just Vreau să mă uit la clipul ăla, what Hotchkiss was saying was he really loves Max and he feels like we've been doing a fantastic job here. He says we deserve a raise and yeah, it's appreciated, Hotchkiss. But we are about to head into our second airing here with 30 seconds left. 5 degetele acum ține telefonul și cum le are, da, uite, vezi? Well, even ignoring Bigatron Inco, can we stop getting zones towards Corey? Like, there's other parts of Aaron Guild to be played out, guys. Like, come on, RNG, give us a different zone. But I want to see if Bigatron Inco are going to be, well, I guess Inco more so, going to be hard-headed yet again, and we might see a clash happen. I actually did not hate what was happening here because they'd been a lot more respectful. Rozok being taken by BTR and Garden of Rozok to the east of Rozok and like area of school apartment being taken over by Inco. That is fine. If you want to have the same kind of drop area but you just don't clash, that is completely okay. So like for me, 2 thumbs up, Jake. You can't see on camera. 2 thumbs up, Jason. For what's happening between Inco and BTR, so yeah, like 1 for both teams. Yeah, no, I got you. If you said 3, I'd be a little bit worried, you know. But obviously, as we are about to head into the air and go, I mean, băi, tot ce sper e ca după meciul ăsta să nu stăm naibe, să nu stăm... But obviously, Miramar is their big playground yesterday where they had their massive... Oh, salut, Exo, ce faci, frate? You know, with day 1 kind of already being matches in, we've seen PUBG cu pâine ăștia. Băi, vezi că și noi avem echipe mai bune decât au... Toată lumea este de coreeni, de ăștia. Vezi că nu prea să poartă ca la celelalte jocuri, cum e Mobile Legends, cum e LOL-ul. Pe LOL, măcar v-aș gura voastră, sunt aia din... Bă, mâine e finala la LOL, mă. That is right. Mâine e finala, mi se pare. Once again, as we go into match number 9 of our 24 match set for Group Yellow. This time the plane path from the northwest side going over Georgia Pole down to SKT cu numai șucare, nu bălăgâni. Acolo să vezi oameni, frate, acolo să vezi oameni pe live-uri. It's becoming a bit of a problem now for a lot of our teams. I think they've played a smaller map than Sandhawk at this point in time. We are literally just around Gatka and Quarry. So hopefully we get something a little bit different. Băi, zicea cineva că la voi se schimbă rosterul sau ceva sau rămâne același Exo? It's nice to see Xavier get so far into that last game, you know, after we talked about how we quite like asta după ce s-a terminat PMS-ul. Auzeam că după aia n-am mai vorbit cu nimeni. Ah, de fapt da, și zicea că dacă vreți să schimbi, dacă vrea cineva să schimbe, să plătește nu știu cât, bla bla bla. But we'll wait for this first circle to hit on our screens and see exactly where. Salut, Simic, salut. Alpha 7 though not having very good. Hai, uite, Twisu iar e pe mare acolo, pe stânga, pe plajă, frumos. Zona o dă tot aici pe centru. Sau mută în partea cealaltă, pe main și în shelter acolo, că nu e nimeni, e liber. Oh, salut Silent, băi, salut pe Jet, salut, bine ați venit, dați-mi un like și un tap, hai că suntem pe... Dați și voi un like, ce vreți voi. Subscribe, poate e cineva care intră mai nou și a uitat să dea subscribe. Și vrea să vadă un win acum de la Twitch și n-ai cum să vezi un win frumos de la echipa noastră pe care o urmărim fără să dăm like, subscribe. E meciuri bune? 4, frate, că ăsta e abia meciul 3 de astăzi. On towards Major Pride, I'll never say never, but right now they have not been able to find anything. And it seems like Inco aren't going to hot drop either, so keep figuring out this drop, and I mean that's the advantage băi, urât asta. Return to this location. Era frumos, adică bă, asta era unul din lucrurile pe care ar fi trebuit să le facă, știi? Ținând cont că, bă, voi sunteți singurii care, mă rog, sunteți direct în finală, ăsta ar fi unul din lucrurile pe care ar trebui să le facă. Bă, hai să luăm telefoane, nu s-au mișcat bine PMSL, hai să le dăm telefoane să se obișnuiască cu ele, măcar poate ăsta o să fie un avantaj, știi? With Alpha 7 maybe having a better run of it in North Georgia to start things. Dar la voi cine face IGL? Even split looting over towards that north side. There is a knockdown flush from Vampires over towards. Cum dracu s-au găsit ăștia singuri aici? Schwab's pretty happy to pick up that one. Close. Puternic. 5 nade-uri, 4 smoke-uri. El nu prea are, dar gloanțe stă bine. Salut Lucian, salut.
Yeah, he's still going to be able to wrap a couple of the bandies around the quarry position. Oh, I thought quarry was just in the circle, but no, we're not going to go back to quarry this time around. Maxman celebrating over on the analyst desk about that one, but we're just about cutting it out this time. We're going up to the northwest. Am stat naibe între meciul 3 și 4, am stat o oră și 10 până a început. With a lot of teams here, it's going to be interesting. Ora aia mai We vedeam haven't două seen a lot of meciuri. these northern rotates over towards Severny, which is going to be the difference maker, I would say, for a lot of our squads in terms of showing off some of their skills when it comes to those rotates. Da, în ultima săptămână, ultimele 3 seen how a lot of our zile other eu l-am teams făcut. perform. Și merge bine, e mai ok. Oh, Oh, Evo Station finish. Major Pride, and again, it's Evo Station to go down first. Tough look for Major Pride all these. Na, atâta timp cât e bine, dă-i bătaie în continuare, frate, dă-i bătaie în continuare. Times it has been Mirin Sejong to deal that first. E un job așa mai, nu neapărat riscant, e mai multă presiune, responsabilitate treaba asta cu IGL-ul. Dar, dacă ați văzut că, bă, n-a mers ce a făcut băiețașul ăla, că nu-i pe treaba lui, dă-i bătaie, făi, fă-l tu. They're currently dropping in Pachinki and look to transition away. There's not too many players near the start of their rotation, so they can get the speed to be able to. Oh, fii atent că se duce spre ăsta aici. The rotations around Everest in general can be quite tricky, but if you can transition up towards ruins or one of the compounds in the foothills of Everest, maybe even the top of Everest itself, which could be prime real estate, it is a big opportunity to leverage that into the rest of the game. However, the top of Everest is generally quite contested. Yeah, and always acum n-ai ce să mai... They're going to try to pick a box compound. A little bit more awkward when you're playing as just 3 because you n-ai încotro, trebuie să tragi așa, frate, e șansa ta, e pe bune. That replay, it was definitely a close encounter indeed, down towards that side. I think Finala, dropping over towards the north side of quarry, and it's an interesting pickup there for sure. Atâta timp când aveți ultimul loc și sunteți undeva acolo, chiar și la jumătatea clasamentului, e pe extraordinar. Că nu zice nimeni cu o echipă cum aveți voi făcut așa și recent și cu playeri care n-au mai văzut nivelul ăsta, e decent. Dar, na, dacă vrei să faci tu IGL-ul, ai o leacă de muncă. Ai puțin de muncă, trebuie să urmărești extraordinar de bine toate meciurile astea, să vezi exact, bă, pe unde sar, pe unde să rotezi ei așa de obicei. Să-ți faci așa tot. Mă rog, și asta la final când o să vezi echipele care îți rămân. Uite, după ce se termină astea 3-4 zile, le iei pe alea 3, știi? Îți faci acolo un Word, îți faci un dosar, știi? Ia să vedem, astea 3, unde sar, primul drop spot, cum ar veni, main-ul, după aia și pe ăla secundar. Trebuie să le-ai trecut de acolo, după aia la fiecare. Mă rog, la toate echipele astea 3, plus voi, plus... Of their not so great matches at the start of the day of these first two, it has allowed a lot of our teams to kind of catch up a little bit over towards the middle side of the table, where it is just that one game away, like you say. Oricum, cred că prinde o echipă bună și la anul. And if they'd been able to get even just like 5 points per game. Salut, Andrei! Bă, acum aproape un an de zile, nici chiar așa, s-a destrămat echipa Nexus. But this does mean the competition is firing back up again. Capa s-a lăsat, Octavian s-a lăsat, Dorin în altă echipă, RedX în altă echipă, XO în altă echipă. Deci... start to worry about it. You can see the oversight they've got down to the south De coast. ce, mă, frate, mă? De ce? Eu când zic, bă, orice e posibil, frate, în joculețul ăsta, orice e posibil. Nu Alpha 7, nu Vampires. Uite, dacă turneul ăsta a durat 12 meciuri, gen 2 zile, Major Pride-ul câștiga. Dacă turneul ăsta ținea numai 2 zile, Major Pride-ul câștiga turneul. Alpha 7, da, na, nu se mai juca, poate se juca puțin mai serios, mai la alt nivel. Să le întregească Nexus, băi, din perspectiva și după părerea mea, nu cred. Nu cred. On this northern side, I mean, you have the rotate down towards box compound. You can even cross nivelul pe care îl pot găsi playerii noștri români buni la echipele din afară e mult mai mare și mai bun decât ce am putea face noi cu o echipă în țară. Mă refer după plan financiar la tot. Tot, absolut. Da, băi, Xerox. We're getting a lot of clumps of squads
De fapt, da, chiar, cum zice și Exo, Baby cred că sunt singurii care mai joacă turnee așa oficiale și de mai mult timp împreună. Ei ar fi... Uite, 2 player din Baby avem și... 2 sau 3, nici nu știu exact. Ei avem și la ESF acum pe 11, 19, nu știu exact când se joacă PUBG-ul. La ESF... Currently, the top of Everest, I mean, it's a lot less contested than I thought it Vedem, might be. poate, uite, sezonul viitor, anul viitor, vedem mai mulți români. Nu-l vedem numai pe Dorin și RedX, poate și pe Exo. Poate mai avem vreunul rătăcit pe la vreo echipă. As you move out towards the ocean, știu, Andrei, dar dacă ceva n-a mers acolo, dacă s-a lăsat și capa, s-a lăsat și octa și așa. I personally think that we're going to see a lot of teams getting caught up. Uite, mie îmi place ca să zic așa de jucători, pe lângă cei din Baby, care ei sunt într-o echipă și joacă de foarte mult timp împreună. Mai e Robbie care, bă, mie îmi place cum joacă bine. Deci Robbie chiar joacă bine, a fost în Forelbe, poate îl știți. Așa, ia să vedem așa, cine ar mai fi? Cheme iarăși joacă extraordinar de bine și de mult timp. Bă, m-am uitat că era, n-am apucat să văd numele, dar am văzut cu verde și să mori ăsta din... Era fix Dorin. This crossing though is really where a lot of metal is going to be tested, Blank, and we're going to see who's going to melt. Yeah, because this game is hammering away. Bă, băiatule, bă, easily. Some will break in stage 2. Mai zic, frate, dacă te duci acolo singur și vine un squad peste tine. Sharper, which can stand the tech. DRX currently up against Vampires as they do taken down. Couples down to just 2 players now on their position. Loop's taking a wide rotate on that northern side of the map past Severny. I think you're BTR as well as Horror. You're more than likely just going to hold these positions, though. I think you want to be in a strong spot. Așa, stai că m-a supărat alea că treaba asta. Cum mă, frate, mă... from these spots as well. Purely because there's going to be a lot of angles coming down from that south side. They want to take shots towards these teams. Team Spirit, though, rotating in very close. Deci cine a zis? A zis de Europa, a zis de Cheme. Bă, dar mai sunt jucători, uite, mai erau băieții ăia care jucau în Kodiak acolo, nu știu pe toți, dar la fel au jucat chiar binișor. Plec, la fel, îmi place cum joacă și el bine. Mai sunt jucători români care ar putea, bă, din câți playeri și jucători români buni sunt. Că avem și noi. S-ar putea face o echipă așa, dacă nu două. By virtue of just being this blockade in the way of that West George Bridge. Vampires forced to go into the water instead, and they might actually be able to get the full swim across. Băi, nu știu, chiar nu știu ce s-a întâmplat cu capa, frate. Dați și voi, dacă sunteți curioși, să-i dați lui mesaj să vedeți ce face, că mie nu mi-a răspuns, mie mi-a zis bine tu. I think a lot of teams would assume that Alpha 7 is not going to take a wide split over towards North George. They're rather going to hold over towards that eastern edge, which actually has options towards the end game. That's the difficulty for Marin Sejong right now, is that options are a little bit limited when it comes to... Bă, dar schimbă și tu numele ăla, frate, că e de prea lung. Pune și un nume de la mai scurt, mă, urban environment over towards where Alpha 7 is playing, and just not team up, but essentially play off the back of one another to get a higher și eu refuz să cred că nu iau măcar I think it's reasonable. You take this northern compound, just the East Zaki is a strong mai durează, player mai that has good sight lines over the field on the south side, but with this shift on the circle, și Vampires o duc cam un 2 player, Major Pride un 2 player și or to one of the shacks that sit on the north side of this forested area in shooting range. I mean, you could așa să stă, la două căsuțe full squad. Yeah, the bunker. Dacă aici ai prins, aici stai. Sit right now. Currently, Aura occupy the divot that sits on the southwest of that hill, but the hill itself actually fairly uncontested. I think Loops are going to head over there now. BTR and Zeus currently in the saddle that sits. You can see just on the minimap there, Loops encroaching on the northwest side, Zeus on the east side of it, and BTR trying to stay alive in between the 2 high grounds there. But that east side is so much more dangerous. Bă, numai Dorin, mă, dacă stau să le calculez numai de câte meciuri, bă, l-au prins pe Dorin primul.
Din astea 9, cred că de 4 ori numai pe DORIIN l-a prins primul. It is a really tough stage 3. I mean, going down from the southwest side in Quarry up to here, Unlucky. I don't think it's really got that much easier for a lot of our squads. There is that ridge side that you can play over towards the eastern edge of North Georgia, which is currently DXAV is currently holding in. Great sight lines. L-a prins pe maniacă la un... hold towards Oh, the dat ăștia nerezii a little aici. bit tricky. Zeus though making a mad Vezi, dash as there Neidur ce too. pleacă sau nu încă? Something playable. Ăștia nici nu-și dau poziția de gol, uite și tu pe toți trei, frate, într-o casă cu scarelul. But maybe give themselves a little bit of leg room in the match as a whole. There's still 16 teams remaining and we are still in stage 3. Acolo, bă, Only băiatule. 13 and a half minutes have elapsed so far. But this circle forcing everyone to go for dangerous crossings, crunching everyone together. Again, just cutting Bă, down să-l on dau să numbers sune, că mie că mă sună iar. prematurely, potentially here. But Bă, la ieri. a lot of teams have found a little bit of sanctuary, and you can see RSG, they can't really go for this fight. They know if they do, Alpha 7 push acum de la Team Spirit în DX. Spirit need to go for a Hai crash. să vedem. Xavier will bear the brunt of it. Two players on the inside. Paragin immediately going in for that. Oh, bun! And Bun, that's the Neidu nade de la... downstairs. Effect goes down first. de la Levi's hops out. They know bătut they've got the high ground. Lamborghini, Paragin, but Lamborghini goes down to Duerte on that further north side. Team Spirit. TSU a rămas în 2 player, atâta. Is the next to get knocked. A tough spot. I mean, DXAV responded insanely quickly. Adeti is in. Și coboară la pe scară. In assistance from the Da, stairway. s-au dublat binișor aici. Kitsune. Just confirming the flush and Adeti goes down. Asta mi-ar mai fi trebuit. Mai joc chiar competitiv. Crash in here, but Matic still needs a Muerte pushing in, shifting out to this eastern side as well. There's such a bot for teams looking to move in that they have to be thinking that they are in a lot of danger right now. The nades come through. Răbdare, trebuie să ai timp. Man right around the wing, but E, Paragin nu has prea to mai e turn de tail. mult. Slink away the last player for DXAV. Mai bine stau și fac live și ne mai uităm, mai comentăm un turneu de ăsta de 2 ori pe an, decât să ne facem sute de mii de nervi în fiecare zi cu câte 2 turnee pe zi, că așa ar trebui să faci the rest of the team with BTOs coming in from that northern side. I think DXAV respond really quickly over towards this position. Mai ales că n-am mai jucat. În ultimul an de zile, calculat, am câteva sute de meciuri, ceea ce sute de meciuri le aveam înainte pe lună. Down that situation. I think Team Spirit pretty happy with what they've been able to achieve here. Still assuming there's a player inside this building and not sure if he's actually pushed off or not. Aia a fost a în little bit utility on that. 2000, bă, când a fost bă ăla, mă, 2019 sau 2020? Adică au trecut ceva ani de atunci. Eram și eu la început, și jocul la început, era altceva atunci. Ne facem echipă? A little bit tangled up there in the buggies and Loops don't want any part of it. Păi câte echipe și câte de-astea n-am... Bă, tot am avut, frate, tragere de inimă, să fac, mă, ceva, să competitiv, să... Tot am sperat. Da, a mers. Ce dracu să... Is going to be Loops crashing down. TR not going to try and third party. Want to am încercat. further into this circle. Finală PMCO cu albanezii, cu la cunoscut. După aia am avut finală PMCO cu... A decent chunk of points for it. Tot cu o echipă a albanezilor, dar nu erau. Era Daddy ăla care a fost unul ăla, era unul Tica și am uitat cine mai era în echipa aia. Ăla a fost al doilea PMPL, chiar așa. PMCO jucat pe Germania, jucam atunci. Așa, după aia al treilea a fost cu PNG-ul, cu Blind, tot pe Europa. Cheme, Blind și Banks. Switched on so far today. I've been enjoying watching their gameplay, but it may just draw short here in this match. Era unul care era bun, era Eliseo, care a ieșit după, a ieșit de 2 ori MVP în PMPL. Dar și el la fel, a tot încercat să facă o echipă, să intre așa, dar nu a mai reușit nimic. Băi, și sprijin, Eliseo sprijin chiar avea sprijin din spate de la oameni. Has started to put the thumb screws on as the knocks come on through. 2 players down. They've lost Seiwu, but there's still 3 players active. It's not bad. It's not bad from at all. There's a shot from Matic over towards Fuchsman.
Because so if they needed some impact on that fight, there was already a knock that went through, and they desperately don't want to be fending off the position. If they get rid of Muerte, they got a whole bunch of space to Altul play nu on cred. this eastern Nu, side. altul nu era, că în echipa aia am jucat eu cu Ernori, Eliseo și Hunter și Eliseo era cel mai bun ca și skill în echipa aia. Evading their sightlines for now and actually dropping a nade. La număr de kill-uri tot eu i-am făcut. La număr de kill-uri per total. The circle goes slap bang on top of Paragin, the last player for DXA. Oh, salut domnul Arapau, salut, ce faceți? He's taking shots. He's taking shots out to drive third party the fight over on the east side. As Duarte go down to Team Spirit. Bă, dar unde-i Twistul, frate? Eu mă bucur că se bate lumea. Uite, au rămas în Major Pride 2, 1 în DX, 3 în Spirit, 3 în MSJ, 3 în DRX, 1 în Lux, 2 în Zeus, 3 și la Twist, dar nu-i văd. Inco currently control it, but Team Spirit could transition down there as well. Yeah, it always is a nice spot to play in. I think with it being slightly far down towards that south side, it's going to have a little bit less impact. Realistically, looking at teams just tying up their Locul 13 pe cine era 13? Of this circle where they can still confirm fights with one another. I want to clear out. Bă, și eu mă uit la băieții ăștia ăla, că vreau să văd așa ce aș putea să le corectez din gameplay, să zicem așa. Mă fac coach, am de gând să mă fac coach. Ce ziceți ce părere aveți de această idee? Loops getting cheeky. Băi, ce-a făcut mă ăsta, mă? Uite, cum poate să fie ăsta pe locul 1? Deci dă nade în casă. If they can keep Loops on the ground floor, that means that they're going to have to face Alpha 7 first, or well, he is rather is going to have to face un win și cu 0 i-a ridicat Xeroxule, că nu știu dacă au, de fapt nu, că n-au avut meci în care să aibă 10 puncte. Au 16 puncte, 9 meciuri. 4 versus 2, and immediately they're just getting out of there, but spotted by Mafioso, not quite able to get. Oh, Loda ce pușează aici Alpha 7, un periculos. A aruncat un nade. Ăla e sub scară acolo. Not quite good for the spray down in the open yard. The burn on that door frame as well. E bine stau bă aia pe scară, mă. On putting pressure against Major Pride. L-a prins pe aici. Gata, i-a scos. I-a scos, mă, frate, mă. Alpha 7 nu trage la locul 1, mă. Trage la locul 1 și a trebuit să scoată pe aia pe Major Pride. There's really no more spots left for Major Pride to play in. Mai vine mă și comanda mea? Job of clearing out each floor. I think what they were hoping is the teams down towards the south side would maybe have a little bit more impact over towards that northern edge, but in the meantime, RSG has been very much on fights here. As Alpha 7 now think about what their next plan is. Mamă, ce a leșinat. Bravo, băi, Twisule, mă. Dar vezi că v-a furat altcineva kill-ul. Alpha 7 nu le-a furat kill-ul din spate. Hai că e ok, căsuța asta e ok. Nu știu dacă mai pleacă de acolo, dar momentan sunt ok. Nu, 13 n-am avut niciodată. Am avut locul 5, am avut locul 12. A, locul 5, 10 și 12. 5 pe Europa, 10 pe Germania și 12 iar pe Europa cu PMGC. Asta au fost. Maybe not as he goes in, steps through and da, mă, ăsta e norocul lor, mă, prostule, mă, dau și ei nocurile alea și fură alții kill-urile. Bă, vezi că nu cau zona, dar cred că o să fie pușați, bă. Băi, pușează! Oh, a venit o echipă lângă ei acolo, în cavași dumneavoastră și sunt cel puțin 3. Inco. Deci full squad chiar. Vedeți unde stați, aveți grijă la nade-uri nebunilor. I don't think they've realized exactly how much space they currently hold. No meat. Băi, las-o dracu, mă. Cum a dat, mă, nade-ul ăla, mă, atât de bine, mă? Does get up towards this ridge side on the south. Ce nade-urile bagă, bă, frate, bă. Fii atent ce nade-i da aceea lui. Îi dă nade-ul. I think it's a bit too bold and look at that immediately Team Spirit. E bine că măcar e unul knock acolo și ăsta altul din Inco să bate aici cu Team Spirit-ul. Lord îi dă finish lui. Băi, ăla le-a dat finish la lui. On a split approach, and Inco cannot move in to back up their player here. Vitali is on his own against 2 players from Team Spirit, and Matic sprays him down. Kitsune holds the line. They can get this res. This is the transition I wanted from Team Spirit. I think Inco leave too much in the wings. They've given up so much ground here. Sure, they might get a couple of points, but they may have thrown away the game.
I mean, they had to Ah, bine că a venit și RSG acum, third party. It's a case of, right, I need to go regroup my teammates and let them know that there is a team off towards our east, as opposed to thinking that he could potentially 1v3 there. But yeah, really nice play from Hai, Lord! Spirit. Ah, mă, Lord, mă! Și Alpha 7 și RSG și toată lumea, mă, aici. Bă, dar ce-a făcut, mă, ăla aici, mă? Uite, fiți atenți și voi. Stai că era pe deal ăsta. Uitați-vă acolo. Lord. Finish la Cups și Robs. Cu nade-ul. Că dacă nu, poate apucau să dea un revive în alea, un ceva acolo. Outdoor, but not quite in time to connect. 3 players from Alpha 7, 2 on the back lines for PMCO. They still need some healing on through for Nenebete, but he's more preoccupied with leads in. The ordnance goes back and forth. One show up into the window, a nice high bounce there. That should seal the deal. No, it's going to find the knock. Continuing to move forwards. Carrillo onto the inside. They're scouting from the top rope, but it's not really going to matter too much. He goes and spots Nenebete. Back to the back lines, and they know what's up. And the nades should find their mark there. Nice bounce around. It just goes far. Revo breaks out wide. In short work there. Ce shotgun i-a dat lui ăsta, mânca, vezi gura voastră. Ce shotgun. Yeah, Mafioso actually had an incredible impact during that fight where he was able to get one shot and a knock over towards Team Spirit, in which case they were forced. Din câte squadre au fost acolo? Că a fost Inco, a fost Twistu, a mai venit RSG-ul, a câștigat Alpha 7-ul. A scos 3 squaduri în compound-ul ăla. So yeah, if Mafioso wasn't in that position, he wasn't able to get that knock, it might have been a different story where they opened themselves up to some shots coming through. De tu, bă, 13 fi fost, trag cu serial ăștia, au 3 cu impresia că a fost 12, îți dai seama mare diferență. Bă, așa o fi fost. These two counterpose ridges and the shift goes up to the north side. Bă, da. This is good news. Ăla stătea bine acolo. South Ridge did have a lot of oversight. Nu știu care naiba era. Lord, nu, Cups, nu știu care era. Aici. Ăla stătea bine jos, acolo. Aici, exact la intrare. Dar a ieșit ăla, frate, a ieșit afară, n-a tras nimeni după el, mă. Ăla a ieșit afară și n-a tras nimeni după el. L-a dat nade abia după ce a aruncat și el nade-ul de mână. Adică lasă-o naibii de treabă. Ăla trebuia bătut de 10 ori. Uite ce zonă are, mă, de X1. Ăsta tot pregătește nade-uri, mă, tot așteaptă să fie pușat. Play the slow side of the circle and just kind of wait Team Spirit out. For Team Spirit, they need to get a strong push over towards Xavier, basically take down Paragin, but he's been Cups atunci, el a stat binișor acolo, a stat binișor acolo. De fapt nu, stai că mi se pare că a fost Cups la geam, la scara acolo și acolo l-a bătut. This is a pretty open rotating. Team Spirit have a broadside. They're going to take so much damage if they don't find some cover soon. You can see they have to draw short. Sure, they've moved up further onto the west, but they are really pressured in now. And Mir and Sejong have such great angles too. Mafioso goes down first, Foxy able to lay that, and with Alpha 7 drawing the attention of MSJ, now's the time for Team Spirit to try and make their approach. Hoxie gets a response over towards as well. Indiferent care cum au fost, sau cum au fost, au murit aiurea rău. The nades out, they are trying to snake past them all and get across the roadside. Matic taking a little bit of damage, Nomi up to the ridgeline, but Alpha 7 not going to have a say-so on this rotate either, with them already being backed off, but there's the Molotov. Paragin doing a lot of work here. Matic needs to be very careful. It's getting hot. I mean, it's a good Molotov. Keeps him at bay. Next one goes in. Alergă, bă, ăsta, ce bine iese, ești nebun la cap. But they can take control of this compound. Actually, it's not the worst thing in the world, but they do not know where he is. Molotovs go up towards the front side of the building. Alpha 7 do a fantastic job to stay in line, but they need to get rid of this play, and I don't think they realize it's just the one on the back. Acum fii atent că e o șansă să-l ajute și Joxy ăsta. If he steps up. To an extent, they don't really need to fully commit to this push play. Bă, e greu, bit of the circle. Alpha 7 don't. If Alpha 7 make the move, MSJ's attention is turned. That's when they can go a little bit more aggressive. We saw that first approach across the road, capitalizing on exactly that. But Alpha 7 hunkered down, they slowed their pace, which means that the threat was a little bit lower, and MSJ had more influence to this eastern side. Now, they're biding their time once more, but Alpha 7 gonna have to move first.
He's curious that Maroon Sejong don't put more pressure over towards that western side. Good shot onto Revo. Should be a confirmation. I mean, he's so incredibly low. They'd have to tag him immediately. With the blue pushing in, I just don't think it's possible to get him back up now. 5 seconds until that push in. Maybe able to just get that res, but it's dangerous. MSJ, uitați-vă cât de bine are zona sus acolo. Îl are bine și pe săracul ăsta aici. Îl are bine rău de tot și pe săracul ăsta. Good understanding of the terrain around this area. Dar nu, uite, nu riscă să dea nade-ul încă. Ca un nade are și vrea să-l dea măcar la sigur. They did slip through the net a fair few times. This is what I'm talking about in terms of the crash coming through. Jacesuk's got a lot on his shoulders, but is able to weather it. Which is very good work for him. With Final down the hill, there's no way that crash works. Trying to cross open ground now with smoke cover as his only friend. That tree sure is there, but Final knows exactly where he is. It's going to be a nade trade. Who's going to find the knock? Steps out into the smoke, waits for the dar tot l-a bătut. In the meantime, as soon as that attention is drawn to Spirit, they go forwards. L-a scos Naomi acum. They don't take a knock in response. And now Hox is under pressure. We're down to 2 players. Uite ce și-a făcut treaba acolo, Joxy ăla. Uite ce și-a făcut treaba. Knock over towards Kitsune, but Naomi still has the off angle. Final not going to be slowed down on the approach. Matic has to hold down for his teammate here as Jaysuk turns his attention out towards Nomi on the off. Hoxie, nade on in. Lejer pentru MSJ. Bravo, bă. Be able to get a trade, and it's all up to Nomi in a 1v. Bravo. N-aș fi vrut să ia TSO win. Mai bine MSJ ăștia. He's the greatest talent now. Opa! Yeah. Push him. One. Probably going to try and confirm it. N-a dat kill-ul măcar. Ca de obicei, Team Spirit-ul nu lasă, frate, nu lasă kill la final. Maroon Sejong, after coming so close to a chicken dinner multiple times throughout these 2 days. Am mai dus încă 3 meciuri pe ziua de astăzi. That is what you want to see, right? They have been able to finally transition out of that mid-game. Pe ce bloc a fost eliminat Dallas? Să vedem acum. Twisul, că nu mai rețin. That north side was really well juggled. I feel like Team Spirit did the best they could have done from that location. They made some great rotations, but they were pipped to the post, and Maroon Sejong take the chicken dinner away from them. Dar ce-au ratat team-ul, frate, fight-ul ăla acolo. Well, I know one person who's going to be extremely happy știi care e faza? Că în momentul în care au primit ei push-ul, Twist au primit push-ul ăla de la Inco, ei nu puteau să apere, să zicem așa, să dea nade-uri. Nu puteau să facă absolut nimic. No, it's not. I didn't make the banana bread for them, man. Bă, au jucat-o frumos, uite, nu mă gândeam niciodată ca în situația aia MSJ-ul să trimită player, frate, mă rog, să se ducă ăla pe stânga acolo. Nu mă gândeam vreodată. Mă gândeam că o să rămână toți sus acolo, o să rămână toți pe... In PMGC, pe deal să țină Alpha 7 în dreapta, dar uite cât Joxy ăsta, cum naiba cheamă, a dat nocul perfect aici, a dat cel mai important. They got active the whole way. Look at that, a dozen eliminations ready right here. I mean, Nomi, great job of him just to kind of like shut down and deny that point. Nu, frate, joacă și ăsta e PUBG-ul cel mai. What more could you ask for here? 12 elimination chicken dinner? That's how you do it. That's how you do it. It's a little bit scary actually, because Hoxie, like we saw yesterday over towards Corey Max, he likes to be aggressive. He likes to fling teams. And I mean, when it works, it's great. When it fails, au jucat în 3, că uitați-vă, ăla nici damage n-a dat. You know, he's like, oh, you're solo, you're dead. He just likes to get involved in fights. If he sees someone split, he's gonna punish king it. of the bins. That's me, okay? I'm king of the Cu bins. căștile, așa că e posibil să sună ăsta la interfon, că pare că a ajuns. We were talking about Northern Georgia right at some point, Jason, during that game, about how you had so many teams to the western side, and we thought they would just get fed into Alpha 7 like in a meat grinder and just pick up easy eliminations. MSJ was a part of that group of teams, but they were super understanding that, okay, we got teams to the east, they're going to be the main threat to our game plan this match. We're just going to wide rotate north, we're going to clear Horror, we're going to clear Loops, we're going to clear Harame Bro. They made so much space for themselves in this match. Like, as you said, Jukes, I think you perfectly like broken down that they were just so proactive this game. They were active from start to finish and doing work to get that win. So very well deserved chicken dinner for sure. Absolutely. Look at that team spirit hanging on there towards the end. Beautifully done. One of the teams though that I gotta talk about is the squad we're looking at right now. Gaming, dude. This is a game that they could have actually won this game. This one split players over teams, and it just all fell apart after that. Yeah, it's inactive that's
always super split from his team, and it doesn't really give too big of an advantage. Initially, he was in a compound north of Everest. A lot of was successful, but it was a lot of wasted time, in my opinion. And then they go to that hill about it. He just had that ridge, hilltop of the river. Yeah. And literally gain position, and instead of that, they sent Twisted Minds Jukes, and they partied by Team Spirit because they still cross the mines and the mountain. Twice they get so close, and just one mistake just impossible. Yep, that's what it is. Just that one mistake. You know, you go and you send Vitaly out there to by himself. You split up all that power, and you get punished for it. But man, Maurice Sajong, look at that. 22 points here, Jason. Let's go. Yeah, a massive victory for them. I mean, I feel like we've seen a lot of victories with high eliminations, but for Mir and Sajong proving again they can take these fights, they can win these fights. They're positioning themselves so well. On top of that, they're definitely seeming to be a pretty complete team as they're trying to, I guess, surprise the world. If they somehow finish top 3 in this group and go straight into the grand finals, I think they would have surprised everyone out there, and it would be completely unexpected. To go back quickly to Inko on that push against Twisted Minds, I wonder if Twisted Minds would have been able to hold on to that fight and potentially hold on to the crashes that happened thereafter if Lord didn't end up nading Coops and Robs. You're not just nading anyone, Jason, right? You're Gata, nading frate. Coops and Robs, like Successful. in particular, like that's the guy you want to nade the least Jukes. Like, what it gives to you? A fost vreun match în care am văzut Twisu în top 8? Că numai aici am văzut. Deci Twisu numai pe locul 9 aici l-am văzut până acum. Cel mai mult. Top 11, because I mean, top 3 is going to be, it's going to take a good few chicken dinners. I think here and now, if we want to have that conversation for Twisted Minds. What about Peregrine? I did go back and check. He survived to 4th place. He was in that position for about 13 minutes. He was alone when there was 15 teams at least. I wasn't sure if it was 15 or 16 teams remaining, and he gets himself a 4th place finish. I thought that was phenomenal. And again, going back to what I said before, in the world, 1 point could be the decider between you getting the grand final where everything. Yeah, that's exactly. It just goes down to where you have to scavenge any little point that you can get here, and you know that's what PMGC is, like the tiniest of tiny mistakes. Pick that, you get punished for it instantly. Look at that. Nation 700 damage. Great performance here. Dai dracu, n-au dat și eu pâine întreagă, mi-au dat jumate. You're looking at right now that haven't performed, expect to kind of pull in the second half of today. Dar top 4 a fost acolo? Bă, lasă-o dracu, cu tot cu top 4 ăla abia au 16 puncte, mă. Au 18, nu știu cât au acum. N-ai cum, mă, frate, mă. Again, Horror, not that much experience, so they are going to get there slowly but surely. But yeah, Horror Jukes, that would be the one I'm looking at. Thank you. Uite-i pe ăștia, bă, băi. That was really good to see, but also not only them, Dumorte had to fight from a real difficult position because they were sandwiched between Bigatron and Team Spirit, and they came out ahead, taking out Bigatron, which is no easy feat. But as we take a look at our overalls, again, as we talk about like 1 point potentially being a big difference, you see there's only that 1 point gap between 2nd and 3rd place, and Alpha 7 hot on their heels as Mir and Sajong pushing up to 5th place here, surpassing Vampire. Oh yeah, we got an interesting race for the top 3 here, Heldrix, and it could be completely different by the end of this group. Also, like on Sunday, this top 3 could be all over the place. You might see Alpha 7, MSJ, Vampire up there. I'm getting scared. What was the prediction? Ah, da. Da, că ne-am uitat și la... Am 18 puncte, bă, 18 puncte, 28, 10 puncte diferență de locul 15. Aha, mame. Stai așa că trebuie să-l caut aici. I mean, Inko is in contention for top 3. Twisted Minds is not right now. You know what I'm saying? So that just goes to how well they're doing. Correct. Uite, are și el 24 ca subscriberi. Bă, dar vezi că are vizualizări, frate. 400k la ăsta cel mai mult, 65, 97, 27. Că stă bine pe vizualizări.
They currently sit in 13th place. Reagan's gaming for me kind of a surprise, to be honest. Like, people always discuss and talk about how Era aici, mă, salvat. Так, тюк. Заехали. Чук-чук. Тюки, хорошая. Аптека еще лежит такая Да. подарочная. Ой, под Эффект у тебя видно? А тут тачка. А где, что задние сделали? Иди. Просто иди. Тише, малыш. Иди. Эффект, встань и иди. Mă bucur, Robert, mă bucur. Кстати, реально. Под смоками. Хороший плей Челы так-то. куда-то вперед выехали. Только тебя Яша въебет, если без смоки не кидаешь. Нету. 0. Давай, вот за граунд вот тут можно. И лечь. Лечь. Хорошо, очень хорошо. И за заборчик. И лечь за заборчиком. Идеально. Эффект. Филигран. Это твой топ. Это Тише. просто. Чел топает. Это просто киргизская симфония. Давай. На крыше, что ли? Не, наебал. Короче, тут дуо. Дуо Ава. Звук. Mă jucasem câteva zile, Robert. Жди. Выдержка эффект. Да пусть въебет уже. Ну, надо. Все, ластовый хитман. Мое. 20 секунд. О, ты все правильно стреляешь. Хорошо. Еще баги его есть. Пикают, тебя Не-не. пикают. Впереди у тебя в зоне баги есть. Поджимура делаешь. Ай, баги сами. ДМБ у него. Справа сверху был чел, если что, аккуратно. Дайте звук. Their vehicle is smoking. Очень хорошо было. 1-2. Туалет и камень. 1 в 1 Nice. с толчком. Salut, Evex, scuze, momentan mănânc, dar am pus un frag movie de la efect. Один, два, два, да? Ты походу остался? Нокнутый. Или, туалет. возможно, слышишь? Ты, возможно, 1-2, 1-1. Ты под камень спокойно перед собой проходишь эффект. Ну, слева Дайте может быть, тип. Звук. Только инфу давайте. Вот тут лечу, и ты идеально дашь. Он кидает с толчка уже. Cam rece vine mâncarea asta. Mamă. Один. Зона у тебя есть толчки, кстати. За толчком можешь играть спокойно. Тише, У камня, у блядь. камня. Все, дайте звук. Да, он левее побежал еще, если что. Не, у него как будто есть зона. Нет у него зоны. Он левее бежал, эффект. Он тебя видит тут. А где он? Не упарывайся. Неизвестно. Я срывайся под право. Он лег где-то в граунде. Он в любом месте на граунде может быть сейчас. Попробуй накидывать. Что накидывать? У меня нету ничего. Посмотри в трупы, может хаешки какие-то есть. Не, нету, нихуя. Всё. У него нет зоны, так же Он как так у тебя. далеко не мог уйти. Я думал, вот на желтый где-то лежит. Мог. 20 секунд. У него тоже зоны нет. У тебя как будто ближе даже. Тачка как. А у тебя тачка есть, охуеть. Тачка как кавер, да, стоит, если что. Один смог, кстати, есть. Можешь Ты использовать взорвешь его. тачку. Стой, используй и Тебя тут может увидеть с граунда. Используй смоки эффект перед толчком. Зона пошла. 30 секунд. Смотри себе... Хая нет у него, значит. Не заруин себе вижен.
У него нет зоны. И у тебя тачка кавер, не забывай. Full open, все, он твой. Чё? Всем салам алейкум. С вами Эффект. Всем до свидания. Пока. Широкий. Măi, mamă! A arătat și ăla. Ia mă, ce mai are ăsta? Un TeamSpeak, mă, ia. У нас всегда есть. Баги в упоре у меня катается. Да, слышу. Ca să vedeți fazele complete. Și joacă în 3 oameni acum. На правый шелтер хочет заехать. Я занял шелтер. Бля, зафайтите этот четвертый шелтер, ебать, они нагло играют, парни. Заехал Тут чел. тяжело зафайтить. Над нами еще катаются рыжие. Нокнул его. Все, если Где, надо четвертый? это. Право, вот этот. Нет. Watch out! Понял, Право третий. нокнули, заедь, добей. Давайте под правой У нас заедем. типы справа едут, крашат этот шелтер. А, пацаны, в нас баги, через нас. Прям близко прокатило. Да, вот на Не, меня они- она катается. Они не крашат, надо заехать дом Я добить. заеду, добью. Ног под вазиком, эффект открытым прям. Ты видишь по тебя, нет? Они крашены, Они подсосаться, файтили. фаст. Надо Еду на них подсасывать. Я Они над ними еду. приняли. Это СГ вроде. 1-1 размен, 1-1. Вон над ними прям шелтер занял. Над ними встали. Номи. Вижу, надо мной. Аккуратнее играйте. Здесь дохуя ноков, собирай, манки собирай. Вот здесь в углу сидит. Ластовый, иди, выйди на характер. В углу, вот здесь. В угол постреляй просто. Убил. Найс, все, отойдите. А я летят. Шелтер есть. Ăștia, da, rari. Дорогу, да. Два нока сверху, Толик. Я закатываю под ним. Нет, это не нок. Два нока вот сейчас. Под меня Мирада еще катит. так. Покажи где. Прямо у меня эффект стопнул. Одно в П. А я манки. Манки кая. Правее, эффект, вот сюда, да. Правильно стреляешь. Левее правого колеса. Манки, я. Для пятерок мало. Mai are gloanțe nebună. Он у меня тут в дымах, я еще Дай даю. центр смока. Найс, Всё. вайп. У нас Смотри, шелтер шелтер. есть. 4 осталось. Да, Эффект, есть. а можно Теслу взорвальным. Ближний фришный Так живем. можно этих закрыть. С Эпсилон. Они Ты на добили. дороге стоишь? Моски забежут. Эффект. Дороги. Эффект Я левее за показываю камнем тебе. еще, аккуратно. Нокнул. Блять, одно хп, оба манки за Watch деревом. out! Вам раскрутить, они велик взяли. Сальники, шпать. O, trebuia să cabă kill. Я сейчас подкачу над ними встану. Да, я понял. По мне с шелтера стреляет. Бункер с гриба. Лежит перед камнем. Дерево ног. Убили, Вайп. все, их вайп. Это ТМВ вообще, не Сигма. Dai vama, mă? Я под верх хочу растянуть, под желтую метку. Сигма, походу, Da, уехал. Rogu. Lawrence. Сигма вообще файтит, да? Это вообще не могла быть. Uitați-vă în kill feed. Да, я тоже так думаю. Дезинфа. Смоки твои тут, да? Да. Я полутаю еще быстро трупы. Рок. У меня на желтой зоны есть грибу. Надо отзонить. Надо, парни, вам нужно отзакрыть весь верх мапы и потом сыграть просто. Том, да. Давай, я подъеду к эффекту. Нам надо просто гриб, да, нас не пустить. У них есть вообще зона вроде. А, Точнее, смоки ничего. Маки, нельзя нам в одном месте стоять, надо углы брать. Ну, тут нигде больше ничего не видно. Других позиций. Нужно там кататься. Рядом Я с думаю, грибом надо просто. правее выше, короче, на желтую надо. Плюс обилку чекать. А, не, наш чел стоит на пике прям. Вас очень легко гриб вот с этой метки потом убьет, если что, с синей. Но вот Опять ты можешь его дозвонить как-то? У нас Watch вот, out! да, Или прям на под нас желтой. подкатывает, что ли? За деревом видел эффект. Чел стоит там уже. Просто прыгает. Меня Я могу с зачекали, тобой сделать. видимо. Вот это дерево еще. Marked a location. Там под вас играют манки. Чекают вас уже. Тачка и чел. Да, и камень еще чел меня чекает. Calculează Da, zone da, alea. Зачекали еще. Тут плохо прям их видно. Да отъедь лучше манки, я соло постою. Вы всегда можете под гриб играть, если что.
Тебя тут видно, Там манки, прям он если бежит. что на камне стоит. Баги у меня. Под эффекта катят. Прям наебало катят ему. Подъехали. Это парабау, a murit în Бэкграундом killfield. манки еще, понял? Ты не Пока не хлопнул знаю, под него? Я вообще в кайфе. Deci pe over a murit și el. А что, тут глубже нельзя, что ли? На пике горы был. На пике На горы пике был. горы был. Век, ты можешь под мой кавер катнуть? Bă, și ne... Ты готов? Да. Watch Вот out! прям здесь на метке был. Да, ну нам Ты надо. далеко катаешь. Да, надо, чтобы Cum e ce? потом играть. Oho, hai că în ăsta mai e. N-a început meciul, mă. Mai e un minut. Ce mă minți? Вообще не видно. Mi-am luat de la Mesopotamia Он o... мог отойти? Никого нет. ceva Возможно, curcan отошел. cu... Играйте тут теперь. Да, Хорошая la farfurie. позиция. Еду к тебе. O shawarma acum de ei. Nici am uitat cum naiba se numește, că are un nume. Ищи А, фарм Cele справа. в У окне. гриба. У гриба фарм эффект как будто. И дальше, дальше смотри. Манки вперед чекай уже. Надо гриппа, этот правый зачекать манки. Вот у нас желтая ложбина есть. Надо У сыграть. нас там челы Под прям меня на ней. подкати. Или стой там, Нет, чтоб... нет. Короче, счет тут вообще не видно. Он за Вообще. грибом, и, возможно, он уже уехал. Да, они уехали. Подъезжай, манки, к грибу прям. Да, я тоже еду. У них Прям файт гриб. на оранжевый вроде. Они файт дальше, по-моему, да. Вы можете Манки, подъезжать, пока запушить инфу их собирай, всех. что по оранжевой там происходит. Надо A, vezi dacă... Ой, Iartă-mă, ой, Sergiu, ебать, iartă-mă, начал bro. N-am лопать văzut și потерял. vezul din Сейчас față. буду нокать. Слева эффект, аккуратно. Aută Nexus pe уже cap, дальше. bă, ce face kill-uri. Здесь на Watch метке. out! У Nexus в минус. Dorin și la Можете fel. играть тут, Нет, можете ман. играть тут. Его убили? Не-не-не. За деревом есть справа, вот у баги. Он спускается ниже. Эффект. Ты Нок его его. нокнул. Играйте, играйте Это туда. где-то дальше. Вот сюда можете играть, нет уже на оранжевую, убивать всех. Справее эффект баги. Аккуратно. Век по кавере? Я подъехал. За горящими рады чел. Эффект По мне правее ниже, откуда-то. значит кто-то есть. Эффект Право зоны не ниже. забудь. Help! Бля, Зона Watch эффект. out. Надо ехать. чел. Ты сейф? Ты можешь под меня, да, Да, подъехать? Дым тут есть, надо просто обновить будет. Блядь, левые нас не выебут. Нормально, Нет. нормально, не выебут, не Нет, выебут, Левый играй. свой файт. Дымы Смог раздел обновляй. сначала. Делать это, ман. Я тут по себя пока дымом нуляю. Ты на сам меня, говорит. По ним Это жму Неллов другой самих, стак. этот А, оранжевый. зона. У нас зона наша. А надо принять их. Ну, Тачек надо вроде нет у них. встать... Парни, вам нужно встать в какой-то кавер. Они будут идти full open. Заставьтесь тачку, Я у вот всех сюда ТРБ хочу. есть. Эффект, ты можешь Watch глубже out. вот сюда ближе? Пикните, чтобы, блядь, уже они на ноге будут подходить. Манки. Пикай манки. Одно хп чел не будет еще проходить. Эффект тачку бери, переезжай чуть вперед. Я дал туда дым. У нас слева чел на чекает, аккуратно на метке. Watch out! Далеко слишком Да я эффект. катаю, дай звук. Окей, окей. Не агрит. Вам Я вот лево здесь пока просто ставить посмотрю. тачку. На Watch платошке чел. Эффект ближе подошел играть. Манки про зону не забудь. Ног по первой команде. У тебя у туалета эффект. Файт на пальце можно фармить. Манки, фарми файт на пальце. Перед нами, да? Нет. Палец, выступ. Понял. Эффект, смотри, право, я лево. Наши челы на граунде, я сейчас взрывать буду, мы всем поебаем. Толчок можно убивать. Палец одно хп чел. Бежал. Там нету файта, походу, сейчас уже. Толчок. Help! Топ-4, Эффект, парни. надо За, резать. за дропом. Эффект, Он сейчас треснет. она слева агрит. Чел под желтую подкатывает. Надо Хотел. дымы. Нету дымов. Нет, есть все-таки один. Паука это. Соло агрит еще. Я еще Я дам не дымы. буду резать. Нет, я дам дымы. Левее эффект бегает. Не ползи ко мне. I got supplies! Эффект он не агрит, мне кажется. Ты можешь раскидать эффект и резнуть. Он уехал. Все, обоссался. У меня теперь 0 дымов. И 0 бустов. Зафармите оранжевую. Вместе оранжевые выйдете, зафармите. Они на толчке очень зажаты. Есть хилки. Не подставляйтесь. Ладно, внутри толчка видел. Эффект. Я могу хайт отдать? Ia mă. Hai mă. A, încă nu. За Мирада вроде. E ok. И внутри я. толчка. Пикает вас внутри толчка. Найс.
Внутри толчка бы еще двигать. Давай хай я буду чекать. Даю. Толчок. Сорвали. Нет, касики, значит... В дверь дай. Нокнул. Внутри. Еще одну дай. Ластовый тоннел. За, значит. За, значит, где-то парень внутри, значит, нет. Но он выползал. Нахуй. Все, Все, его. убили. Я зону еще. Вы Зона играете. есть. Зона у меня упоря. У меня нету зоны, ебать. У меня есть эффект. Они думают, что вы фулка, скорее всего. Это касики. Нету эффекта. Чё нет? Это... Бустов. Пацаны, Cele. старайтесь жить. С2 фулкой в призоне. Watch Чел out. ползает в опане. Ca tam. Эффект видно, если что, здесь. Нокнул его. Это касик? Да. Я не знаю. Здесь нет. Вас... Бля, я, кстати, сейчас не уверен. Может, S2 касики это справа? Написано S2 это, да. Пацаны, нет, у вас все, значит, сверху. У вас никого нет снизу. Я пятерок еще 0. Одна команда с синей метки, одна команда на выступе. Ну, Оранжевая. 40. Нет, там нельзя было добить. Смоки остались? У нас на синей ползет Да, чел. два. Где-то. Два у меня. Окей. Мне кажется, он только... А, ног ползет, ебать. Добил. У него тиммейт, Watch out. походу, слева вот здесь лежит. Финалка, финалка. Надо мы раскидывать эффект в Надо зону сейчас. подправо, мне кажется. Ждите Рано. пока. Băi, altfel mă ești mă când ești mâncat, mă, altfel. Не нокнули еще. Ног по касикам. Да, ног по касикам. Mam. Не спешите, парни, надо третьем пати подсасывайтесь, выиграете Они игру. под выступом уже Я дал бегают. чуть дальше. По вам пикает под выступом, чел. На имя сейчас, парни, жестко. Вместе только, не забудьте. Я проходил, оно правильно. Watch Здесь вот. out. Я его чекаю. Право-лево Я раскрутите. право пошел чекать. Я правее тоже. Манки, даже не сами. Он Эпик, одно. помогай, дерево убивать, помогай. Маги накидывайте еще. Все, Манки? от деревьев играйте. Prea riscant să se uite în stânga acolo. Манки уже может. Найс. Он ног. Watch Он out. ног за Левый зону. ног. Можешь не Всё. упарываться. Не упарывайтесь, ждите Ног по файта. касикам. Ближе прохожу. Не, по S2 ног. Один S2 ног на ноге. Найс. Право. Касика ты Право. нокнул. Там ХГ. А я даю. 3-1 на ноге. Справа 3, слева 1. Еще ног. Найс. Право. Направо надо А выводить. я Один, даю. два. А я даю туда, направо. Не-не-не, эффект. Я пушу. Опять не переагря. У Я тебя туда плохо, передал да, перед такой тобой. Эффект. Вайп. Мам, морți. Соник на ноге, Соник на ноге. Что? Рисуется МБ. Не спешите, они Скорее рисуются. всего, рисуется на выступе. У вас зона фул. Есть, братан, не спеши. Пушат. Одному пойдет. Нок. Найс. Вот это Du te dracu cum au luat ei win în 2 oameni, bă băiatule. Știu faza asta. Unu 8, 1 7 kill-uri, ești nebun. A început, mă? Iar, mă, se întâmplă ceva. Mamă, uite câte fragmente, teamspeak-uri și de-astea, bă, băiatule. Și live-ul meu. Jaxi. Teamspeak Navi. What the fuck? 60 ca oameni, mâncați-și gura ta, blessed. World Finals. Na, și ăsta cred că se uită la PMGC. Nu, la ăsta m-am uitat. Deci pe tede. Ceva mai recent, nu găsim, știi? Nici nu știu la ce naiba să ne uităm. Ну, лежи, я тоже пока ничего не умею. Ну, я должен был его накать. Наехал. А, еще баги. Он вышел, он за этим деревом хилится. Он за этим деревом хилится. Чекай его. Я сейчас в угол возьму. Ты тачки едет в сторону починки, пацаны. Там файджерский. Это разные, походу. Вот тут 3 тачки. Vlăduț, din grupa asta cum ar veni top 3 se duce direct în finală și de la top 4 la 11 în survival stage, mai au o șansă. На ПК было. Вот здесь едем.
Я выкрутил дерево. Sergiulică nu cred că m-am uitat. Сел близко, один на граунде. Не вижу. Я в форс случайно упал, сейчас выйду отсюда. А у Ры либо 1, либо 0 осталось. Ой. Либо 1, либо 2. Бля, меня тачка застряла. Не толкнуто. Где ты? Снизу? Да. Там труп можно выполнить лутать РБшка, которая? Да, мне кажется, да. Я посмотрю, еще на всякий случай. А тут толкнуть. Watch out! Еще бы назад сюда. Watch out! С кайфом. Еще? Здесь есть одна хаешка и 2 смока. Маки бы забрал. Там баги был, может баги возьмешь? Давай, баги пах. Ще Белла. Мне аптеки еще нужны. Закрут. Зеленая. Care nume Sergiulică? Care nume a trebuit să schimbe numele? Я пострелю и уезжаю. Давай. Ну что, прям надо? Сильно далеко не тяжело, там их там должна дефать. Не надо это. Я подъезжаю ближе к дефать. Фул заезжает на этот нас. Гросску. Минимум 3 точки. Я баги видел. Я заехал право в соло. Под пушки. Под лево катаюсь. Кати меня на панч. Под лево крутит. Imediat îl pornesc la reș. Că de data asta n-am uitat de el. Разные. Да. Хаю говорю. Понемногу ли? Задача передо мной играет. Я ползу, я делаю. Не вижу никого. У меня играет за тачкой. На код дал? Я коленный. Там граунде другие уже. Хорошо? Минус. Asta nu știa cine să tragă, ai văzut, trăgea din toate părțile. Тут слева смоки чел слева. У меня смоки. Я перед собой нокнул одного. Хай ему грею всех. Убил. Снизу остались. Я снизу выхожу. Да, Но хорошо. Там еще наверное. У них минуса были. Там далеко сейчас с миника стреляют. Я катаюсь. По каверте я катаюсь. Нам их не надо доигрывать, нас чекайте зону, нам лучше зону сыграть. A, da mă, da, păi da, de asta nu s-a calificat, că trebuia să se califice. Bă, fiți atenți. Să vă povestesc o fază. 70 points ahead. I still wouldn't put my sub in. Stai că am microfonul pe încir pe aici. Așa. Așa. Băi, fiți atenți să vă povestesc o fază, frate, că mi-au adus aminte. Că mi-a adus aminte Sergiulică de faza asta. Echipa lui Dorin se numește Twisted Minds. Echipa lui Federal se numește Twisted Minds Brazil. Era să zic, bă, ca data trecută era să zic Brăila. Să mor eu că am văd bărâ, era să zic Brăila. În fine. După ce ambele echipe s-au calificat în PMGC, aici în PMGC League, ce info au primit de la PUBG? Că n-au voie decât să lase o echipă să joace din două, că n-ai voie ca organizație să trimiți două echipe. Și ăștia din Twisted Minds ce au făcut? Au ales echipa în cauză, echipa lui Dorin. Au ales-o să rămână în PMGC. E echipa lui Federal, dar nu. Acum nu știu dacă s-a mai rezolvat ceva sau nu, dar nu cred. Vă dați seama acum supărare că mi-au adus aminte el. Este așa. Drops around BTR and Inco could potentially once again come into conflict, but it looks like BTR are diverging somewhat from Inco's drop location. BTR heading a little bit closer towards Roshok, and Inco further south. Plane now finished on its path. Twisted Mind still on that west coast split drop. I mean, it's not fully southwest. Yeah, I mean, it's kind of southwest. It's like leading. It's leading to the east. I'll take it. Better than nothing. It's got farm in. Wow. Yeah, crazy stuff. I mean, that's where Team Spirit's heading right now, towards farm.
BTR have been switching this drop spot up quite frequently. I mean, they're in Rozok, they're in Sunken, they were on top of Inco. Not quite certain on the spot. I mean, for taking a Rozok, I mean, no one's in there right now, and I mean, the circle is pretty close to them. Not have to make a massive journey, so they don't have to Gata, mă, băjezi. early on. It's not Altă echipă și-a schimbat numele. Pe ok, și-a schimbat numele, dar joacă sau... 18 points. Asta de schimbat numele era ușor, gata, plecam din Twisted Mind, intram într-o altă echipă și jucam în continuare, dar nu știu dacă i-a lăsat sau nu să facă treaba asta. Că numele și l-au schimbat, dar să joace, asta e important. Mă, ce mare e băiatul ăsta. The coach for Vampire. This has been the best form that you guys have been coming into an international event. What has been the key factor to that? I think it's all good. I think, yeah. Nothing to say more because yeah, you know. Dar joacă. Ok. What we can do. Păi și cu cine joacă acum? Good at it, so yeah, I think it's keep it with that. Cred că joacă la PMGC. Ok. Am înțeles. De asta eu eram curios dacă joacă nu numai el sau toată echipa, știi? De asta eram eu mai curios. With so many teams being focused towards that center play. As you know, Vampire is the Vampire. We don't want to play like anyone else. Just kidding. Honestly, așa văzusem și eu postarea aia lostului, eu de asta zic, dar n-ai Izabela dacă poate știi altceva. Că știu că s-au făcut postări și era lumea foarte supărată, bă. Pe bună dreptate într-un fel, bă, dacă ne-am calificat și de ce nu mi-ai zis dinainte să mă apuc să joc cu două echipe la turneu? Bă, n-ai voie cu două echipe. Joacă numai cu una. Nu, i-a lăsat să joace, să se califice și după aia să descalifice o echipă că pare rău aveți același nume. E dracu, ia stă, mă, frate. Some teams will definitely stand up. You kind of being a little bit broad here. I want you to tell me which team. E nașpa treaba asta pentru toate echipele, știi? Unul la mână. Pentru faptul că Twisted Minds ăla pe Brazilia s-a calificat, dar nu mai rețin pe ce loc exact, dar gândiți-vă câte echipe au bătut aia, știi? Poate dacă nu era Twisted Mind ăla pe Brazilia să mai califica altă echipă, că jucau mai bine dacă nu dădeau de ei sau mai știu eu ce. Adică, na, lumea e supărată și pe bună dreptate, dar... I guess I do have a bracelet, so kind of makes up for it, I suppose. My timepiece is not there. In the meantime, da, pe de asta zic, au fost descalificați Twisted ăla pe Brazilia, au fost descalificați și au luat echipa următoare, pe echipa pe... Ia-te Twisted. Bă, da, ăștia n-au mașini, să dea dracu, ăștia numai câte doi în mașină umblă. Which is interesting because not a lot of teams are taking up that mantle right now, and it's kept them in sixth place. Numai așa, frate, numai câte doi, 3, 4. Oh, Scarix, ce faci, mă, frate, mă? Uite, când am zis de jucătorii aia buni, am uitat să zic, băi, și de Scarix. El, mă, și el joacă bine. Dar pe unde mai joci, mă, Scarix, mă? Bă, uit mereu, mă, frate, mă, atâtea echipe, ba, că și-a făcut Black cu echipă, joacă cu ăla, nu mai e echipa aia, alte echipă, dar nu, că și aia s-au certat, s-au dus încolo, s-a dus ălaltul, a ieșit, nu numai așa se întâmplă la mine. Da, pe și eu am crezut, fii atent că mai dă unul jos din mașină. Gathering those into bine. Au oprit acolo, au player în casele de lângă. Metam pauză. Cum dracu pauză, mă, frate? Mă, n-ai ajuns nicăieri și ai făcut pauză. Cum vine asta? Pauză ei, frate, după ce te califici undeva. Da, pe știam, de asta zic, nu știam ce știi tu. Dar noi știam că au anulat. They're definitely in the thick of it right now. Era nevoie. Băi, nu e adevărat, Scarixule. Pauză. Ei, când ești gata, frate, când... Nu există. Când faci o pauză de asta și după aia nu mai e la fel. După aia ești pa. Vin băieții peste tine, răbăi slab, nu mai. Two players in their vehicle as well. Twisted Minds might just crash into this forward position. RSJ now lightning in danger with a bike roll up there. Feet off the pedals.
Needs to burn the corner. Really nice Molotov there. Îi dă nade-ul ăsta aceea. L-a dat bine, Robzule, un lucru ai făcut și tu bun. Hai că iar joacă Robz în... Eu acum am dat seama că iar joacă Robz în locul lui. They've got 18 points, but they racked up to 19 here. Is it time for them to step up a little bit further into this tournament? As Maxman would say. Lu fric, mă, așa, nu-mi scăpa. Could be something else though. Could be. Could definitely be. Nu stai prea bine, cum să le aceea, că... Nu contează cum o fi Dani, n-are treabă. E perfect, ai liniștit. Yeah, they had that first great game and from there. Mersi frumos, mersi că mi-ai făcut tatu ăla. They do have that central spot in the circle over towards the west of Pachinki. They have been getting... Păi știu, noi de ce crezi că am zis? Exact același lucru. E total unfair și toate cele, dar cu cine să te cerți? Noi nu avem de aici niciun punct de vedere așa să putem să facem ceva. Dar gândiți-vă cum erau ei, frate. Te joci un an de zile, băi, deci te joci un an de zile, frate. În primul, în fall, în spring, în toate cele te joci. Te joci și bine, te califici PMGC și zice, pare rău, nu poți să joci. Băi, și noi știam treaba asta de când cu... Dar pe noi ne-a lăsat atunci la PMCO în finală. Că era la Conostra și la Conostra Power, ceva de genul. Ne-a zis, nu puteți să jucați cu... A, gata? Baftă! Salut! Și ne-a zis atunci, bă, nu puteți să jucați cu două echipe din aceeași organizație. Și ce a făcut? Am schimbat numele și am jucat în continuare, adică la noi a fost ușor atunci, la nivelul de PMCO acum 3 ani. Acum, păcat că nu s-a mai... Uite ce zonă, uitați-vă și voi aici. Aici era oarecum ăsta, să zic că era centrul zonei. Și ei erau lângă centru aceea. Uite unde s-a dat zona, frate, și unde i-a dat pe ai noștri. Mai e corect, bă, nu mai e corect. Da, bă, Black-ule, bă, ia-te, bă, de Scarix, mă. Ia-te de el, bagă-l la tine în echipă, frate, și faceți o echipă ca lumea, dracu, că 10 player buni și nicio echipă ca lumea. Eu tăși pe ăsta. Hai că te bate și bagi, mă. Dodges that one, inactive. He's back on the road again. He's fine. Ah, pe dacă eram eu acolo, nu mă opream la drop-ul ăla. E, nu-l lutam eu de... Îl luam cu tot cu cutie. It's not all bad news for them. Pe la asta e vrăjeală, mă, frate, mă, vreau să revin, nu știu ce. Înseamnă că abia acum mai târziu și-a dat și el seama că jocul a avansat mai mult decât poate el să ducă și asta fiind un motiv. Băi, e supărat că a scos Tony ăla de la Brașov, melodie de aia tristă de Crăciun și de aia e supărat. A veteran for the team and basically solo held it down versus Team Spirit. It was a dangerous play, but it was the one that it was a gamble, but it gave them the most amount of success basically towards that late game. And I like the backstab he had over towards Team Spirit because he knew as soon as they cleared out that final player on DX Xavier, they'd want to try and take control of that high ground. It was just very well done. Oops, trying to challenge off Nomi on the angle. Nomi being a little bit bold with these peaks, but it works out this time. As Coops. Nu merge așa, Coopsule, nu merge așa, frate. That is a tough time, but they will be able to go for these reses. They got 2-2 split. Mamă, și fiți atenți, problema care e? Team Spirit-ul. Are doi aici, are doi sus. Unde s-au băgat ei aici e așa de forță majoră. For Twisted Minds, where they're positioned on the map right now, Ce aruncă this is a game for them to get maybe at least something done. Team Spirit, though, on that high ground, not willing to let them get out too easily. It's a 2-2 split they're currently playing, but they have a lot of sightlines over that way. So Twisted Minds are pretty much locked in. Bă, el știe, mă, Black-ule, mă, el știe. Dar e păcat. Dacă n-are un motiv întemeiat să ia pauză, n-ai de ce, frate, n-ai de ce să...
Ia, acum dă zona până sus, pe acolo, dă Decently central. I think it's only vampires. puntele la Giorgo. Assuming that the circle cannot go any other A way. dat-o central. Luckily for Oricum, us, o să se bată, o să se bată din spiritul cu... very much a fielded finish, which is where we'll see actually quite a few teams. Twisul asta, dacă nu vine Bro sau oricare altă echipă să le dea third party la TSP. Doar așa. RSG out on the east side, 3 players alive with DXavier to their north. That's not where you want to be, especially today. BTR, they try and move ce into bine a native ținut right aici territory. Major Pride-ul. Well, 3 Satar kill-uri au lost pierdut the un stand. mod, da, 3 These kill-uri, 3 chopsticks kill-uri. are not going to work out for BTR this time around. Băi, mă jur că asta voiam să zic, frate. Băi, Scarix, mă jur că la asta mă gândeam. O să pățești și tu cum a făcut Royal. Aia că mai joc un pic, că mai joc un așa, că o fi, că o pățiști și după aia gata. Te lași de tot, adios. I think that almost puts them on the edge of their seat and play just a little bit better with 3 players. Marin Sejong have that 2-man split currently across the compound that sits down towards the south, as well as just having oversight towards BTR as well as Major Pride. There is a team that off in the distance, I believe that is Inco, swinging wide around their spot. Mai să vedem nade-ul ăsta. Marin Sejong could third party this as well, remember. Satar could have an impact. The smoke is there, puts the pin back in, actually just retreats here. And waits for the push into the smoke. I mean, moving back up along this chopstick isn't the worst idea. You get cover from these little stanchions on the side. Marin Sejong unlikely to push all the way in, given that they have the buildings up top. So a little bit of protection. Mai mulți, eu știu de 2. Știu că erau 2, dar Royal ăla de juca competitiv. If Demuerte try and move across, you're basically just done for. Alpha 7 keeping things nice and calm. Oh, uite, bun, că le-a venit RSG-ul aici deasupra la TS. Smaller compounds as we head on through. Partea bună că nici nu prea poate să mai plece. Towards the east, where Demuerte currently hold a large space in the fields with that compound. Oh, hello, cât de aproape, bă, băiatule. Dar l-a bătut Cups. Bravo, mă. Asta e revenirea pe care vrem să o vedem de la Twist. Un knock. În momentan au și confirmat un kill. Gad îl bate pe Cups și au revenit. Oh, și-a pușat aici RSG-ul. Foarte bine, a pușat, de a luat casele. RSG can't put too much pressure out this way. They can't overexpose. Here comes the backup. Team Spirit are juggling the aggro here, and it's looking pretty good for them. But look at that flex out on the off angle. A rotate comes in from the side. The nade comes through. The flush looking to try and put pressure on. As loops have sent up to try and get in. Marginea zonei, urât acolo, urât. Uite, se bate acolo Hora, s-ar putea să bată Hora cu Alpha 7 sau trec unii pe lângă alții? Da, în rotație. Doamne, și fii atent, băi, RSG-ul de acolo n-a putut să-i scoată pe ăștia, frate, în full open. Ești nebun? Cum se bate aici Loops cu Zeus? They are right on the edge of the circle now and have to move further forward. Vampires are very lucky to down towards the south side as Zeus will pick up the final player of... Damn, that is rough-o-matic. Bun, și a venit DX acum în spate la third party. Bun și așa, bun și așa. I think this is about 4 teams now taking shots out towards Team Spirit, but that is their first. Mamă, dar care a intrat acolo peste? Ba nu, s-a dus Twisul, bravo, bă! Bravo, mă, bravo. Dar cu Rob ce-ați făcut, mă? El ce-ați avut, mă? De nu l-ați luat și pe el. Au dus jos la case, bă, bravo. Cel mai bun third party făcut de până acum. Cam târziu, pe 10 meciuri. Ai bun. S-au dus peste TS acolo jos la case. Au fost atenți, au fost atenți. I think they may have been better off just regrouping as a 4 or even just regrouping a little bit earlier. I think they were waiting for this stage 4 shift before they make that decision. Salut, Chico, salut, domnul. Again, with the way the actual compounds were set up on the north and south side, EBS versus Shogun they were going to get too much differential with the next circle. So yeah, the regroup might have been more necessary. Vitali, inside the balloon, struggling versus DRX. Nearly gets that first aid off, doesn't
commit to it. Instead, steps ce out bine with l-a DPS. prins. Through the windows, the Ce second bine l-a round prins goes acolo, his way. frumos. And the bell will ring for DRX. Inco stay alive. Still one Hai că more tu player iar actually are... for DRX. A, Actually, stai kite dus. stayed down on the southwest side. A little bit further away, but still in the blue. A knock over to Vitali comes on in, and now it's going to be tough. You can't get this res out here, which means that Juancho moving on as a solo. Greu, frate, greu. Caught up against it with Heronic cum mești ca lumea, mă, Doamne ajută. Uite și tu, noi avem singura echipă cu 18 puncte, restul au și ei 30, 40, 50, 60, 70, 80, aproape 90. Vampire look to commit to this res, but the nade takes him down. Newsy falls. The shotgun though for Gata, și RSG-ul eliminat. sweeping, and he will make. Ba nu, stai, bro, scuze, nu under the RSG-ul. boot. Vampire able to stamp down, but Newsy goes out. RSG-ul unde era? Yeah, tough stuff. I mean, for Vampire, they'll stay as 3, which is ăștia au fost honestly eliminați more deja. than they have had throughout a lot of their games today. Ia, pușează de X-ul? Unde pușează de X-ul? Jos la case? Iată că pușează jos la... Ba nu, pușează aici mai bine. Xavier, though, continued to perform well, but this crash is starting to get a little bit more rough as they're able to find an initial knock. In comes the rest of the players, and Vect has to hold strong as Kitsune's already. Bravo, băi, de X-ule. Second place up for grabs. Îți dai seama, bătaie, eram bătaie între locul 2 și 3, care erau cam la egalitate de puncte. Și Dorin, da, l-avem închis în echipa aia care e pe ultimul loc acolo, dar doar pentru moment. as well, waiting around the corner. Who can be able to take it from them? MSJ close by, and a roll up for DX Xavier. Și tu i third party. Aia e, tata, hai să vedem acum. Bine, Cup s-a dat un knock. Bine, nade bun. Bravo, mă, a dat Dumnezeu, mă, să fac... și a venit, mă, jău ăla. 4 kill-uri pentru băieți, 4 kill-uri pentru Twist. 36 de secunde și vine zona. Bravo, bravo, Robs. Cups dat not de Zeus. As Zeus finds Coops, it has been a horrendous amount of teams looking out this direction as we move over towards that western side, and Zeus has got hell of a compound to work with, but could go either way with DRX currently holding that north side of the map, which is so open. Not a lot of teams can assault that position, and Fuchs Trebuie să plece, salutare domnul Frenzy, salut. Yeah, for Twisted Minds, they definitely held this Pe cum mai pleacă, bă, băiatul ăștia de aici? Că uite, în 6 secunde, la ce mai stați, mă, măsăjeule, mă, plecați, mă, frate, mă, aveți zona pe partea voastră. Aveți... George, salutare, bro, salut. La ce campați, că vine zona, vă bate zona asta. This is the time where they need to capitalize, right? We've been E waiting. de înțeles că tu-i suna, nu prea are ce să... This is the game to do it. They have a lot of control over the south side. The difficulty is that there's so much open ground to try and navigate. So we'll have to wait to see if they've got more leg in the tank. They've only got 3 eliminations so far. Dorin, da, și nu cu Neidu. Another knock over towards Au stat, mă, Ross, câine ăștia aici, mă, frate, DORIIN, mă. and Twisted Minds are starting to falter under the pressure from Mirror and Sejong. It's going well Bine, again. băi, South Cups, Korean bravo. strategist's final, Dar ce however, să takes facă that knock. săracul? That nade comes in from Coops, and Twisted Mai Minds dat și still nade-ul ăla looking to lângă put el. in the fight. But Ce the nade dracu downhill să forces facă? Coops Ce out. să facă, Twisted mă? Minds fall. Mirror and Sejong stay alive. Can they Robs, mai nu keep faci mai multe kill-uri cu nade-ul decât the cu... back of the buggy. It's really the only way they get him back in here. They can't afford to res him out here in the blue. Won't be able to get back up again. There's some long shots from Horror, and even longer shots back over towards him. Wow, did not expect the clap back to come through. Horror currently holding a really good position. Mă bucur, Gergel. Deja era prea mult, să făcuseră 4 kill-uri, deja niște 2 third party-uri prea bune. Era prea mult, să dea naiba. Yeah, that open ground. Bă, dar de ce nu putem, bă, să avem și noi noroc odată în viață, mă, odată în viață? Uite, acolo unde s-a bătut, cine s-a bătut? Unde s-a bătut de X-ul cu Team Spirit-ul, am venit la third party. Ba nu, stai, unde a venit DX-ul peste Team Spirit, la care a venit și Major Prize-ul peste DX. Și am venit noi și am bătut pe toți. Și a venit și MSJ-ul, frate, a venit și a 5-a echipă. Dă-mi încolo de treabă, mă, Kabuki, mă. Prea așa, frate, prea așa. Finding that knockoff is really bad because I think Eugene will have to assist. Likely put himself out in the open. But equally, de Alpha 7 dacă face win acum e bine rău de tot. Dar și săraci ăștia din MSJ. Sunt în full open ăla acolo, nu apucă prea. Deloc, bă, Dani, mă jur, deloc. Not in a great spot here, but
this is, again, their biggest hurdle that we've seen from Mir and Sejong is transitioning out of the mid game, and we're into stage 6 now, which is exactly where they start to stumble more often than not. Last time, it went well for them. Can they do it again? Yeah, this is Alpha 7 nu trebuie să bată acum cu Hora. If you're Alpha 7, you really want to tie up this fight now with Hora because ar trebui să-i scoată repede, că nu prea au cover unde să stea Hora aici. On the low ground, so you can take shots over towards other players inside the lobby. Alpha 7 understand just how influential this position is. Dar mai au Hora, mai au un player pe partea cealaltă, mă. Îl au pe săracul acolo. Sky, though, is kind of the... Știți unde stau ăia acolo, nu? Pe scară, la intrare pe scară acolo, mi se pare. He's not able to find too much out of it. It's a good Molotov through the window. Au dat smoke pe scară și stau acolo pe scară că n-ajunge niciun nade. Uite, ce v-am zis? Exact aici pe scară stau. Eu mă cum să stea fraierii, mă, știu cum să stea. Deci dau iar smoke să nu-i vadă nimeni. That Molotov was very good, but they're still there. They're covering themselves. Uite, acum pregătesc și ei nade-uri. Looking to crest the ridgeline for the crash. Sky, so important to get impact here. If you don't get the value on the roll-up, it's basically a dead position. Tony K could also impact on the third. Trage și săracul ăla de acolo. McGrellan leads the charge for Alpha 7. DBS E el ce știe. two players on the door frame. Unleashes two shells, but not going to connect. It goes down for a response. Comes on in with a nade for a second knock to Alpha 7. And there is no way you get up there. Hora, frate, pe ce loc era Hora? Că nu mai țin minte. Pe ultimele locuri acolo? Penultimul chiar. Looking for Sky and he finds the shot. Zeus doing a lot of work from the south side. They're flexing out in the meantime. Tony K now drawing the attention of Aura. They won't even take Sky out. It is impressive what Tony K was able to do there. I mean, am dreptate că Hora înainte să facă win match-ul trecut erau pe 15? Chiar vreau să mă mai uit o dată. Mamă, dau nade-urile prea în spate așa. Da, dai bine că și ăștia ce frumos aici cu Zeus-ul. Așa, duceți-vă acasă. Those nades were going long. It felt fairly intentional by Zeus because you know that you're going to be tickling that damage in. You're investing 7 nades, 8 nades into that position. You throw them further back. Also just slowly melting down the player. Meaning you go into the full blast of a nade, you go down. If you stay there, you get melted by those gradual increments of damage. A really nice ăsta e norocul, frate, ăsta e norocul lor. Close out that position on the east. Dar stai și tragi, malicule, zici că ești la tine acasă, bro. Dacă mai dă 3 de un nade în smoke ăla. Da, mai în stânga. Ia ăsta? Mai bun. But Tony K is just that limiting factor where it delays them just Bine enough și de mereu to acum. get into this strong position on that north side. With 4 players, it's going to be difficult to beat them. Uite, în momentul de față Zeus, dacă se plasează bine, poate să ia avantaj mai mare decât ea are de mereu acum. Dacă se plasează bine, că sunt doar în 3 oameni. Le e frică, mă, să-l pușeze pe ăla acolo, că na. E timp strike-ul, top 11-le n-ar fi greu de prins. Dar n-ai văzut, bă, frate, ghinion, bă, să dea de ghinion rău de tot. Au făcut 2 third party-uri până rău, au coborât la case după ce au plecat acolo TS-ul și a lăsat un player, după aia au venit aici sus după ce s-au bătut 3 echipe și tot a mai venit și a 4-a echipă, frate, la third party. Oh, fii atent ce le face Hora. Băi, băiatule, băi, ce le-a stricat meciul, mă.
Le-a stricat Mr. Boro ăsta meciul. Get rid of Mr. Boro. They've taken out La DMR. so much danger in this lobby. Mr. Boro picking up those points, confirming he's not going to go for the res onto Malik. That is going to go down. And Zeus dar și Maniac și-a luat players moving over here. And Darkin stays out on the east side, but Foopsman has his number. L-a văzut Darkin. The crawl out, but he's spotted. He steps up, gets that third party peek from the back of Hai, the ok, meciul Darkin vostru. does so much damage to them, leaving De Muerte on just one. Rita a mai confirmat un kill. Dar a rămas... Rita e 1 HP, cum mă gândeam ce ne bei mort. Dar era doar 1 This is HP. a great way to close it down. Maniac is down and Reacher is very low on the opt angle, so still more. Da, și acum sunt 3v1. Find a second pickup E pe on that Eugen ăla. angle, but it's not to be. Ce îmi pare rău de fight-ul ăla acolo, dar asta e? Chiar speram la un meci ca lumea acolo. Dacă nu venea MSJ-ul. And playing on the outside the building, knowing that Alpha 7 was just going to send everything in the kitchen sink at them in that moment was the smartest of choices. And you don't have money sightlines to work with, when they're pushing, which is why you have Sky on that low ground. So I think care așa știe direcția unde ar trebui să-l caute. One hell of a stand up there coming through from Mr. Boro right at the end. Eugene, 1v3, outside of the circle. Unlikely. Dar nu se grăbesc, nu nimic. O să ducă pe partea aia unde e Eugen. Nu prea electro. Tot acolo, tot acolo. Not getting too aggressive, just trying to fold back in. You can see the vehicle smoking. I mean, it's not unlikely that it goes up fully, but that would require a step up and a spray down, which you can convert on very, very quickly. This is wise from Zeus. I mean, they don't need to close it down right now. No, they have a rough idea of where he is, absolutely. In come the shots, Hey, everyone misses on the vehicle, but we'll get a quick swing around from Darkin. And again, it was a pretty obvious position. They were just clearing all their angles first in terms of what the loot crate was and what the next step was for Duarte, which was to set up an angle on that loot crate using vehicles. And they probably could have done a huge amount of work with a V formation on that loot crate, creating some kind of a compound in the fields where they could step up. But yeah, for Zeus, really good game from them. They had a great starting towards the compound on that southeast. They did move away from them, but they quickly cleared out the angles over towards their east, which I think was the most important part of this game for Zeus. Yeah, rookies on the rampage for Zeus to be able to take that dar ce supărați trebuie să fie ăștia din DMR. Ce supărați trebuie să fie din DMR, ești nebun? But to be able to convert that in the open field, really good stuff from them. The damage numbers now being borne out. Cine mă de dă norocire acolo? Not only the first chicken dinner for Zeus, but also being the only team in Group Yellow from Turkey. Și-au bătut, mă rog, și-au bătut joc DMR-ul de win, dar acolo 14 plays before this match did finish off, and obviously s-au dublat ca lumea is să-l what scoată they're pe gonna be la gunning for. The top 3 is just going to be out of reach. But Maxman, Hotjuk Ele joining sunt here fără on the un desk player once again. win-ul de... And we're starting to see that this group, as we kind of coined the group of death, really anyone can take it, it feels like, right? Yeah, like the group of death, but not for the reasons we initially thought, which is going to be because of the big names, right? It's like, no, the underdog teams are competing on a like fair level right now, I'd have to say, Hotjuk. So I'm really happy to see them just giving it a hard time over to the top teams who expected to do well in Group Yellow. You're right. I mean, this was a perfect game for like teams on the second page. I mean, you got Zeus going in and putting up some points. This is a big chance for them to catch up, and I wonder just how far they're going to rocket launch themselves up these leaderboards. I'm not going to be surprised if it's quite a bit there. I mean, look at that performance. You got to be able to take advantage of it. And that's the one thing I love about this stage. Yeah, and you said it. I mean, Group Yellow has proven that they are the group of death because any team, if they get the right opportunity, they're going to win it. I mean, the question for them is, can they continue to do this throughout the rest of the day, or obviously with the next 2 days to come? It can't just come down to that one match, can't come down to that one day if you want to be able to get straight through into the grand finals. But again, a lot of the teams are just trying to focus on making sure they can make themselves into a top 11. But for Zeus, I mean, them and MSJ, Mirror Sejong, playing kind of center here. If you looked at like Hora here, and very slow passive play, but for Hora, it's been able to kind of work out for the fact they're able to get another top 4 finish here. It's like the tortoise versus the hare. You know what I'm saying? And just like Hora's just slowly but surely
just knocking away some points here and there. They got a chicken dinner already today. Nu știu dacă a fost double ăla. What could happen? That's what I love about PUBG Mobile. Aici MVP. De asta zic, bă, ceva de undeva l-am mai văzut eu și de asta zic că mai ies player de ăștia în evidență așa. You know, all it takes is that one good zone, and you could, no matter how you play, you know, as long as you're able to hit your shots, you can put up some serious points. Yeah, and especially because it's only 4 days for this group, right? One game, realistically, one game is a pretty decent, decent portion size of your total matches, so it can be really impactful for your Zeus, for your horrors, etc. So it is going to be quite important for them to get. A scos bine, mă, i-a scos bine aici. N-aveau cum, dacă pierdeau poziția acolo, erau prea slabi. Prea slabi erau dacă pierdeau Hora poziția aia acolo. And they were out. Like, that was a really good defense from them, so I'm happy to see that Hora. I was just sure they didn't take the fight like themselves. They got crashed, but they are winning fights now, which I'm stoked about that, Duke. So more of that, yeah. Yeah, take it. We'll take that to the bank all day long. Everything. I mean, that was a 3v3 too. Obviously, they did have a 4th player playing completely different position for them. I think it was like southeast of them by himself. I'm not sure if he did apply much pressure from that angle, but again, for Hora to be able to go head to head, toe to toe with the best team in the world. Like, you look at our power rankings, they're number 1 for a reason, and obviously the winners of PMWC. But we can see altceva n-aveau. Make our way down. Hora, another 14 picked up for them. Demorte, sorry, not Demorte. Yeah, Demorte picking up 12 for themselves. And for these teams who are in 10th, 11th, 14th position, this is a good amount of buffer for them to climb up the leaderboard, maybe get a bit safer going into the final day. It's going to make things more challenging at the bottom. That's for sure. It's going to be an absolute bloodbath here, Max. Yeah, it's going to be an absolute. Nu vezi că toți jucătorii din Nexus au plecat IGL. De acum Dorin e IGL în Twist. Exul face IGL-ul la cusp of maybe getting kicked in a bottom fight, which of course that means you would be directly eliminated after the group stage. So this is a very clutch game where they got sure it's not quite the win, but it's still going to put them a bit more comfortable position in the rankings. Though at the bottom, we have BTR here, and I think Hot Jukes, when it comes to early rotations, one location I don't agree with going too early on is going to be Chopsticks. I think it's a very mid to late game position to go into because you kind of locked it down in that spot, even fighting Major Pride. So kind of odd to me to send it so quickly there. Yeah, it's definitely one of those locations that in Endgame, if you're forced to like find a spot, take it for sure. But early on, it's so hard to leave. That's the problem, because you're just a straight flat land all the way around unless you try to go to that one little complex through that little bowl. Tough decision, but you know what? It's okay, right? It's okay. BTR, they're still in that mid-range. They could still fight for top 3 as we look at the overall ranking. Hora 7th. I mean, not saying they're a bad team, but they didn't really wow me. De la Hora, mă, uitați-vă la Hora, mâncava-și gura voastră. 59 de puncte, da? Deci vedeți, 59 de puncte. Ia stați mă, ora, ca așa. Room in the match as a whole. There's still 16 teams remaining. Hora era deja după win aici. Also, hopefully, Hora, mă. Uitați Hora unde era. Vedeți? La câteva puncte de noi distanță. Hora. Câte puncte are Hora acum? Vreo 59? Ba de genul. Din 22. 22 de puncte după locul 15. Că ne băteam aceea pe ultimele locuri. Uite acum. Uite, pe 7, 59. Și la, mă rog, hai zi 60 de puncte. La 60, ca să calculăm noi mai ușor de asta. La 60 de puncte, dacă mai fac un win, să duc deja în 80. Un win cu 10, să duc deja în 80. Adică și mai e timp destul, abia s-au terminat 10 meciuri. Mai sunt 14 meciuri în total. Adică, bă, orice e posibil, frate. Dacă Hora în astea 4 meciuri de astăzi au făcut comeback-ul ăsta, I never would have thought. Orice e I posibil. know I keep saying this, but it's just that amazing that Major Pride would be the top on eliminations, especially comparing to the likes of your Alpha 7s, your Vampires. Dar totuși, bă, aș vrea alt rol, mă. Bă, părerea mea, o părere personală, că de asta vorbim. Putting on a clinic here. Obviously, placements are starting to fall a little bit behind as the Xavier is being a little bit more consistent. Aș vrea să-l văd mai activ așa pe Dorin. Interesting, very interesting, and again, going back to uncertainty of who the top teams are going to be or who the winners of these events are going to be, it's just filling right into that storyline. I would say, Jukes, the top 50%, sorry, the top 50% of the time for DX, that's a really insane stat, right? Like, in this lobby, that's huge. Yeah, I mean, you want to know another crazy stat? 100% win rate on Sandhawk. How about that stat? It's pretty decent. What do you think about that? That's Max crazy. will have more of that.
Get more of that, please. We only play it once a day, and they've won both of them. That's so crazy. I mean, we're gonna go into Miramar though next, right? So I think we gotta talk about that a little bit, boys. Right? Do you think Alpha 7 is gonna kind of do what they did yesterday, Jason? What do you think? What are the odds? What are the odds? Yes. Okay. That's yes. a me kind of reply. What? Now that's 100%. That's yes, what I like and to I'll hear. have more of that. If you take a look here though at Nomi, as you talked about Max being such a dominant factor, he has 12% of the points contribution for his team, which means obviously like Matic, Kitsune, and Effect are also playing really well here to allow teams to be top 3. Yeah, it's been so impressive. It's kind of interesting because he's dealing with 3 players of major pride for the top fraggers. Like, oh, come over here, just 1v3ing the stats board for Nomi. He's so. A postat ăla cu mașina pe YouTube? Ba da, mă. Da, mă, că eu nu m-am uitat la ăsta al TV, mă. M-am uitat, dar nu la tot. Chiar vreau să văd ce mașinuță și-a luat, mă, nebunul ăsta. Adică am văzut, da, să văd așa mai bine cum arată. Și anume mașina visurilor mele. Așa că să începem cu fața, cu votul mașinii în care... Bă, cel mai amuzant. Hai să pornesc și... Cel mai amuzant ce mi se pare, e că vechea mea mașină și noua mea mașină. Și vechea mea mașină 2015. Bă, băiatule, vechea mea mașină și cred că noua mea mașină ar fi vreo 2015-14 pe acolo, știi? Ceva în genul ar fi pentru mine. Noua mea mașină. Duble, negre, sate mai bine, pentru că erau unele cromate care, bă, nu știu, nu prea îmi plăceau mie cum arată neapărat. Apoi, ce aveam o mașinuță asta, bă, Tede, mă? Ce aveam, mă? Omul a mers mult pe autostradă, a ciupit destul de mult farurile și mi se pare că nu mai prea acolo. Cu mașina asta, da, ea fiind neagră. Mașina asta are un 2000 diesel, special de român, clasic. 184, e ca al meu. Să fie și ok la drum lung, adică ca să mă gândesc. Mă refer motorul tot. 5,3. Adică... Da, te pleci de la consum de 5,3 alea și eu scot chiar consum de 4, 9, 5, 5, 1, 2 dacă merg așa super lejer. Că poate o să-i fac ceva la un moment dat cu jantele, dar am zis că nu, pentru moment nu. Ce am mai pus eu a fost geamurile astea fumurii care, au fost necesar să-i fac geamuri fumurii, că nu avea și era, mai pui ceva în spate, mai astea să fie acoperit, să nu simți că se poate uita toată lumea la tine mașina. Iar aici, pe partea din spate, m-am gândit eu că dacă îi pun un lip pe spate, da, mă rog. Asta e, frate. Ce mai are mașina pe exterior este că avem trapă sus. N-am folosit-o prea mult, că oricum nu simt că am... Aia da, trapă am și eu, da, o folosești din an în Paște. Nu e M3, ca evident, doar este un pachet exterior M. Probabil că nu se nuare, cred că jante M, suspensie sport. Mergeau Mergeau niște jante frumoase, pe aia mergeau pe asta. Pe asta, pe aia veche, cică. Rău, pentru că vara e foarte cald, adică transpir rău de tot, iar iarna este ger. Bine că avem încălzire în scaune și pe stânga și pe dreapta. Aici observăm volan de M, pentru că avem interior M care din... Nu știu, frate, mie îmi place și vechea lui mașină, sincer să fiu. Niște trimuri din astea de plastic la interior. Cred că doar atât avem legat de M. Avem cutia automată, știu că e și în manual. Automat frumos, alea. Nu aveam mai nimic, aveam doar apel de la... Astfel încât este cu Android Auto. Și mulți că cu 2020. Mă rog, detalii de astea despre mașină pe astea le-am mai văzut așa, că m-am mai uitat odată. Vreau să văd la mașina BMW M4 au un pic emoții. Cum, frate? Pentru asta am făcut clipul ăsta. BMW e bun la M4 cap. Competition 2023. Mă seamănă, frate. Dacă îl faci și pe ăla din spate verde, grila trebuie să o schimb, stopurile, evacuare, motor, jante. Mă rog, mai multe puțin. Și primul detaliu pe care îl observ la mașina asta e culoarea asta. Adică, bă, apare oriunde cu ea, te vezi oriunde cu ea. Bă, e fain lime-ul ăla. Nu știu ce să prezint la ea, avem boții, nu știu toate opțiunile la ea, nu știu. Arată bine poze cu ea așa. Cred că e închiriată sau ceva de ăsta, adică nu realizez încă că am această mașină. Deci o am de vreo câteva zile și pot să spun că este o jucărie pentru oameni mari. Nici nu știu. Hai să prezent și pe spate. Cred și eu. Avem niște faruri. Mergem la București, facem un test drive. Super mult, cu fază lungă, cu toate nebunile. E tare rătă. Deci era un pic am sunt faruri de la laser sau ce? Am înțeles că case laser nu se mai fac din 2020. Laser. Că era un pic dăunătoare pentru ceilalți în trafic. Sper că nu vă deranjez. Și în rest avem, am uitat să spun, avem un plafon de carbon. Dacă nu aveam plafon de carbon, am înțeles că puteai să spui trapă. Însă dacă ai plafon de carbon, nu mai
mai poți să spui. Mai frumos Nu cred că se poate tăia carbonul ăsta. Trapa aia, nu știu, mi se pare o investiție... Foarte greu pentru prietenii mei să intre în spate. Bă, e frumos, nu zic, nu, să ai o trapă, panoramic sau mai știu eu ce. Dar... 100% nu o să fie loc în spate, adică nu cred că e loc în spate, adică... Bă, ăsta e... Ai plătit. Nu că, Doamne ferește, sunt eu. E un lucru care nu-mi place neapărat la mașini, frate, să fie în două uși. Bă, e extraordinară mașina. Mă, dar dacă îi mai punea o ușiță în spate, acolo era fix ce trebuia. Manual, dai direct electric, adică aștepți mult, dar e un lux. Treaba aia cu scaunul, să intri în spate, să... Care mă pun în spate. Nu mă mai văd? Sunt aici, mă vedeți? Bine, pare că stau într-o cutie un pic așa, dar am loc la picioare suficient. Se poate pune cineva salut, manule, salut. În față și eu stau foarte bine. Adică abia aștept să nu stau niciodată în spate și doar eu să fiu acolo la șofer, că pentru asta bă, am luat-o. Ce ai, mă, frate, e frumos rău de tot, da. Legat de spatele mașinii. Ușile alea cu M4 Competition, un spate foarte agresiv. Ăsta nu mai e de fapt, ăla ar fi singurul lucru. Cum am pus-o la seria 3, ăsta e de la original. Pe care l-aș căuta. Așa vine ea. În spate de... Că na, te gândești, uite, hai să o luăm pe partea alaltă. Mai pui un scaun de copil, mai nu știu ce. Te chinui o leacă, te chinui să-l bagi pe acolo. Prinde-l, fă-l, nu știu ce. Tot așa cum asta da, asta e de 4 tobe care sunt nebunii. Adică nu știu dacă se vede sau ceva, dar sunt foarte mari și foarte zgobotați, fac numai În rest, avem niște praguri din astea negre față de culoarea asta care este un Sao Paulo gelb, adică Sao Paulo galben, ceva de genul ăsta, care, sincer, mie îmi place foarte mult diferența asta de negru cu galben-verdele ăsta, pentru că eu întotdeauna îl văd verde. La Imosa întotdeauna eu l-am văzut verde, nu-l văd niciodată galben. La interior avem o ușă mare care zic eu că e de tir, e imensă. Sper să asta da. Pe de asta compensează ușa, ai o ușă de aia imensă. Cam așa stau Uite cât spațiu aveai acolo, să mai faci o ușă în spate. Volan, adică eu mă pun așa la volan, cam așa stau eu. Sincer, mașina asta este pentru șofer. Adică totul și tableta asta, până și tableta asta, că este un model 2023 și avem tableta nouă, ID8 din ce știu eu că se numește, și îmi spune aici, welcome Alex. Ăsta mă știe în afară de YouTube, cred că zice salut Alex. Și dacă tot vorbeam de driving experience, mașina asta are un motor. Bă, pe bune, adică eu la asta mă gândesc, știi? Eu la asta mă... Punctul negru, gata? Ăla nu e... Era colțul de la microfon, scuze. De asta am luat o două mașină. Băi, de asta zic. Acum, da, și eu când mi-am cumpărat mașina mea cu 7 ani de zile, nu mă interesa. Pai, fac evacuare, să se audă, să rupă, să nu știu ce, să pun perne, e mai rigid, dar nu mă interesează. Bă, acum când te gândești că poate peste un an, 2, 3, 4, 5, nu știu ce, și n-ai de gând în timpul ăsta să mai schimbi iarăși mașina și poate mai apare vreun copil ceva, bă, te gândești la ai nevoie de mai mult spațiu, mai pentru bagaje, mai un scaun, mai nu știu ce, mai pui, că o să fie o mașină așa mai de familie, să zicem, știi? Dar mă rog, fratele meu, la 530 de cai să dea dracu. Zina dezvoltă 510 cai și sincer sunt mulți rău. Bă, e puternică rău o mașina asta. Și avem două moduri de condus aici pe volan. 7, altceva mă, frate. Ești bine, bă! Al meu nu știu când n-ai oi mai la... Sunt de fapt toți aia 510 cai. Și ce mai avem la interior sunt aceste scaune care sunt scaune sport. N-ai pentru ce, manule, scuze, dar orice, bă, uite, mută camera, fă aia mai așa, voi spuneți-mi că poate, nu știu, mie nu... Începe meciul? Stai că ne continuăm și... Da, mă, băjeți, hai că ne uităm la meci și după aia revenim și mai vedem și partea cealaltă. Yeah, honestly, I think you sort of on the money with that one from yesterday. However, asta zic, și eu aș trece pe un SUV, sincer, și eu aș trece pe un SUV. Un SUV e SUV, frate, m-am săturat, adică... Bă, mie îmi place, frate, mie îmi place mașinuța mea, bă, îmi place maxim, e pentru mine, e perfect. Doar că deja nu mai mergi la drumuri lungi, ia uite, bă, ce zonă, băiatule, bă, iar o să se bată ăștia ca și chiori în Leones acolo. So, a little bit different from what we saw yesterday. We saw a lot of northern gameplay, which was mainly dominated by a lot of the high ground.
that is involved in that area, and we're heading down. Bă, dar chiar mă, știi ce am observat? Că nu și-a mai cumpărat, bă, nimeni un membru, mă, asta să pun ăsta aici. Membru. Mă uit în chat, niciun verde, niciun nimic. Ce tigai ai? Un Seat Leon din 2006. De-aia zic că ăla e vechi pentru mine, mă rog, și nici ăla nu e vechi. Că am prieteni cu mașini din 2002, 2004. Și mai departe. Da, bă, nu știu, eu sunt mulțumit tare, frate, de mașinuța mea. La modul cum arată, cum se aude, că astea au fost damblalele mele. Prima dată când am cumpărat mașina, am avut dambla aia, am zis, bă, o fac să dea naibii, fac swap, mă rog, nu, în ghilimele swap, la turbină, o turbină de 2.7 sau 3.0, îl duc în vreo 300 de cai, zic, bă, dar stai, mă, că am mai stat, m-am mai gândit, am mai vorbit cu alții. Ce să fac, frate? Aveam prieteni cu un Golf 5, Edition Pirelli, ceva de genul, vreo 400 sau ceva în genul, mulți cai, mulți rău de tot. Bă, trăgea mașinuța aia, doamne, extraordinar, frate, trăgea. Și ce să faci cu ea? Ce să faci cu atâția cai? Că n-ai, pur și simplu n-ai ce să faci. N-ai să zici că da, frate, te duci, te dai cu ea, n-ai unde, că ai depășit 70 la oră, rămâi fără permis. Adică... It's a rotate that comes with some risks, in which case, you know, it could be if a few other teams make their way down here early on. However, it's all worked out wonderfully because no one else thought to even try that. It's a rotation that... Ne-am pus și eu kit acolo, de asta zic, așa că să continui. Am zis că, bă, o fac ca lume, frate, îi fac motor, îi fac turbină, schimb injectoare, schimb toate cele ca să, na, să țină ăsta... Soft, nu, Stage 2 Plus sau ce naiba face. Bă, când am stat și am vorbit cu alții și am văzut că, bă, n-ai ce să faci, vorbeam că are un prieten, un Cupra. Un Seat Leon, Cupra, eu l-am simplu al meu, 2.0 BKD, 140 de cai și un soft, arăt. Și îl avea, frate, pe Cupra ăla avea vreo 400 de cai, ceva în genul. Bă, la modul că dacă deschideai capota la mașinuța aia, vedeai numai țevi de alea, așa, mâncați aici gura ta sub capotă, știi? Pentru filtrul de aer, la admisie, la ce dracuri avea. Ce să facă? Că i-a luat de vreo 2 ori permisul, are pops and banks când bubuie ăla, când tu ai de cap, nu, ce hal face. Dar a rămas o dată fără permis, o dată fără talon. Și eu la fel a rămas și eu fără permis și fără talon. Adică, na, astea le-am pățit și eu. Și nu mai bine mi-au o mașinuță de un sufuleț, să meargă el așa frumos, să stau în el ca bossul, să nu mă deranjeze nici o gropiță, așa. Eu cu mașina asta mea am jante, am balonul 35 la cauciuc. Am un cauciuc de mamă. Dacă e o gropiță mai mare, așa fac cu mașina. Mai așa. Și după aia m-am renunțat la modificările astea la capitolul motor și am trecut pe modificări exterioare când am cumpărat mașina. Și mi-am pus un kit aero, bara spate nu am nici acum pusă, bara spate o am de vreo 3 ani sau 4 ani la garajul unui băiat, pentru că n-am găsit bări spate de aero cum căutam eu și am găsit una după o mașină care era dintr-un accident. Și era o bucată lipsă din bara spate. I-am zis, bă, o fac cu fibră de sticlă, pam, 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 o facem noi. Nu mi-a făcut-o la nici acum, trebuie să mă duc naibii, dar când să mai duc, că poate mă duc la anul să o fac. Close together. Jason very close by, but will not win the trade. Doesn't have the backup either, and that's a ce echipă DORIIN? La Twisted Mind. Schweppes and Nuzi there. Nuzi very low. Deci nu am pe A5, de 7, te nu simt nevoie. Păi, la tine chiar nu simt nevoie de mai mult. La 2.7, că de asta zic, exact același lucru făceam și eu, pe se potrivește, puneam turbină de aia, dar nu mai știu cum se numește, K04, habar n-am. De 2.7 sau 3.0, schimbam ce mai era acolo de schimbat, intercooler, modificat, admisie, nebunii, chestii, o făceam, da, nu. După aia mi-am pus kitul ăsta de aero, bara față și pragul momentan, după aia mi-am luat jante, după aia mi-am pus perne și după aia am dat seama că nu mai am bani să mai fac toate nebunile și am lăsat-o așa. Na, și modificările astea costă.
Not too sure if you want that. Zicea Tede că i-am făcut un crom, un nu știu ce, niște de-alea. Asta da, pentru aspect. La mașinuța aia nici n-are rost să... Oh, stai așa, 2 secunde. I will be back. Vedem fight acum între Twisted Mind, Vampires și Părăsăgă, cine n-ai acolo. They had so much time to loot it, lost their innocent. They've been able to set themselves up nicely on that high ground with the circle just kind of confirming further down towards that southeast side. Dacă măcar Vampires să stăm 2 oameni, naibe. Bă, dar trage și după ăsta de in full open, așa în puii mei. Bun, hai că l-a dat pe Schweppes knock. Măcar să-și dea revive, să stea acolo până să o închide zona. Dacă încep eu cerșitorile, dacă încep eu să zic câte am schimbat la mașina mea, mă rog, am schimbat și motor, am schimbat turbina de vreo 3 ori, ambreiaj, volant, ce naiba, mai adun aminte că... Am schimbat multe. Și n-am mers mult cu ea, să zici. Am vreo 70.000 de kilometri. Da, am vreo 70.000 de kilometri făcuți în 7 ani de când am mașină. Adică n-am mers mult cu ea deloc. Da, na. Problemele am avut cu ea de când am cumpărat-o, fix atunci la început. Na, cine știe cum o fi întreținut-o băiatul ăla înainte. RSG have such great oversight on this. Da, zona ok, zona chiar au luat-o bine acolo. Mă refer ca și centru, tot. Uite, încă zona e super bine pentru ei. Încă e bine tare pentru ei. L-au pierdut, mă, pe cups totuși, mă, tot au pierdut unul. Trebuie să scape de ăia doi din Vampires. Alpha 7 down towards that south side. Have to move their way up again. It's quite a few teams that de Tonic și Schweppes, ai dracu doi fragări buni. Și de noroc, băi, clar că e și de întreținere și noroc și tot. Așa mai știu un băiat care și-a cumpărat înaintea mea, deci are vreo 8 ani mașina, un Golf 5 și la fel, de când are mașina în afară de consumabile și de asta nimic nu i-a făcut. Ce echipă ție? Cu Twisted Mind, frate. 10 ani, mă văd odată la 30.000 în afară. Foarte bine, bro. Tot așa. O să fie bătaie, frate, o să fie bătaie pentru top 3 ăla. Niger Pride, Xavier, Spirit. Văd că și MSJ o să mențin. A7-le și Vampires o să mai urce. Vă dați seama dacă Hora mai face un meci bun? Urcă după penultimul loc în top 5? 80.000, eu pe la vreo 10.000, 15.000 pe acolo. Chiar bine că mi-a să aminte, trebuie să-mi faci o schimb de ori și astea. Caged on this south side, but still in the circle. Eu la 10.000, la 10.000, plus minus, na, depinde cum. Are Marian, are. Pentru că nu neapărat trebuie să prindă top 3 să prindă finala, poate să prindă și top 11 să-i joace în less chance. Ca să, mă rog, în survival și după less. Ca să mai aibă o șansă de finală. Da, am văzut după aia, chiar la 80.000 zic, bă, ce dracu, că nici 9 nu schimbe așa. I mean, there's so many teams down there. I think that's the difficulty for a lot of these squads. And it isn't through the nicest of terrain either. So for Team Spirit, you can see they're already struggling trying to figure out that. Bă, dar numai ghinioane au avut, frate, adică numai ghinioane, mereu când se bat cu cineva, ei trebuie să primească third party. You can't even pull out the binocs because they're likely going to be completely blockaded by the mountainsides around you. Portoghirele cum a văd? Bă, nu, chiar nu am uitat. I think Alpha 7 at the moment are actually doing quite a good job in terms of scouting towards that northern edge. Uite, Jeco, hai să-ți fac repede și pentru tine și pentru restul lumii să fac un scurt rezumat. Acum să bat, luăm grupa asta spre exemplu, grupa galbenă în care sunt 16 echipe. Din astea 16 echipe, 3 echipe, primele 3 echipe, după astea 24 de meciuri, 3 echipe se duc direct în finala mare, în finală.
După aia de la locul 4 la locul 11, din fiecare grupă, din galben, roșu, verde, câte 8 echipe, se duc și joacă în survival. Adică în survival acolo vor fi 24 de echipe din nou. Unde or să joace 8 cu 8, adică galben cu verde, galben cu roșu, roșu cu verde. O să joace fiecare câte o zi. Din astea 24 de echipe, 8 din fiecare grupă, 8, 8, 8, or să rămână 16, deci 24 rămân 16. Și din alea 16, atunci alea 16 or să joace Let's Chance. Și alea 16, după ce joacă Let's Chance, care ține vreo 3 zile parcă, pleacă top 6, top 6 din Let's Chance, pleacă în final. Adică iarăși e șansă mare, iarăși e șansă mare și acolo. Sper că ai înțeles, Geco, sper că ai înțeles. Am încercat să mă fac cât să poate de înțeles. Ne mai întindem ăleacă. Throughout the entirety of stage 3, they have 2 really strong spots that they can divert between. Nice opening knock there. 2 found, 14. Am auzit că ăla în cutie e mai... Looks a little bit greedy for it, but maybe gonna pay off, drawing attention with Kitsune. Dar cine a venit peste pora aici, mă? Team Spirit. Players on the front gonna go down. That's a flush confirmed for Team Spirit. No fear as well. Oricând, Mariane, oricând. Really wants to make this one work. Matic with the burst over towards Sky, but Mr. Boro on the off angle may give him a little bit of trouble here, but behind the smoke, he's got cover, he's got backup from Kitsune on that off angle, scouting information. Twisu are zona ok, părerea mea, dar nu mă mai aud pe zone după de-astea că până acum s-a dovedit că degeaba. Nu mai zic nimic legat de zone, zic doar să... vedem ce-o fi. Am să-i prinde și pe ăștia din bro, îi prind bine acolo. And actually be able to take this one out, and it was purely because of some really great scouting over towards that north side that went completely undetected. It was very stealthy from Alpha 7. Un like și noi. Bă, aia da, dacă aveți plăcerea să mai apăsați și voi pe un butonaș de like acolo, m-aș bucura foarte mult. Da, sunt aici să vă ofer ce informații aveți nevoie și la care mă pricep. Dacă nu, mai întrebăm stânga-dreapta. Ce vreți voi, de mașini, de... Up to the east side, but Major Pride in their way. RSJ, de player, flashing with Team Spirit, de femei nu, get away with all 4 players, but that might change. RSJ, they've been on this high ground. Doi mă! Ha, mă frate, mă, că băteai un player acolo. Be careful, he is right on the back of their extended line for RSG, and if they go down here, if GZ goes down, it's going to be nasty. This, I mean, bă, cine a venit lângă ei acolo? It's MSJ all day, baby. A venit o echipă lângă Twisted. I was talking about earlier, it's just a very nice setup from Mirren Sejong. I think that we've kind of reached this era recently where teams are starting. Ai grijă la ăla în spate acolo, bro, că e greu. Mirren Sejong is definitely bringing it back a lot, and you know, Max was saying oricum trebuie să plece în zonă. Fantastic control over like the knowledge of the zone, knowledge of the terrain, what a good spot. Bă, dacă faci și 70 de like-uri așa, e binișor. In terms of that factor. Tot Vampires-ul e, dar păreau mai mulți de asta. Știu că erau 2 player din Vampires, rămași lângă ei. Dar mi s-a părut că sunt 3 sau ceva de genul și de asta. Ok, mersi. But at this point, this is wise. Again, they are entering their danger point of the match, which seems to have been addressed more and more. Nu bro, dar vezi că e ieftin, mă, e 10 lei ceva de genul. Eu am, mă rog, abonamentele sunt multe, dar pe mine mă bucură și ăla, abonamentul ăla mic de 10 lei, ești nebun. Tot iau vreo 7-8 lei, ceva de genul. E 2 euro și ceva. Vedem fight-ul ăsta acum între Zeus și BTR may want the rest of this fight as well. A cook on the nade, and if he lands this, this is BTR split in half. A roll up and the monster truck goes fairly slowly. A nade to the back lines. The shotgun to suppress the ridge line. There's backup sprays as well from the rest of Zeus. And BTR gonna really suffer here. Darkin has such a great angle to back up his teammates. Aaron has taken damage. He's already enacting that healing. Păi și cât îți apare în euro? And another knock goes through to BTR. The nades up high don't connect. And more knocks go the way. Zeus să nebunezi, vedeți, dar nu să fac o fază frumoasă ăștia din Zeus. It didn't seem to change too much. I mean, they were fighting uphill still, but again, Zeus just
kind of handle whatever they threw at Dar them. tu în ce țară Nice ești name as well, start things cercetător? off from Eren really weakened a lot of that squad. And Ce Team Spirit țară definitely ești heard some cercetător? of this happening, likely wanted to maybe get involved. I don't think they expected the fight to basically end Dacă și tu să in one breath. dreapta. They managed to duck the Uite, pressure vezi, from Pinco. RSG, who are Ești now pe spate, așa nu engaged să with major pride on the southeast side. complică. Sunt exact la jumătatea past one clasamentului, acolo another. și ei. So Team Spirit getting away from that with all 4 players, I think, is a great maneuver for Zero them. But the kill-uri. transition from the Oh, northeast point of tăbat? Leona's is treacherous. We'll see Tăbat if they băieții make ăștia that work. sau Twisted Minds and Austria? Vampire, Ok, ok. a little Ca bit lumea. caught up in it now as they are together on that south side. Tony K and Schweppes, That's 2 just players alive for them. Twisted Minds on 3 players, and Team Spirit potentially actually look at a third party here instead. Bă, da, a venit Looking for that TSE-ul, bă! opportunity. Denied it against Zeus. Do they find it here against Vampire and Twisted Minds? Umpires down to 2. It's a nice shot from the sidelines. And Tony K's already down. I mean, Team Spirit can get involved in that, and that's actually perfect. Uite câinele, bă, trăgea la finish. Hitting the deck. Cu 2 playeri în față, trăgea la finish el, mă. Uite, bă, ca să înțelegeți, mă, ăsta e norocul lor, mă, ca vă și voastră. Ăsta e vere norocul lor, lasă-mă ție de treabă. Tăpacii cu 2 playeri vin 3 echipe la tăpacii. A nade over finds Bay. The spray down is there, and Lord is going to get caught up in it as well. Twisted Minds fall. RSG are flagging, and Team Spirit have just had one good turn after another. Mersi, băi, nebunule, mersi frumos de membru. Really playing L-ai out luat pe well ăla, for cred că them. l-ai luat pe ăla de 10 euro. Ăla parcă era la ProKimper. Mersi, nebunule, mersi mult de tot. For them to deal with. Nomi up close, but low on the HP bar, trying to shred through them. And it will be Mantic to step up against God. De ce, mă, frate, mă? De ce, mă? And Team Spirit, 6 eliminations on the cards, with Major Pride already going low as well on one player. Kitsune going to try and challenge around, doesn't even go down. And Effect will be able to put the final nail in the coffin. Ia TS-ul un win de la nebun și să duc pe primul loc, eu îmi trec pe Major Pride. Am înțeles. Mersi frumos, bro, mersi mult de tot. Hai, frate, e mânărie să mă duc, chiar că-i plat. Bă, mereu, meci de meci. De fiecare dată când era vorba de să se bată și ei cu cineva, mai apare încă echipe și după aia mai apare una și după aia mai apare încă una și încă una. Lasă-o gura, mă, frate. So little you can do about it. I mean, the fact that Loops have that position out to the east side of the road is probably going to play well for them until DRX come to join the party. If they want to go out to the east side, I feel like that might be the rotation that they should look for here. Zeus Bă, nu, Sergiule, că orice zicem în joc, frate, you can atât. see how minimal the cover is, but it's the open field plays that Nu you're știu going to dacă be cu familiar frică, că with. sunt multe echipe care, dar acolo n-aveau ce altceva să facă. Luând strict pozițiile alea, n-aveau ce să facă acolo. Dau player, era sus pe munte squad, ei aveau player lângă ei, n-aveau mașini cu care să plece de acolo la altă zonă. Again, like you said, spending those vehicles means basically blowing them up to create some kind of stronghold. I think quite a few teams would rather wait until they have a little bit less zone to work with, where they can figure out. Noi dacă eram noi aici, essentially. Da, mă, Sergiule, că te cred. The DRX as well as Major Pride down towards that south side. And again, the top side of the lobby has taken a fair beating. Ah, dar știe pe Ergonomics la acolo. Has 4. Getting 7 eliminations the match does mean they overtake DX Xavier with only 2 players left. pentru Major Pride meciul ăsta. Major Pride down in, I think that was 8th place there, means 1 placement point, 3 elims, 4 points, 19. Oh, și-a apărut, frate, a apărut mai târziu, dar a apărut, yes! Try and chase that down. Mersi, frate, bun, un membru, un membru. If they can get 2 more limbs, chicken dinner, but they're in a difficult spot, right on the edge of the road. You see MSJ shots out towards DX Xavier and towards Team Spirit a little bit further south, but still so much open ground sits between them. It's rough. I think the best thing for Team Spirit on that last fight as well is they delivered a whole bunch of vehicles. You really haven't had to move all that much from the position in Los Leones, so that's a massive help for them into the future. Last player out in the open, not going to work out. I feel that the same is true for Team Spirit in the very near future on that southwest side. May be able to crash to Inco. I feel like that's
the thing that they have that DXavier just didn't is a Păi uite potential unde au pressure ajuns, being bă, caused by, unde au and ajuns they're din aware of this spiritul. position as well. Au But venit if DRX make that pe, move pe second, or if they might muntele ăla, pe make deasupra, that de move fapt. first, rather, it's just going to be impossible. So Team Spirit need to deal with. Pe ei se băteau în poziția care acum se băteau mult în dreapta încolo. Essentially it, because they need to make this wide wrap over towards the eastern side, and au și de RedX și au Inco în față. Fighting for. Hai să vedem acum ATS-urile. I think with this next circle, it does give it a little bit more hope potentially towards Team Spirit, but it's who pulls the trigger first. Is it DRX? Is it Team Spirit? Matic right now does take few shots off the back off. It's a bit of an awkward position. Needs to get that first aid kit off first. Hai, Matic, că mai ai un flash atât. If he gets knocked, it's going to be bad. Doamne, ce mă oftigul. Healthy for it because they will have to transition on that southwest side. Zeus have been fighting in the open ground on the north and actually navigating this one fairly well. It's Loops who are on the roadside still causing a lot of problems for everyone trying to move. Yeah, I mean, Loops has set up really well. I mean, on this four-man split, it's really good for them. Bine rău de tot, profită de timing-uri, bine rău. If it wasn't for the fact that Inco is down towards that northern side, it might have been a different story. This is an interesting approach coming through from Team Spirit. They keep all four players up on the approach. It's actually quite good for them. I think they realized that there was way too much turmoil down towards that south side to get anything done. So they make a gamble towards the northern edge. But this draws Zeus into a fight, right? They are really calling out Zeus at this stage, and you can see the regroup come. Zeus are ready for it. They want to take this fight. Facing off in the EMEA, they've got the practice here. Matic takes down Nomi with a vehicle explosion. That is going to be resable, but the nade over the top from Rita could seal the deal. The arc looks perfect, but it doesn't quite get the knock onto Matic or the flush onto Nomi. The res can come through, but Kitsune's down in the meantime, and Zeus are so ready for this fight. It's just a little bit too bold for Team Spirit. There's the re-knock onto Matic, and only in effect now the last two to stand against four from Zeus, and they haven't even had to step into the sideline. MSJ clipped the back lines of Team Spirit. The nades flow on through as well. It's all up to Nomi now on the forward position. He wants to look for this res, but Maniac is there. The spray from MSG. MSJ, sorry, in the middle. Is gonna find them. V-am zis de Zeus? Vedeți că nu fac Zeus o fază frumoasă aici. Meciul ăsta, restul. I don't think it was intentional. I think the vehicle was exploding at that point anyway, and Nomi maybe got a little bit too close. But yeah, you can see how one simple mistake can lead to the entirety of the team going down. There's Kaisei heading it off. We'll be leaving our match there for DRX. Again, they made it a bit longer, the DRX at least, you know. Sunetul ăla s-aude, nu știam ce neba s-aude. S-aude când mai sunt 4 echipe în viață. 3 echipe full squad și încă 3 oameni. Treaba e bună. Hai să mai pun niște apă până una alta. All credit to Zeus. I mean, really confident play coming through. Yeah, again, for them, like you said, it was a call out. It was a call out towards their position. They know they had to hold on to it because it's likely one of the few positions on the map that it can contend with. Mirin Sejong's position towards the center, especially this next circle pushing Loops. Basically go over the top here. Oh, mortale, ce fac, frate, mă? Get faced by the guns of Mirin Sejong. Something's wrong here. N-a uitați buletin ce mi-au dat ăștia de la Mesopotamia. Ăla e un pui acolo. This is not in the script. Caterinca. A făcut 14 ani de... I mean, it is cool that it's so central. In comes Loops. This is what they had to do. I'm curious that Mirin Sejong had absolutely no control over this, though. Hai să vedem fight-ul ăsta între Loops și MSJ. Ambele echipe 4v4. Momentan se dau utilități. Care e vechea ta dragoste, mă? Ia zi. A compound scrap, and Zeus could capitalize on this. There is an opportunity now to third party. Do they want to move in, or do they want to stay back, stay at arm's length, and take pot shots at this fight? Hai că au împărțit acum casele, sau le-au împărțit între ei. Depends how many vehicles they've still got up and running. Technically, they could get to the other side of the compound, in which case, that's why Final's playing so far back.
There is plenty of positions to crash onto. But for Mirror and Sejong, as soon as that circle moves over towards the western side, I think you should absolutely be focusing over towards that ridge. There's not a huge amount of cover to be had for Loops there, and they could have at least get 1 or 2 picks. Am înțeles. Way over towards that western side, in which case Zeus has an even tougher time getting over this edge here. So yeah, Mirror and Sejong, they actually do give up the position. Maybe it's just a sneaky trap. They're allowing Loops to think they've got it, and then bang, 3 nades, they're done for. It's exactly all as planned. Loops. It could be. Yeah, well, not too likely. Hai să vedem acum Zeusul pe unde intră. Și Zeusul trebuie să dea crash tot aici. Dar s-ar putea să-i țină Loops. You guys fight over third and fourth. Well, Zeus has to move. Equally, Luke's looking for some more points in this game. They've only got 3 elims, so anything he can get here is ideal. And they know Zeus is in a position where they have to move out into open ground. Don't really have much choice with the circle. Bă, dar chiar nu-i... dar... Greu. Era șmecher să fi stat unul sus acolo pe beton. Dar n-avea cover să dau smoke-uri. Trebuie să pușeze băieții. Hai că e bine, că au 2 bug-uri, un cupe. Hai că e ok. Because DRX played a very lukewarm endgame. Yeah, I mean, they kind of did just force DRX and Team Spirit to branch out around them or go down to the blue at the back. And that's exactly what happened to both of them, right? And Inco managed to stay alive through it all. Zeus mounting up, the smoke cover's there. Crash coming. Inco do have angles on this. MSJ don't have cover. It's the broad side of that concrete, which means there's no windows. Vezi că Eren ăsta stă bine aici. Inco can still have an impact here. There's the shot through from the sidelines, and Maniac does go down nu first. știu de unde a apărut nade-ul ăsta. Am mutat camera pe ăsta exact când i-a dat nade. Eren ăla stă bine acolo. Eren. I mean, it was unlikely they're going to get too much closer. Felicitări, mersi bro, mersi frumos, mersi mult. So many things. Le-a dat nade și la ăștia acum. But Mirror and Sejong to keep their attention on, and yeah, a nice nade over the top there. Does take down Zeus. Leaves him with just Darking, but Loops will pick up that point. I don't think Mirror and Sejong cares too much though. N-avea unde să intre, doar să intre, ce-ți dea push peste ăștia în beton. Dar e riscant, că te așteaptă cu nade-uri, cu DBS-uri. Dar au zis că poate, dar... Darkin un nade frumos acolo. La Loops. O să joc un nou în Inco. Au început fight-urile, frate. Au început. Gata, Inco e eliminat. Rămân 3 echipe. Loops 3 oameni. L-a bătut și pe Eren, mă. A bătut și pe Eren, mă. MSJ spotted. Loops may be able to wheedle their way into this one. Bătăși pe Darkin, gata, Zeusul pe 3 și rămâne fight acum între Loops și MSJ. Rafin ăsta, 4 kill-uri. O, mă, Cristina, oarecum ai găsit live-ul acesta? Nici nu-i ca și cum ți-aș fi zis mai devreme că îți dau după setările după ce termin live-ul. Oh, oarecum? 3 players alive. Hoxie Sayu on the forefront. J-Suk moving around, but Hoxie wants the fight. He steps out. A bold push, but there's a P90 to deal with. Is he going to escape the spray? Yes, he is. He wants more as well. Hoxie takes him down with a bold push out. And that is how you close it out. Mirror and Sejong, I mean, it was their game from the get-go. Loops gave us a little bit of a nerve-wracking performance there for them, but it is once again the South Koreans to take it down. Yeah, a really good game from there. Again, it all stems from good rotations at the start and then a strong 2-2 split to give them a fantastic anchor point and just understanding of where these other teams are. They're doing their homework in this team, that is for sure. I think the best thing about it as well is... Mă apuc și caut acum și facem o recapitulare să vedem de fiecare dată când a murit Twisul, să vedeți cum a murit, dar e că nu se mai încarcă. Da, să bat. BTR may want the rest of this fight as well. A cook on the nade, and if he lands, uite aici. Tony K and Schweppes get a third party here instead. Deci ai noștri, da? Twist aici.
să băteau și ei cu 2 player din Vampires. Hop, vine, când ne uităm pe minimap acolo în dreapta, vine ăsta, Team Spirit-ul, vine third party. Hai, ei 3 player, ăștia 2 player, ei vin full squad. Da, deci, uite, acum, uite-te aici, Mortal, că vezi ce se întâmplă de fiecare dată. Ăsta e norocul lor, ăsta e norocul lor, da? Pușează și ei aici, da? Pușează DORIIN, îl bate ăsta cu MP-ul Shrips. Al dracu ăsta trăgea, bă, ca să vedeți, al dracu player în față, el trăgea să dea finish, mă frate, să confirme kill-ul ăsta. Ce om. Dacă nu se grăbea un pic, îl pierdea pe DORIIN, că deja îl lăsase. Bun, da? S-a bătut aici Twisu cu 2 player din Vampires. I-a scos, că na, 3v2 nu era problemă. Se vede aici și Team Spirit-ul care a venit. Și uite ce mai e aici în spate, mă. Ce e aici? A venit și RSG-ul, RSG-ul la third party. Asta s-a întâmplat, mortale. Asta s-a întâmplat de fiecare dată. Găsesc să se bată și cu cineva. După le vine un squad și încă unul și încă unul la third party, mereu. Aici i-a scos. Gata. E eliminat. Și se bate RSG-ul care au murit și ăștia de... I-a bătut TS-ul de a rupt. Dar e așa, că asta nu-i tot. Ăla a fost un meci, da? Mai în spate un pic. Am dat prea mult. Fii atent aici, da? Aici se bate DX-ul. Nu. Să-ți fac un scurt rezumat. DX-ul, de Xavierul, i-a pușat pe Team Spirit la căsuța asta aici. I-a bătut. În DX au mai rămas 2 playeri. După au pușat Major Pride-ul pe DX, tot la căsuța asta. Aici se bătea DX-ul cu Major Pride-ul. A venit și Twisu să facă third party, da? Perfect. Deci a venit perfect Twisu. Să facă third party, au pușat din partea aia de jos de acolo, se vede din jos de unde e DORIIN, au pușat de aici să facă third party. Tot ok până acum. Da, tot ok. Gata. DX eliminat, Major Pride eliminat. Ce se vede sus acolo? Ce se vede? Mai vine MSJ-ul iar la third party. Din nou. Și aici s-au campat până s-au bătut și a bătut MSJ-ul. Că aveau high ground-ul față de... Că partea proastă că uite, a încercat Robs aici să urce. Dar avea player aici și mai era unul și mai în dreapta, s-a văzut la un moment dat. Uite, mai avea și pe final ăsta aici în spate. Că, bă, îi duce capul, frate, pe MSJ. Chiar joacă bine rău de tot. Așa au câștigat și meciul ăla pe Erangel. Meciul înainte, ăsta sau ăsta. Nu aici. Așa au câștigat și meciul de mai devreme. Înainte de ăsta, mi se pare. Tot așa, au trimis un player pe burtă. S-a dus, ăla a mers jumătate din hartă pe burtă. Na, și aici i-a scos. And, you know, a lot of these teams are going to be hesitant to take that engagement first because if they do, that third party's coming right after. As a matter of fact, when we saw Loop start to make that push, I was screaming. I was like, Zeus, Inco, what are you doing? Like, just, it's wide open. No one's even looking at you. Just start running towards them Mortale, and start azi ziua 2 să joacă making 4 zile și mâine și pe mine să mai joacă. Și trebuie să prindă top 11 măcar ca să intre în survival stage. La locul 12, 13, 14 și 16 sunt 4. Ai Azur, TikTok, Alu, Du, DORIIN și cu toți din echipa lor. Zeus, I think they could have sent a little bit earlier and full committed, but they were a bit indecisive, and because of the indecisiveness and like also Loops and Inko struggling to go on to MSJ, Saywoo being the MVP of our game here with all Bă, those nu-i 5 frate, deci mă eliminations. jur, n-a fost noroc deloc, băi, deloc noroc. Să zici că să prindă și un timing bun, să prindă niște zone. De fapt, hai că n-au fost problemele atât de mari zonele. Când era cu Nexus n-aveam zone. Asta da, dar acum n-au fost probleme cu zonele. Uite MSJ. Uite-te la ei că au venit cu 2 la un punct. Maybe gunning for the crown here of Major Pride. They're going up there. I can hear cars in the back of my not normal brain going and discussing our South Korean overlords coming into PUBG Mobile, right? DRX, he didn't expect DRX to do what PMWC thought about DPSP and DRX surprised. And now
Another team from South Korea surprising. Second place. If we ended off right now, you would see A grăbit, mă, MSJ s-a grăbit și in the grand Sergiu un finals, pic. which is crazy to see how well they've been able to play, considering how recently Da, they chiar qualified dacă aș for vrea this să-mi as dau well. seama, dar nu, ai Azur, Crazy. I'm so TikTok, excited for this, ăla... man. This is the most Dude, hype Dorin I've și been for a Prost, Korean team right dacă am now. văzut... Ever since D+, this is like the resurgence of Korea. Ai văzut TikTok-ul Yeah, ăla lui absolutely it Dorin? is. And right on time too. Look at that. Dar Right now asta you got ai everyone văzut, like te referi ceva final, making the TikTok, final dar countdown right Dorin there. cu toți din When it echipă comes sau to ce? survival type, I mean, MSJ are playing this perfectly right Altfel on nu poți să... time. And we got nu one poți să le more iau. game still left to go, so anything could definitely happen. But I mean, it's Nu, just nu a știu despre beautiful ce run so TikTok. far. 2 more days left. Trimite-mi All I gotta do undeva is hang pe on. TikTok, pe Instagram. I didn't quite catch it. I'm just waiting for the update on our side. What position was Zeus in? Did any of you guys catch that? I was just looking at MSJ, to be honest. Yeah, I was saying that's why I'm kind of like, we're gonna Because they find had this. a good solid jump. Yeah, where did they go were 14th. to? Because they just got to 11th, right? Exactly, 14th to 11th, and I'm curious to see where they're at now. I mean, they pushed BTR, who was in 9th, down to 11th. So this is Băi, cea mai mare been a surpriză, massive step up Mortale, out of quite a few e la teams here. Major So Prime. honestly, Cea this mai is mare the perfect surpriză. time to really Ca hit, și kind of hit your dezamăgire, stride, cum especially zici going tu, into day 3 ar fi tomorrow. Twisul, Our clar, player is ăla. Oxy, Așa? 23 Puțin eliminations. I mean, surprins yeah, din meciurile he's proaste still pe care behind le-au down from și Nomi, but he's ăștia. been able to put in some serious work, and I can't really think of a single player on MSJ Și who Lux. hasn't really been Că putting și in that aia work for him. au rău de They've tot. been doing so good. De I think the mereu, comms during la that fel game, și Jason, were tot just, pe Foxy, ultimele don't leave the locuri. compound. Deci cam asta ar fi You just dezamăgiri și get involved as much as possible. But yeah, the whole squad has been putting in so much work. Saewoo in particular, sure, he was top player of this game. Thank you. He was top player of this game in terms of stats, but he is really calling. Uite pe Dorin, shots n-ai so loc de well, robs. he has the information, Ai he una knows după ce exactly afă, how to șefule, move dă-te mai around așa. a specific area of the map to get themselves late into the game. Bă, maybe da, even abia get intră the win, acolo, which mă, stai, n-ai they've done ce twice, locul and I said it right, Hodgix, at the start of the day, that they do tend to struggle to get those wins. Like, they can get to the late game, but the win, that's a different story. They did it twice, so I feel like they got over that hurdle, and now we're looking as confident as ever going into the rest of this PMGC. Dude, they straight up destroyed that hurdle. They broke that hurdle in half over their knee in today's games, and that's going to give them so much confidence. Nu, n-au jucat pe Europa. Ea parcă I'm going to be e interested to see in these ceva next cu 2 days, Kazakhstanul, because there's ceva. one thing that's really, and it's really bad in America, Unde and I mergem want to know if să it's the same thing for you guys, at least in your opinion. Teams playing with the leaderboard, all right? Lasă că toți au, vezi că el e micuț față de so alții many pe aici. squads in Americas just play the same game no creștere. matter what the leaderboard looks like. I want to see that change here in PMGC. I want to see squads that, hey, guess what? We are 30 points away with 2 games left. We got to go crazy. We got to get so many eliminations. We gotta play it safe. Don't open right? this can of worms with me and Matt. Bă, băiatule, zici că No, să-mi dau I sufletul. get myself like, when you know you really have to play harder, just play harder. Like when you need to get big games, just play harder. Just like double point days, you just gotta play Just like doubly hard. I get what you mean, right? It's about like, when do you decide that you have to switch things up? Where's that kind of limit? How many matches left? How many points behind? At least for teams who are towards the top of the table, it's like, just keep doing what's been working for you. Obviously, you need to make sure that you don't stagnate your gameplay and become complacent. You need to be able to keep adapting and read into how other teams are playing. But with the presence of MSJ and the continually improvement, O sănătate, mersi băieți, mersi. I guess Salut, Alin. awareness Am around mișcat the map, ceva they twist, are no. proven to be one of the strongest contenders. But I do worry about this, gentlemen. Think about alliance Da, pe at ultimul prinzi PMWC. acum. They N-ai would do ratat this nimic. often 2-2 splits. They would often do Robs, these calmează-te, positions bro, where they dă can get a drumul lot la of brațe ground și lasă on tu some of these Sigma cum zones. căcat să numesc They would porcării de often alea. think about alliance at PMWC. They would do these often 2-2 splits. They would often do these positions where they can get a lot of ground on. They would do these often too. I do worry about this, gentlemen. Think about alliance at PMWC. Să uită Dorine. They would do these often 2-2 splits. They would often do these positions where they can get a lot of ground on some of these zones. And then when we got into, I think Alliance back in PMWC got away with stuff that in the finals that will never get by those top teams, right? But I feel like this playstyle, the fact that also this is the group of death, I feel like we were all agreed upon. The fact it's working now is a good kind of setup for the finals if they do make it, right? So I'm hopeful that they can maintain this kind of consistency throughout the entire tournament, but there is a bit of that fear in the back of our minds, Jason, that maybe things could go awry if they maybe get too comfortable in this current playstyle.
Jukes, let me ask you this, because this was something I talked about a lot when we were at PMWC on the desk, especially when there was the likes of Falcons, 4MV, etc. playing not so well. Dar ce l-a întrebat, mă, pe Dorin, mă, că n-am înțeles. L-a întrebat cine crede că merită să câștige balonul de aur. Dorin a zis Vinicius. Iar ne bagă o reclamă de asta așa puternică. Bă, erau trecute pe spatele cupei. Ia. Echipele de-au câștigat parcă până acum. Mă, nu se vede bine. Uite, vedeți? Nova e stugit și aici ar trebui să fie HC, dar... s-a văzut un H. Da, un video de la puternic. Teams qualifying through PMSL rankings are Twisted Minds, Enigma Galaxy, Zeus Esports, Rectum Karya Bra Esports, 77, and Natus Vincere. Today, let's highlight 4 standout teams to keep an eye on. Let's start with Team Spirit, a squad with absolute strength built around one standout player, Nomi. Nomi began his professional journey in 2020, and it didn't take long for his brilliance on the PUBG Mobile battlefield to catch major attention. Kitsune, off the back of his old team parting ways, saw the potential of Nomi and his teammates, and together, they formed Team Spirit. Matic, a seasoned player with 5 consecutive PMGC appearances, also became part of the roster. Thus, a new era for Team Spirit was born. As the team's playmaker, Nomi's off-angle play has propelled Team Spirit to success in a short time. In the 2024 PMSL EMEA Spring, they secured 5th place, and by the 2024 PMSL EMEA Fall, they surged to claim the championship. Nomi even earned the Week 2 Terminator title during the fall season. Their diverse strategies and adaptable playstyle have allowed them to surpass even veteran teams on the big stage. But don't think that this is their peak. At the 2024 PMGC, they're ready to show the world what absolute dominance is and what it means to unleash the spirit. Let's witness the history made by IWNRX, who ranked 11th in the power rankings with 421.36 power points, solidifying their dominance in the EMEA region. Their success is a testament to their outstanding teamwork and the brilliance of their star player Frozen. Frozen joined IWNRX at just 16 years old, and together they claimed the 2021 PMGC League West Championship, showcasing their talent on the global stage. However, their journey wasn't without its obstacles. In 2022, they faced controversy over their performance and missed qualifying for PMGC. Yet, this setback only fueled their determination. As a team centerpiece, Frozen led IWNRX back to triumph, winning the 2023 PMPL EU Championship Fall and securing their spot in the 2023 PMGC. This year, they're more formidable than ever. Not only did they secure 2nd place in the 2024 PMSL EMEA Spring, but they are also set to return to PMGC, aiming to reclaim their place at the top of the global stage, just as they did 3 years ago. Now let's turn our attention to the rising star, Rectum Karya Bra Esports, ranked 29th in the power rankings with 135.03 power points. They've been making waves on the global stage at an impressive pace. At the heart of this rapid ascent is the pivotal role of star player Silas and his talented team. Silas is one of the few players who has competed in the PMGC for 5 consecutive years, starting in 2020. Let's rewind to 2022, a year that truly belonged to Silas. He first claimed the finals MVP title at the 2022 PMPL Turkey Fall, then led his team to victory at the PMGC, earning the prestigious title of Global Champion. As the team's in-game leader, Silas showcased his calm demeanor and keen attention to detail, masterfully devising and executing strategies that propelled his team to success. Although he didn't reach the championship podium in 2023, Silas never lost hope.
knowing the right opportunity was on the horizon. That opportunity finally came this year when he joined Regnum Karyabra Esports. After quickly establishing strong synergy with his new teammates, they secured back-to-back championships in both the 2024 PMYL spring and summer seasons, setting their sights on a serious challenge at PMGC. For Silas, it's a chance to prove himself once again. And for Regnum Karyabra Esports, it marks an unprecedented golden era. Finally, let's dive into the world of Twisted Minds. It's hard to believe that Twisted Minds, as we know them today, is a team with completely new rosters. But with Lord and Coops as former partners, their synergy is undeniable, constantly elevating each other's performance. Lord, a prodigious talent from Iraq, entered the professional scene at just 19 years old, quickly winning multiple championships in the PMPL AR and competing in the PMGC for 4 consecutive years since 2021. Meanwhile, Coops, also 19, is a global star who has consistently earned MVP titles in both PMPLNA and PMPLAR, solidifying his status as a true sensation. The remarkable chemistry between Lord, Coops, it's hard to believe summer seasons, setting their sights on a serious challenge at PMGC. For Silas, it's a chance to prove himself once again. And for Regnum Karyabra Esports, it marks an unprecedented golden era. Finally, let's dive into the world of Twisted Minds. It's hard to believe that Twisted Minds, as we know them today, is a team with completely new rosters. But with Lord and Coops as former partners, their synergy is undeniable, constantly elevating each other's performance. Lord, a prodigious talent from Iraq, entered the professional scene at just 19 years old, quickly winning multiple championships in the PMPL AR and competing in the PMGC for 4 consecutive years since 2021. Meanwhile, Coops, also 19, is a global star who has consistently earned MVP titles in both PMPLNA and PMPLAR, solidifying his status as a true sensation. The remarkable chemistry between Lord, Coops, and their new teammates has paid off in a big way. As a veteran organization in the Middle East, Twisted Minds' claim to fame came from winning the championship at the Saudi E-League 2023 Season 1, but they had yet to reach the PMGC stage. Just 3 months after forming their new team this year, they secured second place in the 2024 PMSL EMEA Fall and earned their coveted spot in the PMGC for the first time. Now, they're fully geared up to make history. The battlefield is set, and their future looks bright. Here's hoping that all the teams can prove themselves in the 2024 PMGC. Good luck. The stage has been set for the 2024 PUBG Mobile Global Championship. The groups have been drawn, and now all the teams know who exactly their enemies are going to be and who they have to beat to get through directly into the main event. Let's take a look at where all the teams currently stand. So to start things off, Max, we've got to come to a conclusion of who we think the group of death is. So let's start to take a look here at Group Green. Yeah, I mean, Group Green, you got some good teams like 4MB, you know, our boy Doc that we're going to be looking at here. Back-to-back champions of PMSL CSA in 2024, so that's looking great. D+ Kia also has done some good stuff in the past, so they got some good ones. I mean, you have Stalwart in there, which obviously did have a great performance at PMSL. I think they're a good team, but worthy of calling Group Green or Group of Death? No. Take a look at Group Red, though. You do have a lot of heavy hitters in there. You have Alter Ego, who got through off PMGC points. We've seen them play in the past at PMGC without too much great success. But then you do go into, like, for instance, your Falcons. But then you look at, like, TJB and Tiamba, not really ranked highly in our power rankings. However, at PMWC would say quite differently. But Red, yeah, definitely closer when it comes to skill gaps. Yep. That leaves us with Group Yellow. For me, I'm going to have to say, got most of the heavy hitter teams. Of course, you've got Alpha 7. Not only now the champions of PMSL Americas for 2024, also the #1 team in our power ranking here. It's not just a small lead they have in the power ranking too, Jason, right? It's a massive 200+ point lead they have. So like catching up to them by the end of the year, it's not happening. But Xavier and Vampire too, like there's so many big names in Group Yellow. Bă, le-au nimeri bine ăștia, că astea sunt făcute mai înainte. Group Yellow definitely should be the Group of Death. Așa credeam și noi, frate, fără să ne ziceți voi. Which 3 teams from each group will directly qualify to the grand finals in your opinion? Let's start off with Yellow. Alpha 7. Undeniable. Yeah. PMWC champions, I mean, what do you really want to like contest about that? But I'm going to go for 2 SEA teams after that. I'm personally going to go for Xavier that just have this tendency to always reach the finals. And then my final team is Vampire. Tony K is just such a good contender. All those MVP titles globally, especially after how he performed in SEA. So those are my 3 picks. So for me, it's exact same 3 teams. But moving on to Group Red here, Jason, we got like some teams I think I'm going to have to go for Falcons here. Disappointing PMWC, but I feel like it's a team that is capable to
question themselves when things aren't going right, aren't going their way. So I'm going to have to go Falcons. Cool, so I have Falcons as well. Looking at one of the PL teams this time around, I'm going to have to go for Chamba. I think that they showed some true promise, especially for some players that played for the very first time over at a global tournament. So Chamba's going to be the next one. Don't say anything, okay? Let me pick Ultrigo. They're going to be fine. Trust in Rosemary. He's going to be okay. I had Tiamba as well. Like QZZ played extremely well. One of my top 10 players in PMWC. Putting TJB in there as well. I feel like they're already focused in. They already know what they need to do to qualify. So Falcons, TJB, Tiamba. I do think the two Brazilian teams in that group here of Team Liquid and Influence are going to make it, right? It's not just two random Brazilian teams. They're two of the most aggressive and teams in Brazil, and also they've got that background of playing globally so many times for so many of the players on their roster. So because of that, Team Liquid and Influence Rage, I expect to make it that far. And the last one, I think we can agree on 4MV. From how they played in CSA, we're looking good. Around Doc in particular, that would be great. We saw some other players really stepping up in fall and PMSL, so I think they should be able to get through definitely as one of mine. Alex, am vorbit și am explicat chiar că am un pic mai în spate, dar nu mai știu exact. I don't know what went wrong for them at the la last ce Global, minut but sau I așa. have expectations they should be able to make it. Era pe un Miramar, parcă, am explicat un mortal. Who is our top 5? Și acolo explicasem tot, la echipe, toate cele. Alpha 7, pretty obvious pick in my opinion to go for them. 4MV, I think that they took a lot of lessons from PMWC this time around. I have Falcons as my next one. Xavier also is going to be up there. I mentioned it in the previous Dar pe question. scurt, așa ca să-ți faci ție un rezumat, în 3 grupe, cum calculează ăștia aici, sunt 3 grupe a câte 16 echipe, So my picks, I think we have really similar din picks, fiecare right? Alpha 7, grupă să I don't duce need to în explain finală, 4MV, din fiecare grupă de la Xavier, locul 4 Falcons, la all those locul four I don't 11 really need to touch on more than you survival, did, though I will say și this. de acolo să mai pleacă încă o dată. Again, they perform, I think, better than I expected at PMWC. I wonder if they can bring that kind of fire with them. Deci am zis, top 3 din fiecare grupă pleacă în finală, de la top 4 la locul 11 să pleacă în survival. Na, o să fie 24 în survival. Să bate fiecare grupă cu fiecare și o să rămână 16 echipe. Și alea pleacă în nescens. Sau, uite, dacă vrei să înțelegi Alex mai bine, dai la începutul live-ului. Dar nu la live-ul meu, nu la live-ul meu, la live-ul oficial, că eu n-am pornit când a trebuit. We also have that awesome trophy behind us. Hello, PUBG Mobile fans. The 20 group of death by casters and fans. This lineup includes fierce competitive rankings. Trebuie să fie pe aici. Joined by Lord, a 4-time PMGC. Este ce s-au jucat aici? Kira-kira ini PMGC prediction dari kami. Kira-kira seperti itu. Valeu. Bye bye. Bye bye. Oh, ne-au băgat direct în meci acolo. Final time today. Gata! Leona's up to Campo Militar. Are we going to get another carbon copy circle, or are we going to be going somewhere else? Bă, cred că ar trebui să fac și un clip să-l postez, ca să-l pun pe TikTok. Și pe YouTube și pe TikTok, îl pun reel-uri undeva. Towards Campo Militar as my cat attempts to destroy my whole setup, as usual. Să înțeleagă ușor. But yeah, I think for this kind of playing path, it actually is one of the more awkward ones, considering it's so heavy east. Makes some of the crossings over towards the western side of the map kind of difficult. You will have to go a bit of a distance, grab some vehicles on the way. Team Spirit with 2 teams to their south. Xavier and Zeus could be in trouble. Team Spirit, yeah, they're just going to head over to Shumasera, stay out of it. For the time being. DRX. E greu, băi, eu nici nu știu ce să mai vreau, mă, nu știu ce să mai vreau. Looking out for any other hot drops, any other trouble on the Dacă zic, hai cu win-ul sau ceva, hai cu un meci bun sau așa, deja e al 12-lea, așa, ce neabă să zic? Dar să moară prim, încercăm și așa, frate, o dăm și pe partea alta, să vedem dacă poate să moară prim, ia. Ia să vedem, reușesc sau nu reușesc să primim, să sar acum un squad peste ei. Le dea poai direct. A hope here. But to be honest with you, even on true circles, I don't really feel like it gives Team Spirit an advantage too much. So we'll see what they go for during this game. I think we have an interview coming up soon with Mafia Ninja from Hora.
So we'll let you know when. Ia, te duci până la baie, nebunule. I'm excited. You're going to be hearing from the team. I mean, we saw in the VT just before the game. They think this group is called the Group of Death because they're in it. I think they've got to back that up, but right now they're doing okay. They're 9th on the tables overall, 59 points in the mix of it all as well. Currently on the map, they're over towards water treatment, potentially moving further. Ar fi chiar cool să se întâmple asta, nebe, dacă am încercat toate felurile. Exact, încercăm pe psihologie inversă, frate, încercăm și noi. Just a while. Major Pride, near Alpha 7. Oh, că de când aștept unul ăsta rare și we're going to try and swipe away from this one, but Elementrix is there for the backup. A two-fold fight, and he doesn't have a helmet or much armor to play with. Becca able to do a lot of work there. And that is going to be the first point for Major Pride as they add that one onto the tally. But we are îți dai seama câte chestii sunt importante pe la nivelul ăsta. Unul la mână. Să te uiți, uite, cu cine se bate? Se bate Team 5 cu Team 17. Team 5 a dat knock la Team 17, da? L-a și confirmat. Cine? Păi Team 5 era Major Pride-ul, Team 17 Alpha 7. Ok, Alpha 7 a rămas în 3 și Team 17. După aia ajungi la un exemplu. Noi suntem Twisted Mind și ajungem pe de-ala aici și vedem că Team 5 a mai dat încă un knock în Team 17, știi? Bă, hai că sunt 2. Poți să pușezi victory-urile astea. Contează mult toate chestiile astea. Că na, se schimbă tot timpul Team 7 cu numărul ăsta, alea se schimbă tot timpul. Asta se bate cu geamul. Maybe we're gonna jump on over. Okay, we're on board with Horror on the observing feed, which means that it's quite likely we're going over. Here we go! Mafia Ninja. Mafia Ninja, one of the coolest names. I do have to say that out there, man. So far, you guys started off the day in 15th place. You've been able to just crawl your way up the leaderboard, even being able to get your first win as well. What has been the biggest change? So basically the vibes on the team have changed from yesterday. So we were in a bad mood yesterday, but like today the vibes chill. So we had a call yesterday with the owners and they asked how we wanted to end the league stage. So basically the players are giving the answers on the battlefield. Oh, all right. I like that. Well, you know what? Let's continue on talking about that because the ultimate goal, at least for some of these teams and hopefully for your team as well, is being in the top 3. Încerc să-mi dau seama ce zic, dar nu mai am concentrare să te ascult. We just have to be consistent. So yesterday did not go our way, but today we've been like doing well up there. But the last game did not go our way. So hopefully the next game we can like score points and be consistent throughout the whole league stage. Well, hey, you guys have been consistent. O să fie constanți, alea. Ieri nu le-a mers prea bine, dar azi da, dar ultimul meci nu, dar de fapt de penultimul meci nu, dar ăsta ultimul sper să fie bine. They're hoping it's going to go their way, but right now they are in the middle of the pack and need to distinguish themselves. Still with half of their games left to play, as with everybody else in the lobby. Could be treacherous, but this South Circle has pushed DRX away from Puerto Paraíso and pushed them into the hills and along that coastal road. Ce facem, mă, lasă părit aici? Team Spirit as well, breaking down south from Chumasera, and Zeus and DRX could clash here, but Maniac has to send for the water. Adus. Well, straight downwards. I mean, Zeus have climbed magnificently up the tables up to 7th place after what had been a disastrous day 1. Știu, Jeco, dar mai sunt 2 zile, să sperăm că apară în următoarele 2 zile niște meciuri cât de cât decente. Sperăm. It's a good rotate down towards the south side. I think a lot of teams are trying to develop the compounds in position on the south side of the map because that staging can be incredibly useful. And getting a position there early is fantastic, especially if the circle does move down there. It's slightly premature. Zi-mă că ăsta a luat barca aia, cum se numește, mă, hovercraft. Fun. You love to see. DRX. They take a knock, but they get that res on, which means that they can keep themselves alive. A 2-2 split here, and as you say, looking to confirm on these south side compounds. And they've got a lot of control over that south road rotate. So Mirror and Sejong, for instance, who may look to push in from this direction, will have to contest against them. Vampire pushing in from the northeast side, with loops out to their southwest, and Major Pride further in towards Los Leones. Păi știu, Robicule, dar joacă și de foarte mult timp împreună. E altceva la Team Spirit acolo. Sort of enjoy the way Tipul e foarte bun, jucătorii buni. Because a lot of times we try and speculate like what went wrong. Bă, așa ar trebui, sincer, cam așa ar trebui. Dacă ar intra un win la ei. And I do like the Mafia Ninja is just like, yeah,
Da, băi, s-aude urât rău, mă, panorama aia de mașină, mă. You know, we woke Mă rog, up mașină. alongside the bed. Breakfast wasn't great. And what went Băi, down da, from there? grupa, Sometimes clar, it can be just as simple as that. cea mai grea, dar na. That is true. It can be real tough to get Dar Monster back Truck-ul on ăla de ce nu-l las, mă? to the mental game, if anything else, right? Like you just lose that step, and all of a sudden you can't really. Dacă rămân iar în 3, băi, da, să te neva. That is where a strong De coach. ce, mă, că dacă iar îi văd eliminați în top 10, nu, nici nu mai uit la tot meciul, mă jur, nu mai uit la tot give them meciul. that confidence back. It's where they bring them back up to par to make sure Sună, ai they're vedeți treabă. performing at their peak. Fac Because nervi that is mai. what a coach is Așa there for, mergem, ne right? destresăm, Obviously, you dăm do cu need to capul have de that 3 analysis pereți, side ne of things, but revenim. what a coach really shines at is where they keep the team together. They act as the glue between the roster. So definitely something that. Băi, da, toți playerii sunt buni, dar asta e chestia, că eu tot zic de ani și ani de zile chestia asta, că bă, avansează, totul avansează, știi? La un moment dat toți sunt buni. Bă, individual, dacă stăm să o luăm așa, vezi că dau un exemplu, Twisted Mind, e mai bun ca mulți playeri din toate echipele astea. Deci din toate echipele astea e pentru cei mai buni, DORIIN, ca și skill individual. Dar asta e chestia, că la un moment dat, când toți jucătorii joacă bine, trag bine, se mișcă bine, totul vine de, totul ține numai și numai de echipă, de sinergie, de dublaje, de toate cele. Așa pe DORIIN, dacă îl pun la 1v1, îi bate pe toți, și din Major Pride, și din MSJ, și din Spirit, și i-a bătut de atâtea ori, știi? Doar că totul ține de, echipă. Which allows more of those points to be siphoned elsewhere in the lobby. De echipă, de timing-uri, de zone, că asta e chestia cu PUBG-ul, sunt mult mai multe chestii care variază așa. Why not? Just give them another. Nu e ca un joc de la 5v5, ca la Counter, știi? Să țină tot timpul aceleași strategii. Aici să dă zona, n-ai zona, ești pa. And it's those compounds that they confirm too early. They're really paying out now, Black. Yeah, they did. They tried to make the best of a bad situation, which was where they were all the way over towards that eastern edge. Exact, sună, asta am zis. Este nevoie de timing și de tot. From Minestelvalle, so you are. N-ai văzut de atâtea ori. Ultimele, de exemplu, ultimele 2 meciuri. Fight-uri câștigate frumos, bine echipa la third party. Echipa la third party în poziții în care nu prea poți să le mai faci nimic. The middle of this lobby. And fair enough too. I think they realize that there is going to be a. Dacă nu se bat, de ce nu se bat? Dacă se bat, dar de ce se bat? This is one of the places you'd like to confirm a spot over mă, pe cine văd aici, frate, ce face de seara 11? That's most likely where they're going to get the most amount of movement done without it being too impeded. Stai mă că tu ești cu. Nade over to the back doesn't find vampires who are trying to take on this scrap. Da, n-au voie cu skin-uri, n-au voie cu skin-uri cu mașini pe astea. This central set of teams that have taken up residency. Dacă basic. Vampire are looking to just take control and play towards this edge. I mean, we heard the interview earlier with Cele, right? They are willing to play as Vampire, not like the rest of the lot. Take these edge-style gameplay decisions, and sometimes it has panned out for them. So far today, it's been a little bit less impactful than we saw in day 1, but they're still up there. They're still in that conversation on 71 points. Uite push aici, frate. Uite aici push. Going up against RedX, they disengage slightly. BTR though, very much willing to get in. Ce bine a intrat cu prefire, nu s-a oprit deloc, bă, băiatule. Deloc nu s-a oprit, a intrat bine rău, bravo. The opener to DXA. Bă, vedeți că se mișcă binișor Bigitronul. Așa, Constanț. Almost immediately though. Yeah, I mean for BTR to get back up on their feet and salut, actually have to regroup, reset on this one because they took a fair amount of damage, but making this into a 4v3 does make life a lot easier. Au motivele lor de nu mai sar. He's going to have to try. Și a mai rămas numai Lamborghini, care și-a luat o grămadă de damage. Knock, as well as a knock over towards Levi's is horrendous news for DXavier. Ori le vin și ăștia echipa la third party. Down day 2 in that top 3, then this is not the way you want to go about it. Îi văd ceva cu verde și ar trebui Twist să fie undeva pe aici, cred. Și nu-i Lups. Că Lupsus cu ăștia au doar ăsta verde. E greu, o să fie greu și meciul. Opa, fii atent că a dat lor de un knock. Fii atent că a dat lor de un knock. Și cred că l-a dat pe Inco ăla care e mai în spate. In the old bus, Lamborghini gets away. It's not quite a Lamborghini, but we're getting where he needs to go.
in the next circle. Bine să bate acum MSJ-ul cu Zeusul. Opa. Are gonna have to move Zeus out that way as well. -1. As we hop over to Hai să Zeus, vedem nade-uri acum. trying to make their way through. Still. Oh, uite, vezi, a făcut Rita prefire cu UMP-ul. S-a întors asta și a dat un DBS. Damage pouring in. Maniac goes low, and they are looking for the knock. Finally finding one, but the damage is done. In comes Sewu as well. Ia atent că trag și alții după ei. The best end of the fight. In he goes, leaving the last player. MSJ-ul, i-a scos, gata. To fall to the off angle. Dar ce echipă? Vine o echipă la third party. Uite Twisu, care a pierdut un om. Să bate cu Hora. Bravo, bă, Cups, mă. A, de fapt Dorin a dat knock nade-ul. Oh, i-a dat hit. Ce hit frumos i-a dat acolo din săritură. Mă rog, din săritura cu mașina. A, uite, bă. Logic. Că trebuie să mai vină o echipă la third party, nu? Logic. Exact. Not going well for them as a lovely nade is sent in. Go on the back lines on this engagement as well. Twisted Minds. A rămas iar în doi oameni. Da, just get in the way, saying, Dorin, you've got that, dude. I trust you. It's only Inco, right? Come on, just send them back. Send them back to Brazil. They just get booked their ticket home. Uite-l pe Dorin. Vedeți? 3 kill-uri la Dorin frumos. Pam. Tough to make that one work. Coops is bun nade-ul Dorin. Uite-l pe Dorin, bă! Too much there. Dorin stretches out. If he goes down here, he goes down. That's l-are pe ăla în stânga. Are ce să facă. Full squad ăștia. Gives potentially the time he needed to set up his vehicle and move further inwards. Twisted Minds 25 points. This has just not been great. I think that, you know, although they were able to set things up towards the end of PMSL, EMEA, bă, numai așa, mă. They just haven't been able to continue that performance. That's the real difference maker. And I think it's because a fost vreun match în care să nu fie prins. Needs more time in the kitchen. Păi sunt un third party sau? And it's quite important to take note of the fact that they were able to get into PMGC in the first place with this relatively newly formed team. I'm fairly happy with it. I think they should be happy. Mortale, că ai intrat exact atunci și ți-am arătat și meciul la care te uitai atunci, ți-am arătat și un meci. Nu mă și uite, ai văzut tu cu ochii tăi și meciul ăsta. As Max was saying earlier on the desk, it just feels like a lack of that IGL specialist, because we've said it throughout all of EMEA, it is a team made up of high potency fraggers, and in general that's what we've seen them succeed on, but it's just not as coordinated. Uite-l și pe Cups, e lângă Lamborghini acolo, care și ăla e singur el. Hot Juice highlighted as well. I mean, it is cine a venit la third party? Fincu, brazilieni? In their own right, but it's just lacking a little bit of guidance. Dar data trecut au venit MSJ-ul, care n-au nicio treabă. Long-term guidance of Kitsune on board, but Matic. Vezi că le cam pun probleme MSJ-ul la Team Spirit, ești de bun? Situation right now, he's already very low, and MSJ, they are on a tear today, already up into first place, and you can't connect that spray. That's gonna be painful for Nomi. Acum doar sper să mai facă niște puncte. Prizes open this fight a little bit, and there is certainly going to be teams looking over towards this location very shortly who would like a strong position in the circle, and Team Spirit is somewhat forced into this fight now because they need to win it. They need a location to play. This rooftop for Kitsune was so dangerous as well, right? Because as soon as someone crests the high ground behind them, he is just completely exposed, and there it goes. Immediately starts taking damage, has to drop back. Da, mă, să joc pe locul 1 acum, că au 5 kill-uri deja. Circle, BTR, still struggling against them here. Inactive and Satar, this is, I think, one player alive for both of these two rosters. Satar does have a teammate to potentially res if Genfos survive for the rest of this fight, but I think Inactive, yeah, he's just going to confirm that. Grab that point for Inco, rightly so. Rack that one up, but one player alive for each of these two teams. We could just give up the ghost, send away, but Satar somewhat unhappy with the ending of that one. Looks to maybe chase. There's BTR's overall. Chiar mă gândeam că fii atent că le intră un meci așa ca lumea, să băteau cu Hora care, nu erau cei mai puternici în poziția aia acolo. Și în 3 dacă rămâneau era bine, mă. Și în 3 dacă rămâneau era bine. The full elimination bracket, not even towards the top
towards those top 3, but just getting into those survival stages may be a challenge. Loops taking a knock. Marș, mă! Let that slow them down. Intri peste ăla în casă cu nade în mână și tot te bate. Well for Yappy. Unfortunately, there is a trade-off. Wow. Rig from Harame. Looks to go assist his teammate Yappy underneath. Nilzada up top side. Oh, ce moli bun. Serious problems. Gata, i-a bătut, i-a bătut. Nearly connects on that spray. Gets a lot done and in Ce fact moli bun a will take dat. them down entirely. Ce bine a gândit-o. Really nice Molotov there from Nilzada. Dus pe marginea aia frumos, Molotov jos. For Nilzada, it was an awkward situation to be in. The fact they're able to finish them off like that is a real stinger for Harame, bro. In the meantime, Mirren Sejong and Team Da, Spirit, cine știe cum o fi călcat și pe Robs. Both teams accept their fate that they're going to have to deal with one another for the next 5 minutes. DRX does have a strong spot down towards that south side. Yeah, absolutely. I was going to say it's a really strong hold that MSJ and Team Spirit have towards that. Nu-i federal ăla. Ăsta care joacă e federal, este alt. Make it difficult for the teams out in the east with Vampire lining that east side of the circle. I mean, da, au făcut puncte toate. Noi și bro ăștia n-am mai făcut mai deloc. Noi acolo suntem, 2, 3, 4 puncte pe meci maxim. 3v4. We've talked about the overall deși nici alea, că dacă stăm să calculăm 12 meciuri, dacă am fi avut 2 puncte pe meci, erau 24 de puncte. Am alea sunt, știi? Dacă erau 3 puncte, deja ne duceam prea mult. That regard in terms of being able to pick up those eliminations and play more confidently into those matches too. Schweppes picking up a Elim, well, a knock over towards Mafioso. As Alpha 7 still struggles into o să fie bătaie mare și pentru top 11 ăla, ascultați-vă pe mine că o să fie acolo. It is off the back of a couple of big games essentially. In general, those games haven't been. Andrei, doar pe Dorin îl avem în twist, atât. Gurul român. Revine mâine. Băi, trebuie. Oh, loși, cups, e pușat aici, dead, mere. Și-a dat. Da, exploda mașina singur, măcar n-a dat kill-ul. And again, today I feel like they have been a lot stronger than we've seen from them in the past, but they have sort of. Nu joacă PMGC-ul federal, nu, pentru că juca în Twisted Minds Brazil, i-au descalificat, că n-au voie cu 2 echipe cu aceleași. Over on the west as they try to rotate past Major Pride, still competing for that top spot. 5 eliminations for MSJ, 4 for Major Pride, and that puts them dead even, Blank. No, mai degrabă nu în locul lor, că lor de buni. Mai degrabă în locul, să fi fost în locul Robs, știi? Să-ți facă capahala din IGL-ul și să-și vadă Dorin de gameplay. Vedem fragă. Their way through onto those roadsides. Inco moves on through past BTR. Those 2 solos we still have remaining. And Alpha 7 in a rough spot. Oh, i-a scos și pe Alpha 7. More than rougher. Yeah. Greu și pentru ei. Să te întâlnești cu Alpha 7 în Let's 5 Survival, parcă nici așa nu-ți convine. The PMWC title away from Vampire, the 2-time returning. Uite cât de bine să ținem să joc cum e Pride-ul, frate. This Miramar, not today. Capahala s-a lăsat, Octavian s-a lăsat, Dorin joacă în Twisted Minds, Redux joacă în Enigma Galaxy și Exu joacă în Guild Esports. Cel mai scurt rezumat. Major Pride now looking over towards their next target in RSG, who are heavily split up. AZ does take a knock though. Ma oricum, Dorin poate să le facă pe amândouă, că nu e chiar atât. La nivelul la care joacă ei la PMC, nu mai ai GL-ul cum e la noi, să-i zici lui ăla, bă, du-te, tu stai după piatra aia, tu stai acolo, nu. Deci, bă, știi deja, știi ce zone trebuie să iei și așa. Nu... We could get so many points, dude. Just chill. Just chill out, dude. Just wait. Da, Exo joacă în Guild Esports. Echipă care joacă, e singura echipă deja, cum ar veni, calificată la finală. Ca și echipă care, na, organizează. Successful presence out towards the entirety of the south side, which takes up most of this, and the rest of the hillsides out to the northeast are going to be really treacherous for the multiple teams that currently occupy that area. So they don't need to worry so much about that.
and they can control everything else between the two of them. So definitely a top 3 for both of these two teams. It's going to be funny when a squad tries to crash that position and they're met with like 7 guns going their way. They're like, what do you mean? Like, how is there that many guys in there? They're all waiting urât, uite, ești 28 de puncte, ăia au 31. Teams trying to crash that position is going to be more PRSG încă stă în viață, Lux au făcut 47. Strong spot. Calm it down between the both of you. E nasol. It's sort of like this gentleman's agreement. 2 zile nu prea bune. And it's a smart way to play. O echipă invitată? Nu mai este altă echipă invitată. Symbiosis. E singura echipă gen host, știi? Și noi dau un exemplu, dacă s-ar organiza la anul PMGC-ul la noi în România, am avea și noi o echipă, știi? Avea și noi o echipă host. Maybe they went and watched the movie earlier. Joacă fric? Nu, știu. Treba că nu dețin aceste informații. I could do that. Absolutely. I think this definitely makes Major Prize push even harder though. Apropo, și mai apăsat și voi butonul așa de like, băieți. Mai dați și voi un like acolo. Poate face și noi 70 sau 80 deja, ce prea mult, poate. Dar poate face și niște like-uri acolo. 5 elims on the game though, I think I'd be fairly pleased with that if I was Major Prize. Dar Prize. să mai participe, păi, băi, ne-am face noi o echipă în România. Against fair few teams and hold quite a few different angles. They're a team that typically plays on 3 players though. Păi da, mă, frate, că nu o să mai caută, mă, nu se mai caută atât de mult PUBG-ul. Dacă nu mai avem echipe, nu avem ce să mai urmărim, uite, și gândiți-vă în felul următor. Gândiți-vă ca eu și nici eu, nici TDR să nu fi făcut acum live-uri la meciurile astea, știi? Unde oarecum le oferim puțin expose la noi în țară, știi? Le oferim un pic expose. Uite câți oameni care intră și bă, joacă cineva, avem români, face, ce se întâmplă, ce nu știu ce. Câți au fost numai astea 2 zile. Fără să fac în ghilimele vreo leacă de reclamă, să anunț pe vreundeva pe Instagram, să TikTok, să pun clipuri sau ceva. Câți oameni sunt care nu știu de chestiile astea de competitiv, de români care avem cu... Gândiți-vă să nu fi făcut nici niște de rău live. Că din voi vă garantez că din... Uite cât îmi dau acum 70 la mine sau 64 și la TDR 300 cât ar fi. Nu cred că s-ar fi uitat nici 20, vă garantez. Nu cred că s-ar fi uitat 30 de oameni dacă s-ar fi uitat live-ul lor. Oficial. Nici eu nu m-aș fi uitat, mă uitam în reluare, dădeam cu skip și aia era. Înțelegeți? Cam despre asta e vorba. Și noi facem de plăcere și eu și TDR facem de plăcere treaba asta. Au fost turnee mai vechi, acum vreo 2 ani, unde ne chemau ei, știi, să facem. Acum pur și simplu facem de plăcere, nu câștigăm absolut nimic. Că stăm joi, vineri, sâmbătă, duminică, 3 săptămâni la rând sau așa să facem. Nu câștigăm absolut nimic. Dar poate. Da, ajutăm și noi cum putem, ajutăm și noi competitivul ăsta cum putem. Salut, Alex, salut. Păi da, asta zic, să uitau oamenii care jucau competitiv și crede-mă că nici lostule, nici jucătorii de competitiv nu prea să uită mulți și să uită degeaba, nu știu la ce să uite mai exact. Da, acum comentăm, nu mă uit nici eu cum ar fi să mă uit ca și jucător. Pretty on target, and DRX is very happy with the way that fight goes down. Although Hyunbin as well as Kaisei go extremely low, neither actually falls their knees and they can quickly get themselves healed back up and back into the game over on that eastern side, and that means they claim the majority of the eastern edge. So for DRX, this is a game that could absolutely start to pop off for them. Băi, m-am uitat și eu la câteva meciuri, știi? M-am uitat și eu la câteva meciuri, dar... De asta zic, dacă m-aș fi jucat competitiv, dacă m-aș fi jucat competitiv în continuare, băi, da, mă uitam la tot ce însemna competiții, de la MPL la tot. M-aș fi uitat la toate, știi? Că bă, prinzi chestii, uite, ai niște poziții ca lumea, uite cum stau ăștia, 2 acolo, 1 acolo, bă, uite ce bun e dipul ăla să te joci când, știi, înveți multe chestii, deci uitându-te, atât uitându-te. For their trouble. They're still on 3, MSJ on 3 points. Da, m-aș fi uitat dacă mă jucam competitiv așa la alte turnee. Așa mă uit la turneele astea unde avem români și da, oferim și noi susținerea de care, mă rog, pe care putem să o oferim. Cât de cât. What a rough time this is for Team Spirit. They essentially need someone to crash and then they win a consistent fight off the back of that. And it looks like they are pushing up. Fair enough. They need those crates. They need the crates.
And they managed to find Parfum au intrat. immediately finding 2 knocks. Cred că primele 3 sunt toate în 3 oameni. Major Pride și SJ și TS-ul parcă. Blue zone as well. The circle shifts out to the northwest side. Da, fac kill-uri cu o grămadă, mă. Team Spirit and MSJ. Major Pride sweeping through, and they're up to 7 eliminations now. Blank, they are making this one work. You said you wanted to see a game where Major Pride didn't get the circle and made it work. Well, here it may be for you, presented in the last game of the day. It's nice. I think Băi, jocul o să țină, n-are treabă. Sunt două chestii total diferite. Jocul o să țină, mult și bine o să țină. Dar ne referim strict la partea de competitiv. Acolo poate să pingă, mă refer la noi, în țară. Poate să pice treaba competitivul imediat. Oricum, dacă nu-l aveam pe Dorin, pe RedX și pe Exo în alte echipe, nu aveam la ce să ne uităm. Pentru că, uite, eu îi mai vorbeam, nu mai știu cu cine, și cu Ramon sau nu mai știu pe cine întrebasem. Unde se joacă băieții ăștia, uite cum e Big Baby, cum mai era cu Diac și cum mai era nu mai știu ce echipă. Dar unde joacă ei nu sunt live-uri. Deci joacă ei nu sunt live. Sunt live numai în finală și n-au prins finale. Deci la ce să mă uit? Ne-am uitat o dată când a fost Baby la ceva PMNC sau Merețin, ne-am uitat pe el. They need to confirm off the back of that. Is another solo to take him Tot out. pe ăsta din DX, frate, uită pe Lamborghini, care era lângă cup acolo. Damn. Now DRX comes across. I don't think no one knows that there's 2 teams here. That's the best part. Adică nu avem ce altceva să urmărim. În afară de băieții ăștia care au avut bunele idei să se ducă în alte echipe. Does connect, not getting the final blow, but more nades are flying over the top as well as Elementrix spots Lamborghini. So the last player for DX Xavier is dealt with as Major Pride are back up to all 3 of their players, Blank, but they're trapped on the inside. This is dangerous, but they fight through. I'm not doing a horrid job either. I mean, it's going to get tough leaving this building though, as DRX should find that last play. I don't know how he survived there. I think Team Spirit might be able to steal away a couple of those, but it's actually Hyunbin to pick up 1. In comes Hoxie though, his effects already found. Gata, locul 4 pentru Major Pride cu 8 kill-uri. Up for the next, it's Kitsune and Nomi on the inside. The duo for Team Spirit against 3 for MSJ. Hoxie's cleaning these angles away, but the stunner goes out. A big pre-peek there, but not going to work out as Kitsune goes down first. It's all up to Nomi. Still in a 1 versus 3, but it's not going to happen. They are down and out. Team Spirit swept aside. DRX trying to control MSJ. Paging out of it as well, but 2 of their players are down, and MSJ are finding openings left and right. So is in the smoke. Doesn't have any hard cover. Seiwoo on the low ground. Hoxie on the backlines. With the shotgun he's been plenty efficacious, but at range, not so deadly. Seiwoo now the last to stand. It's a 1v2. Can he make it work for the South Koreans for a 3rd time today? Claiming the top spot. It's their big challenge. Seiwoo around the side of the crop duster. So it breaks wide, but it's not going to be this time around. Their brethren from South Korea. It's DRX to take it down. I mean, they had an easy game from that eastern side, and it was very well cleared out. An easy goal after that point. Știu eu că la ruși au o grămadă, frate, dar la ruși și altceva, mă, sunt și mai mulți streameri care fac treaba asta. Pe momentul, mă, uite, când am jucat eu cu cineva, cu 5TH și mi-au zis, bă, descarcă-ți Telegramul, că aici așa se joacă, pe turnee, pe Telegram. Băi, cred că am 100 de servere și acum. Doamne, tot felul, tot streameri și toate astea numai acolo. Și să fac scrim-uri, turnee, chestii, cu grămadă sunt la ruși. Deci la ei acolo chiar să fac pe bune. O grămadă. La noi zim unul care mai organizează un turneu ceva la noi în România. Nici când am vrut eu să fac atunci pe vremuri, nu voia lumea să participe. Dar uite. Bă, nici nu mai are rost să mă mai uit să mai aștept clasamentul final, pentru că știm că sunt tot pe ultimul loc băieții noștri cu vreo 25, 3, 8, 28 de puncte. Așa că rămâne să ne revedem ori mai târziu. Vedem dacă facem un live pe TikTok ceva să ne mai... Așa. Ori mâine la ora 12:30, 1 la cât o începe. Da, știu că rușii au numai turnee. Au turnee zi de zi, frate. Au turnee și bravo lor. Bravo lor. Și uite nivelul de Rusia față de nivelul nostru.
Ăștia sunt în Malezia, Andrei. Acolo se joacă. Kuala Lumpur, așa vă cit. Acum, na. Bă, v-am pupat. Mersi frumos de prezență, mersi frumos de toată activitatea și aici, mersi frumos de like-uri, mersi de tot. Vă mulțumesc și ne revedem mâine, băieți, cu cea de-a 3-a zi. Mai fie chiar și a 4-a zi, duminică. Vedem ce se mai întâmplă. Poate dau și băieții noștri drumul la brațe. Să prindă top 11 acolo, să prindă top 11, că e nevoie de top 11 ăla să se ducă survival și apoi în lesson și apoi direct în finală, dar prin cel. Gata, v-am pupat. Ia, o zi bună în continuare, mă, că e abia 5, mă, eu sunt obișnuit să termin live-urile astea de comentam pe la 12 noaptea. Acum la 5 jumate mi se pare ciudat rău. Gata. V-am pupat, seara bună, băieți. Mă rog, zi bună, chiar.